Și mă! Măruț, mărgăritar, să ceamă frumos, mă, așa, cu vibe de Crăciun, măi. Cum fi de Crăciun, mâncava-și gura, în 2 săptămâni avem Crăciunul, voi vă dați seama? Voi vă dați seama, mă, mâncava-și gura voastră că în 2 săptămâni deja avem Crăciunul. Sfintele sărbători de Crăciun, mâncava-și gura voastră. Cum e, mă? Cum e, mă, ești de buni? Și să plece bitul. Măruț, mărgăritar. Frumos, mă, cu vibe de Crăciun, mă. Că în 2 săptămâni vine Crăciunul, cum spuneam. În 2 săptămâni vine Crăciunul, mâncava-și gura voastră. Vă dați seama că în 2 săptămâni e Crăciunul deja, mă? Băi, sunteți de bun la cap, e nebunie. Cum în 2 săptămâni de aproape Crăciunul? Să mâncăm, să stăm așa la sobițe, la căldurică, mâncăm cozonac, mâncăm de-astea, mai ne cheamă la masă, mai mâncăm așa, până mai stăm, ne mai jucăm. Bă, toată ziua asta e pe relax, ești de bun, n-ai nicio treabă, Crăciunul. Măi, că te-ai agitată, că nu s-a făcut lebărul bine, că nu s-a făcut piftia, nu s-a prins piftia, nu s-a prins maioneza, tu ești relax, ești de bun. Bine că, mamă, când eram băieți în apropiere de Crăciun, mama nu mă lăsa aici de bun nici măcar să ies afară. Trebuia să o ajut la toate nebuniile. Trebuia să o ajut la cozonaci. Bă, mâncava-și goasă. Și nu știu dacă și mamele voastre. Bă, nu știu dacă și mamele voastre. Bă, când făceau cozonac, făceau într-un de la mare, mă, așa, nu știu, într-un lighean de la mare, ești de bun? Într-un lighean de la mare și făcea coca aia. Bă, și când începea să-i dea pum la coca aia, începea să dea așa forță în ea, bă, nu mai puteam să mai țin ăla, ești nebun. Pleca cu tot cu mine, mâncați-și. Bă, nu știu că gen. Și se zic, nu știu că și voi făceați la fel. Gen face coca aia și trebuie să o frământe să alea. Și trebuia să frământe și trebuia să fac așa la el să alea. Bă, mâncava și mă punea pe mine să țină ăla și eu așa făceam cu tot corpul, ești nebun. Făceam așa cu tot corpul, mâncava-și goasă că băga. Băga, mama, aici de bun, îi băga pum la coca aia. Mi-a tras în față, bă. Mamă, ești de bun, dar așa forță? Mamă, ce, mă, mamele noastre uneori sunt gladiatoare, luptătoare, ești de bun, respect, ești de bun, mamă, dădea niște de-alea. Nu puteam să țin, ești de bun, la 12-13 ani mei, nu puteam să țin așa, eu mă gândeam forță. Nu puteam să țin, mâncava-și goasă nimic. Nimic din ceea ce făcea acolo, ești de bun, era bam. Mama, adevărat că știe boxul, ești nebun? Dacă comentam ceva adevărat, la ce nervi avea pe ăla, că nu se făcea bine și că trebuia să-l frământe. Dacă comentam ceva adevărat, că îmi dădea și mie boxul. Nu dădea doar la coca aia. Îmi dădea și mie boxul, ești nebun? Automat, 100%, bă, îmi dădea castala direct. Dar știți cum e, băieți? Astăzi avem cea de-a 3-a zi de marea finală. Practic asta este ultima zi, băieți, de finală Pmgc. Și avem ultimele 6 meciuri. Astăzi vom începe din nou probabil cu Sahoc, 3 Rangel și 2 Miramar care probabil vor fi, cum să zic eu, la intensitate maximă, pentru că clasamentul e destul de apropiat pe această finală de Pmgc și se vede, și practic se vede munca băieților așa, adică se vede că nu doar Alfa s-a pregătit pentru finala asta, avem și VBG-ul acolo, avem și Steu, avem chiar For Medical Vibes, care și ei au jucat bine rău de tot. Dar băieți, nu vă bag eu prea mult în echipe, că o să înțelegeți un pic echipele când o să, dacă n-ați urmărit ieri și alarteri, probabil că o să urmăriți așa un pic și o să vedeți exact care e treaba cu echipele și ce jucători sunt pe acolo și toate astea. Sunt multe echipe șmechere, mai e și Teco acolo care poate, eu zic că sigur 100% în ultima zi o să vină acolo forțe din spate. Și, bă, o să fie astăzi, cel puțin astăzi, o să fie nebuni, o să fie și decernarea de cupă sau nu știu cum se zice, decernarea premiilor frumos. Deci o să fie bombă tot. Nu știu exact ce fac băieții ăștia. Ei se joacă living, mâncava-și glos. Ei joacă living, mă, mâncava-și. Ei joacă living, bro. Salut, Mr. Chiortoș, te pup, Ramone, te pup, frate. Te pup, frate, mamă, deci ieri am stat la coadă, băieți, o oră în frig pentru un chiortoș. Bă, da, a meritat, ești nebun, a fost unul dintre cei mai buni chiortoși pe care am mâncat în ultimii 2-3 ani, așa. Bă, bun rău de tot. Bă, bun rău de tot, mă. Bă, bun, mă.
La mulți ani, poate, mersi frumos tuturor celor care mi-a spus la mulți ani. Într-adevăr, nu știu de unde știi, de unde ați știut, dar chiar e ziua mea astăzi. Habar nu știu de unde. De unde, bine, abonații mai vechi știu că e ziua mea astăzi, așa cu așa. Și probabil că de acolo m-am mai văzut, mă, alea. Vă pup, băieți, vă pup și vă mulțumesc frumos pentru urări. Vă pup pe toți. Ce fac, mă, ăștia aici, mă? Ăștia se bat cu zăpadă, mă. Pe aia zic, ziua ta e fiecare zi. Mersi frumos, Urzica, mersi frumos și pentru membru, bine ai venit în prima lună, frățioru. Zima! N-am înțeles nimic din Livic, ăsta nu l-am urmărit. N-am știut exact ce se întâmplă cu el. E un show match, ceva de genul ăsta. Și sperăm ca după show match ăsta să înceapă un pic meciurile, băieți, că ne-au mâncat un pic. Bine, mă, Rex. Vine Loxi de la Regnum care aici, bun să joace. Păi logic că ăsta câștigă. La mulți ani, vă pup toți, băieți. Vă pup toți, ziua mea e fiecare zi. Așa că vă mulțumesc frumos pentru la mulți anuri. Vă pup dulce. La Nexus o să fie pe primul loc, bă, nu aș vrea chiar să fie pe locul 1, să zic așa. Dar măcar să fie și aici. Nu neapărat să fie chiar pe locul 1, că e mult de muncă până la locul 1. E un pic greu să fii locul 1, dar măcar acolo. La mulți ani, mă, tuturor, vă pup pe toți. Vă pup pe toți, mă. Salut, Sav, salut. Deci, dacă vrei să comentezi cu mine în această zi mirobolantă, poți să spui. Acum, dacă vreau și eu, gen, știi ce zic? Bă, vreau să vă arăt noile mele achiziții, mâncava-și gura voastră. Vreau să vă arăt noile mele achiziții, mâncava-și. Deci sunt atât de mândru de achizițiile mele. Deci... Ia uite-i, mâncați-și. Ia uitați-vă, mâncava-și gura voastră. Părere? Părere de mocasini ăștia? Ma! 30 de ani fac, da, nu 33, bro, 32. Bun, cam așa arată clasamentul, băieți. Alpha 7 regi au fost ieri, au jucat super bine Alpha 7 ieri. Și au reușit cumva cu 14 puncte să se distanțeze de DX. DX care, bă, mâncava-și. Au jucat talent DX-ul ieri, chiar au tras bine rău tot. Uitați-vă la NSR, locul 9, NSR-ul Tecu, locul 10. Loops, locul 12. Angel Pride, locul 11, da. Nu mai putem vorbi, dar sincer, cel puțin pentru echipele care sunt pe locurile, uite, chiar și zice că SUG-ul e cam greu. SUG-ul e un pic cam greu pentru ei să recupereze, dar cred că WPG-ul au șanse. Nu știu, depinde acum și de SUG, au aproape dublu Alpha 7 față de ei, față de locul 8. Eu zice că e un pic cam greu, dar eu cred că în top 6-ul ăsta, între top 6-ul ăsta se va decide cine câștigă. Cine câștigă marele premiu de $521.000 pentru locul 1 al turneului Pmgc 2023, băieți. Deci, practic, eu oricum cred că între Alpha 7, Ste și DX. Astea zic că o să fie top 3 astăzi. Acum, nu pot să zic nimic, că și Medical Boys au jucat bine ieri, și PPG-ul mai mișcă, IHC-ul mișcă foarte bine. Uitați-vă, au 96 de puncte cu doar 21 de placement. Adică, băieți, ăștia fac kill-uri multe, au 75 de kill-uri mult mai multe decât Alpha 7. Acum, știi cum e. Știți cum e, băieți? E un pic cam așa, dar eu zic că favorita pentru mine, băieți, de ieri, pe care am ales-o pentru PMGC-ul ăsta, este Alpha 7 și chiar îmi doresc, chiar îmi doresc ca Alpha 7 să câștige un pic PMGC-ul ăsta, pentru că, practic, și anul trecut au fost pe locul 3, ar merge, și în Brazilia. Au fost 2 ani la rând în China, acolo, la Nova. Apoi, anul trecut a fost la SUG în Turcia. Și pe partea asta, pe stânga aici, la America de Sud, ar fi Caterinca să fie un titlu, sincer. Chiar ar fi bine rău de tot. Uitați-vă cât de bine s-au mișcat de X-ul. Uitați-vă cât de bine au jucat ieri față de prima zi, băieți. Deci uitați-vă că de pe locul 8 au reușit să ajungă pe locul 2 de X-ul, cu chiar mari șanse să ajungă pe locul 1, dar și-au bătut jocul un pic pe sfârșit un pic de zi ieri. IHC-ul și e bine.
Îmi plac brazilienii au arfe? Bă, vezi că Alpha 7 nu sunt chiar așa, ești nebun. Vezi că Alpha 7 nu sunt chiar așa. Da, bă, bun de X-ul, bun de X-ul, pistoane, bun de X-ul, bun de X-ul. Nu-mi plac mie așa mult de X-uri, legit, nu sunt preferații mei, dar sunt buni, sunt buni. Lamborghini chiar e bun, e bun. E bun, fraierul. Dar să vedem băieți acum, că o să avem, adică cam toate echipele o să tragă mult. SUG-ul cred că chiar nu mai are șanse. Cu 61 de puncte, chiar nu cred că mai poate să aibă vreo șansă la titlu. Sincer, nu cred că poate să-și mențină titlul SUG-ul. Sunt prea multe puncte de recuperat, sunt undeva la 50 ceva de puncte, ești de bun. O zic că Alpha se va plăti la TS pentru zone. Cum mă să plătească? Dar ce mă... Bă, da, știți cum e asta, băieți, cu plătitul, cu astea? Bă, frate, Alpha 7, dacă ne uităm un pic pe Pmgc 2023, mâncava-și gura voastră. De fapt, nu, pe Pmgc 2022, o să vedeți că Alpha 7 au fost locul 3, mă, mâncava-și gura voastră la ăsta. Au fost locul 3, a luat și vreo 200.000 anul trecut. Era clar că anul ăsta o să tragă mult mai tare și s-a văzut un pic că Alpha 7 are chef. Cel puțin s-a văzut din prima zi că are chef. Și n-au plătit pentru zone slowly. Pentru că în prima zi Alpha 7 n-au avut atât de multe zone bune. Gen, n-au avut, ești nebun, nu mi s-a părut. Ieri da, ieri chiar au avut noroc de zone și au păcălit foarte mult placement ieri. Dar astăzi nu mi s-a... astăzi, acum 2 zile, în prima zi, nu mi s-a părut că au avut atât de multe zone. Legit. Chiar nu mi s-a părut că au fost... But before that one, it was some of the best display of terrain knowledge from Xavier that they put in full display. They know which fights make sense, and they can, even when they're not playing center, they were playing edge a lot of the time back in the league stage, and they can easily pivot between these two kind of approaches, which makes them such an issue for these teams that still reach the late game. You know, bă, chiar m-aș dori, sincer, Alpha 7, nu că... Parcă sunt prea mulți, mă, parcă sunt prea mulți asiatici, ești nebun? Parcă sunt foarte mulți asiatici, băieți. Că mai știu să vorbesc dacă e astăzi, mâncava-și că... Mă încurc din 3 în 3 cuvinte. Ați văzut și voi cum arată clasamentul. Mongoli. Zicea că e HD și în la ce s-a s-au calificat. Bă, frate, sunt agresiv rău de tot băieții ăia. Chiar dau drumul rău de tot la brațe. Unde e clasamentul? Adică uitați-vă și voi, băieți. DX, ce sunt? Mamă, nu știu exact. Nu prea știu steagurile, mâncava și. Dar uitați-vă și voi. Mongoli, chinezi. Aoleu, ce steaguri, nu știu. Turci, coreeni, chinezi. Sunt marocani. Marocani! Nu e mă marocani, ce aveți, sunteți nebuni? Nu e mă marocani, e... Cred că e... Vietnam, chat? Da, e Vietnam, băieți, e Vietnam. Da, Vietnam. Mamă, deci full asiatici sunteți nebuni. Full asiatici nebuni. Și, na, uite cum arată. Doar Turcia, SG-ul și Alpha 7 ce pe partea asta. Atât. În rest, respect. Și Face Thailanda, așa, Mauritius, alea, Thailanda, alea, nebunile alea. Și HT-ul e top 3 fără niciun win, adevărat. Și asta e adevărat. Să TEDEREU pe TikTok. Că ai câștigat cooler-ul, nu? Scrie acolo, Ruben, de toate datele, cu nume complet, adresă completă, cu cod poștal, număr de telefon, să-ți emitem cooler-ul, frățiorul. Da, sincer, era ceva bine rău de tot dacă era și România, sincer. Chiar da. Da, dacă era și România, chiar era frumos, ești nebun. Era ceva frumos. Au 22 de puncte de prismă și 75 de kill-uri, băieți. Ne stăm pe Discord? Ia. Salut, frate. Bună seara. Salut, frate, salut. La mulți ani, TEDEREU. La mulți ani, mersi, frate. Eu zic să intri pe fermă, să-mi dai timpul rege să colectez soia. Bă, poți să dai și tu, mă, că frate mi-a dat, mă, ești prost? De pe 78, cifrele. Ia să zic, 78.
Nu merge. Păi conectează ca admin. Da, unde mă conectez ca admin? Pe fermă, mă, ia să întreb. Păi unde ai zis tu acolo în ferma aia cu mulețe aia, zice concediază în funcție de manager sau... Sau la aia de mai jos un pic, ferma aia de mai jos. Păi nu mai ai, aia de jos e. Sau aia de sus, una dintre alea două, mă, care are ferma aia așa. Iconul ăla. Nu pot, nu, la una părăsește ferma și altă părăsește ferma din funcție de manager și dezactivează sunetul, atât. Dacă se chinuie puțin românii ăștia au șanse să intre pe Pmgc. Nu e mă chiar așa, nu e chiar așa, nu e chiar așa, băieți. Gândiți-vă câte multe echipe sunt. Stai așa, cred că am găsit, stai așa să vedem. E greu să fii în top 16. E greu să fii în top 16 mondial, da. Poți să o zi pe live? Nu. TEDEREU șmecher. A, sau așa, da. Cred că m-am trezit târziu azi, dar aparent e ok. E ok, frate, că meciurile începe la vreo 2:30, se termină la 9 seara, băieți. A, sunt super bune agelii. Super bune agelii, băieți. Super bun capitanii, super bun jucătorii. 30, 60 cât. Bă, ăsta iar se flexează, bă, Mitică, ăsta nu mai scoate LV-urile alea din picioare, băi, frate. Bă, maxim 360, bucurie, dă-i forț. Oare cât să-i dau până văd că crește, se face galbene, nu? Soia asta. Da, da, vezi dacă mai trebuie o dată fertilizată. E 100%, frate. Dă-i, frate, galbenă atunci, dă-i până la galbenă. 39 de la TEDEREU. Păi la eu că s-a intrat Nexus, Johnny. La eu că s-a jucat, bro, dar n-am mai reușit de acolo încoace, da. Adică tot e treaba sub control. Unii au dispărut 300.000, dar e ok. Păi cred că și-a luat Coco tractor electric. Da, deci noi ca să vă spunem așa, chat. Noi, pe fermă, suntem fermieri moderni. Ne luăm tractoare pe electric, ne luăm motosifuitor pe electric. Da, bro, și-a luat și platformă, bro, și tractor electric. Ești nebun? Ce a făcut poze și eu un pic la tractorul ăsta, să vă știu cum arată. E palar hammer. Ia fă și eu o poză, ți-mi și pe WhatsApp să văd și eu. Ia uite-l pe ăla, ia uite-l pe ăla din, mi se pare că e din WPG sau din DX, nu mai știu din ce echipă e. Bucurie plugul, ba. Ia că ninge, bro, mâini ninge, asta e ok? Da, frate, lasă să ningă, frate. Mamă, ce-i pușcăria asta de electric, mă? Bă, ce-i pușcăria asta de tractor electric, mă? Ce e, mă, pușcăria asta, mă? Să fii top 16, să nu fii îngrijit ca om așa? Cine, frate, nu e îngrijit ca om dintre toți ăștia de aici? Cine nu e îngrijit, frate? Din toți ăștia, că sunt... Știi, Kazan ne strică pe bunici, știi de jucărie. Ce păra un cap junglă? Păi stai, mă, Sorine, mă, că nu toți oamenii nu pe toți oamenii interesează, bro, cum arată. Plus că ăștia se antrenează, joacă ăștia 12 ore pe zi, ești bun. Da, da, ăștia nu vă mă luați după aparențe, mă, băieți, mă. Nu vă mă luați după aparențe, că noi românii ne gândim așa la cum arătăm, să ne facem bărbița la linie, să ne facem mustața. Ăștia din alte țări nu au de-astea, bro, ca noi. Indienii sunt neîntreținuți, să vezi cum arată așa cinangele, cum se îmbracă și așa. Deci că nu dai 2 lei pe ei. Da. Și poate au milioane în cont, ești nebun. Folosesc mănuși și pe nu toți dintre ei am văzut. Am văzut că Alpha 7 nu folosește. Păi n-au aflat toți de TEDEREU.ro și de-aia. Sau așa, n-au găsit toți mănușile noastre de pe TEDEREU.ro. Cele mai bune mănuși, băieți, din lume. Unii n-au avut VPN ca să intri pe Europa. Bă, și pe lângă asta că Alpha 7, faptul că au mănuși, sunt și cei mai buni. Trebuie să vină să-mi vină slug, adică să vin să-mi ajute aici. Ca să nu se poartă fade-ul. Asta zic că nu e neapărat, adică nu vă gândiți neapărat de... Uite copiii. Copiii românilor. Bă, de turcoaicele. Ia uite-le, piradele au 13 ani. De ce nu lasă urmă tractorul? De zăpadă. La grafice, la maxim. Băi, nu. Degeaba te zici cum arată că e câștigă $1000. Asta zic și eu, frate. Asta zic și eu, frate. Ești de bun. Cred că nici nu interesează pe ei cum arată. Bagă asta și se în buzunar.
Vai, bro, dar ce plouă. Cu mâine plece acasă, mă, la ce oră? Mâine dimineață. Ah. 7 plec. Uitați-vă ce puncte au Alpha 7 pe lângă toate echipele pe Sanhok. 21 mâncava și... Revo regele și Carino regele. Băieți, este un singur Sanhok pe zi. Și ieri au luat win, alaltăieri au luat win. Deci au 2 din 2 winuri pe Sanhok. Alpha 7. Că n-au fost Nexus, dacă era... Alpha 7 cine e IGL? Cred că e mafios, o cred. Dacă cum joacă. Băi, da, ai văzut că aia, GG-ul nu-l mai iau pe... Cine era? Kitsune? Kitsune, da. Nu-l mai iau pe Kitsune GG-ul? Nu. Ciudat. Carilio e IGL-ul la Alpha 7? E greu să fii și Fragger și IGL, bro. De asta probabil, de asta joacă bine așa bine Revo. Care are loc de Carilio. 300 de persoane și au 170 de like-uri, vă mulțumesc frumos, băieți, 175 de like-uri, mă! Haide, mă, cu like-urile, mă! Da, toți joacă cu același model de telefon pentru că e sponsorul turneului. Și de asta joacă toți cu același telefon. Mamă, au un pic de avans, băieți. În ultima zi. Da, au 14 puncte avans față de DX. Dar oricum DX-ul a recuperat ieri de pe locul 8 până pe locul 2. Vedeți-eule. Da, au făcut 65 de puncte ieri, nu? Nu, mai multe, cred că vreo 80 au făcut ieri. Multe, au făcut mai multe, mă. Vezi că am mai cules o lădiță asta de albine. Bun. Mamă, dar trebuie să ocupe cineva rău de asta într-una fac albinele astea aici. Păi da, păi da, dacă dai timpul, s-a terminat. Sluga mea s-a dus la cafea, încă nu vine să mă ajute. Care slugă? Savi, sluga ta? Auzi. Și eu sper să nu se împrăsească asta Alpha 7. Chiar mi-aș dori să nu se împrăsească, bro. Adică sunt buni și de X-ul. Nu-i mai urât de tare pe cum îi uram în prima zi, dar... sunt buni și ei, mi-am dat seama de fapt că sunt buni și ei și joacă pe merit. Și au rezultatele astea pe merit. Dar parcă mai mi-aș dori pentru Alpha 7, nu știu, e mai la sufletul meu un pic Brazilia. Da, vreau la fel. Mi-ar plăcea. Oricum, nu știu, mie mi se pare foarte ciudat, băieți, că ei joacă... cum să zic eu... Mamă, uite unde sunt ei. Joacă un Sanhok, 3 Rangeri și 2 Miramar, una după alta. Așa, gen, nu știu. 3 Rangeri, unul după altul. Păi, frate. Așa mai joc și eu, când văd că nu intră pe Rangel, mă mut pe weekend. Da. Cred că pot discuta cu tine despre ceva aici pe chat. Sau e ceva mai personal? Dacă e ceva mai personal, scrie pe Instagram sau pe Discord. Pe tot MP-ul vreau să orice? Nu mai are. Matematic nu cred că mai are nicio șansă MP-ul trebuie să recupereze. În momentul ăsta 64 de puncte. N-au făcut 64 în 2 zile. N-au cum să facă 64 acum în ideea în care Alpha 7 și DX și HC și toate echipele alea din fața lor să nu facă niciun punct. N-ai cum. Trebuie să facă astăzi. Dacă au toate 3 meciuri sabe sau toate 4, chiar sau toate 6 de fapt, că și VBG-ul au șanse. E aproape imposibil din punctul meu de vedere pentru MG Price să câștige. Nu, trebuie să facă 100 de puncte, bro. Chiar că nici 100 de puncte poate nu le garantează. Nu, e mult, e mult rău de tot. Da, dați-vă și voi la moderatorii ăștia. Na, moderatori, exemplu, bro, fără membru. Nu mai schimbat Alexa. Poate văd, bro. Poate văd, așa, dacă e mai de mult mesajul e că a trecut prin altele. S-au băgat altele în față dacă mi-a trimis băieții mesaj. Da, da, 6-8-ul cam jelică. Cam jelică 6-8-ul, 41 de puncte, nu mă așteptam. La You Do Aliens, sincer, mă așteptam.
și la MRPX. Nu, sunt chiar așa. Tu de pe ce farming ai server pe 22, bro? Ne vezi că se-a bătaia Alfa. IHC-ul, grenadă bună. Nu chiar atât de forță cei drept grenadă, dar mai aruncă una, dar a plecat deja Revo acolo. La audit. Na, se repliază bine, mă. Mamă! Mai bagă un smoke Revo acolo, ce mai probabil. Oricum, sunt splituit bine ăștia de Alfa 7. Da, da, ai văzut cât de ușor a dat revive-ul și pe urmă, gata. Ținuți bine, fa. Dar nu pot fi pușați. Nici ea drapiază, nici... Nu pot fi, că îi ține ăștia bine rău de tot. Sena și Carilio. Ce bine a dat Revo acolo revive-ul, bă, bravo, bă, Revo, bă, s-a mișcat foarte repede cu revive-ul, Revo. S-a mișcat bine rău de tot pe revive. Bă, dar e greu, mă, cu stevuitorul ăsta, mă, ce mă desperă, mă. Oh, a dat Revo, nu acolo pe Godless. E posibil să acum... A, da, e aproape. Da, pușează. Cred că e posibil să pușeze Alpha 7 acum, da? Da, Sena și Carilio acolo cu Mirado, peste, Gadre și Alex. Și Alex a mișcat repede acolo cu... Mamă, cât te-a tras! Mamă, două nocuri acolo pentru Alpha 7. Cât a putut să tragă cu DBS-ul, într-adevăr. Și mafiosul cu Revo, cred că trebuie să retragă acolo mafiosul cu Revo. Nu știu dacă mai poate să facă ceva în situația asta. Un pic agitat Revo acolo. Îl are pe la knock. No, trebuie să se retragă, n-au ce face. Dar atenție mare că a mai rămas cineva acolo. Demo a rămas de la IHC. Care poate să-i agațe. L-a auzit, da, și ce face? Uite ce face mafiosul. Stă și pierde timpul. Și Demo o să aibă timp să-i țină acolo. Oh, a dat și pe Revonoc. O să-i țină și... Și vin toți băieții după el. Nu? N-a avut nici măcar timp să dea finish acolo. 4 kill-uri pentru IHC, băieți. În situația în care Alpha 7 e pe primul loc, i-au eliminat și sunt încă în full squad IHC-ul. Mama, asta e problemă rău. Pua! Un pic bubă, bă. La un punct de locul 2 IHC-ul. Da. La un punct de locul 2. Au potențial meciul ăsta, au intrat cu motivație. Dacă fac win, se pot apropia de locul 1 sau chiar să-l ia. Da, cred că chiar îl iau dacă mai fac kill-uri și încă 10 puncte. 10 puncte pe win. Acum în momentul ăsta IHC au 100. Da. Win încă 10 puncte, 110 plus kill-uri ce mai fac. E posibil să chiar să-și depășească, ești nebun? Da. Acum să vedem. Mamă, dar ce bine, ce început de zi pentru IHC, frate! Au scos și fix adversarii lor. Da, pe îți dai seama că cred că targeta s-a dus. Îți dai seama. Ce tactică bună IHC-ul, bă. Nu știu, mi s-a părut acolo că mafiosul cu Revo trebuia să plece de mult, bro. Da. Nu mai trebuia, bro, trebuia să pleci. Trebuia să pleci, nu mai aveai șanse. Da, cum i-am văzut pe Sena și Carilio knock, gata, frățiorul meu, dă-i fugă, plecat, frățiorul. IHC aveau și mașină. Și fix care crezi? Mirado-ul băieților din Alpha 7. Mamă, ce început, bă, ce început de ultimă zi. Ce început de mare finală, ești de mult că Alpha 7 să moară cu 0 puncte în primul meci. Ferească. Acum are major prize. Bă, da. Uite-l pe topul ăsta, ce de-astea face, ce nebunii. Dacă își ca S12K... Nu, trebuia să tragă cu areu, frate, acolo. Nu știu sincer, cine a tras acolo? Sena parcă era sau Carilio? Cu DBS-ul ăla în ușă. Cred că Sena era parcă.
Da, cred că era Sena. Trebuia să tragă un careu, frate. Sau să dea un moli ceva. A grăbit cu DPS-ul ăla, nu știu. Dacă am grăbit un pic. Da, DPS-ul a distrus totul. Uite, vezi, DPS-ul nu e bun întotdeauna. Uite, DPS-ul aici n-avea ce să caute. Era mult mai bun un MP pentru situația aia. Dar, na, sunt situații și situații. Mamă. 3 cu 60 de puncte. Iște, cu după aia, uite să fac. Nu te mai ai nevoie de puiuți? Bă! Nu, Carilio. Ia să intrăm un pic pe PUBG să vedem care ești tu. Hai mă, lasă-le că n-avea unde mă să tragă, mă, era ușă și ăla era după ușă. Carilio. Amândoi au tras de DPS. Carilio a tras. Carilio era în poartă acolo? Mamă, slab, a tras, da. Carilio de obicei nu joacă mini 14 ca să zic că a doua armă o avea mini 14 și nu putea să tragă în apropiere. Cred că avea vreun M4 sau vreun QBS ceva. Vezi, pentru moment totul e liniștit. Avem 44.000 de pui versus 15.000. Da, o să vedem mâine. O să vedem mâine seara pe live. O să fie cea mai mare bătălie cu asta la popularitate. Pentru moment avem bine 44.000. Stăm bine. Da, Mafiosul joacă mini mereu, am văzut, da. Chiar și pe ăsta hockey bun mini 14-le. Te pui pe munte acolo, uite cum sărea mereu... Dar e mini pe Sanhoc? Nu e? Cred că e, mă. E QB-ul ăla. E QB-ul, da. Nu știu, Tigur, acum poate tot te băgași. Nu, e QB-ul. Da. Dar vezi că și QB-ul ăla e bun rău. Da, s-ar trage mai repede. Opa! Apare și HC-ul, au probleme aici cu NSR-ul. Bă, ce se întâmplă, mă? Cred că pentru Major Pride. Da, mă, totul se întâmplă pentru Major Pride. Uitați-vă și voi, și HC-ul și-au acum bătaie din nou de la NSR, care e full squad și rămân și ei full squad. Ce soartă au Alpha 7. Dar atenție mare, încă e Steu, încă e 4MV-ul, încă e de X în viață. Mai sunt încă 3 echipe. E bine, mersi frumos pentru membru, bine venit! E și mini? Nu cred că e și mini, cred că e doar QB-ul, mă. Mâine e turneu, da băi, mâine este turneu. Mâine e turneu de 2, mâine îl începem. Mâine prima zi, marți la Ascensul și joi e finala. S-a schimbat, atenție mare să intrați pe Discord, pentru că am schimbat finala, nu mai avem miercuri, o vom avea joi, pentru că miercuri nu o să pot să fac live. De fapt, da, și VBG-ul e acolo, așa e, da, stai că e și VBG-ul, care au 89 de puncte totuși, da. Deci sunt încă 4 echipe care luptă pentru titlu. La 9 ro, da, undeva la 8 jumătate, 9 ro, ceva de genul ăsta. Cred că probabil, chiar dacă încep live-ul pe la 8 jumătate, probabil că meciurile vor începe la 9 fix. Deci e GG. Te pup, Hazard, mersi mult de tot. De turneu organizăm un turneu de 2, bro. Locul 1, 2 Pagani, locul 2 orice produse pe tedereu.ro și locul 3, 3600 de UC-uri, 1800 de fiecare. Stâlbaș de cuc, tractorașul ăsta electric. Cred că e de la mic, mă, cred că e de la tractoare mici ăla. Ia stai că i-a pus și greutate pe față, Coco. Hai. Cumva. Păi da. Au nevoie de DPS-ul ăla. Jumătate din playerii joacă DPS, băieți. E bun DPS-ul, n-ai ce să faci. E bun DPS-ul. Nu cred că ajunge, lasă-le, nu te baza. E foarte bun DPS-ul, mă, n-ai ce să faci. E bun DPS, depinde, tu ai 2 viață cu DPS-ul, vine unul care e full viață în 4 mână sau cu UMP-ul și tu îi dai o castană de DPS și moare. Asta e puterea DPS-ului. Că oricând poți să mori adversarul. Trebuie să știi să tragi și cu el, logic. Dar e bun rău de tot, dă foarte mult damage, trebuie nerfuit neapărat. Cred că joc un pic. E prea OP. Over on the east side, they've taken the knock onto Rocky, but they've got the smoke cover there that's just about to fade. Now they've got the rocks to cover them off. They'll try and stay as 4. As Udo Alliance have got a cheeky little angle, and Weibo Gaming down to the south side of them as well.
going to slow them up on their approach to the west, because the circle has gone all the way north blank. It's only encircling loops and Nongshim Red Mamă, Bulls. ăștia din MR pe X au puncte cât au făcut T într-un singur meci. Da, să mor. Când au avut atunci cu atât de. Da. Bă, și Persia și-au jucat decent ieri. Au mai mișcat un pic, a fost chiar și win-ul ăla, dar cam atâta, mâncați-și. Eu mă așteptam să rupă. Eu nu mă așteptam. Eu, pentru că îmi place mie de 2 de... Da, probabil, da. Atât de... N-ai 12K-ul ăsta de la Ioru, mă. După cele mai slabe două echipe. Între ele. Lup 5 kill-uri! Când le-ați făcut, mă, băieți, mă? Când au făcut lup 5 kill-uri? Da, e că te-ai băgat din nou în drop de best-ul, efectiv. Când era în drop de best-ul, nu juca nimeni, bro. Nu lua nimeni, băi. Și acum când nu mai e în drop, joacă toată lumea cu el. Când dădeai player și vedea de best, îl jurai de... East, cât de bine așa e, cred că e MVP-ul zilei, East. Wow, 97! Mamă, ce tras! Că a fost cel mai bun jucător de ieri, East-ul. Cred că 4-1 v-au recuperat cel mai mult. Da, dacă o să fie PMSL, da, o să face și Nexus, da. Au deja invite, că au fost în top 12. Flush is coming through, and it looks like Stalwart are a little bit more cohesive in their position. Again, up north, you have to move. Xavier starting to extend there, and they could third party this engagement between Stalwart and S2G. Stalwart still with all 4 players alive. S2G down to 2 firm, and there's another knock sent over to Hamzy G. Kelsey trying to keep things together. Mamă, SUG-ul cu un singur om în viață și unul knock. Nu mai e nici ăla. Mamă, nu mai e nici ăla. 0 puncte pentru SUG, bă! Și Steu au murit! Sau nu? Nu, au 5 kill-uri, pardon, n-au murit. Steu au murit. Celălalt nu știu. Și SZ-ul, da. DX cu T. E ceva, bătaia. Ia să vedem, Steu, 6 kill-uri au Steu acolo. Icy knock. Teams surrounding them, as opposed to playing the main game, which is getting in the circle and being Vende X-ul. Că se bate X-ul cu Steu, bă. O, WPG-ul. Și e doar 4 puncte. Cam random meciul ăsta. Da, un pic random, pe bune. Has to hop back into the vehicle as action is very low as well as Icy. And they move on forwards, trying to keep themselves together. I think there is a knock on side for Stalwart as they try and make their way into the lumberyard. De exemplu, n-am văzut pe niciunul pe clasic joace cu DBS. Hai că nu găsești pe clasic DBS dacă e. Hai că nu joacă lumea DBS pe clasic dacă e. Hai că se trebuie și foarte multă școală să joci DBS, ești nebun? De câte ori m-am pus te pup. Bă, dar cum vând asta, că nu știu. Ce să vinzi, mă, omule, mă? Mierea, bro. Păi uite unde se vinde mierea. Am ajuns aici și nu știu cum să dau jos de pe platforma asta. Păi dai cu motosivuitorul, frate. Trebuie să fii școală aici? Logic! Ca să pui paletul unde vinzi, ești prost? Aba nu, pune remorca pe aia și du-te pe urmă la ușa aia și dă sel. Ca la lemn, cum făceam noi, cum am făcut noi la lemn. Trebuie dacă merge așa, dacă nu trebuie să iei și motosivuitorul. Alo? E cineva aici? E deschis? Alo? Da, și uite-te unde se vinde mai bine, adevărat. E numai într-un loc se vinde. Da, DX stau bine rău. A murit și Steu acum, nu mai oprește nimic pe DX. Da. Au 106 puncte la 9 puncte în momentul ăsta față de Alpha 7. Au și poziție în zonă. Da. Dar e închis aici, nu e nimeni acasă. Nu e nimeni? N-am unde să-i dau. Sună, n-are număr pe ușă acolo.
Bă, ați văzut că DBS-ul e și mai random așa un pic, că ați văzut și voi, până nici Harilio nu putea să tragă cu el, ești nebun acolo. Depinde, să ai și avantaje cu DBS-ul, nu-i chiar așa. Mulțumesc frumos pentru 226 de like-uri. Dacă mai sunt oameni acolo care n-au dat pe butonaj de like, păcăliți like-ul, băi, să facem 300, bă! Să vedeți cum crește numărul ăsta dacă dați fiecare pe like. Vedeți cum crește numărul ăsta pe la 300, rapidissimo, așa. Am făcut 7000 din 4000 de litri de ale de miere. Că dacă e 1000 și ceva, ești nebun, 1800 cât o fi. Stai că spunem acum cât era. 1738. Da, pe aia e. Da, frate, mă duc înapoi. Așa. Tractoraș electric. Vezi că... Au zonă bună de X, bă, ce zonă bună le-a dat! Fingers and palms thoroughly burned by the rope Ah. he was hanging to. Cred că e win de X chat. But you know what? Loops a little bit further, making up for past woes in earlier games. No. Xavier attempting to go from hard cover to hard cover. Difficult though from the position they're currently in. They're able to get at least 2 players down here. N-au smoke-uri, mă. They make a send for Lumber. Quickly ripped to pieces. Acum nu o să aibă treabă cu Yudu Aliens, frate. Mă, dar ăștia-și bagi joc Yudu Aliens, ăștia, bă, sunt carne de tună ăștia, mă. Bă, ce fac ăștia, bă, frate? Respect. Ce fac, mă, de X-ul? Lasă pe aia acolo în spate. There's a chance now, but Nongshim Red Force down to 3, but no flush came through. And they're up to the building now. And Levi's got 2v4, da, i-a lăsat pe aia în spate, bă, nu le-a mai dat Levi, vorbă. The blue will push in Nongshim Red Force. Nu cred că mai poate să câștige DX-ul, sincer, acum. Dar totuși locul 2. Ia vezi. Opa, Lambo. Ia de base, hai să vedem dacă Lamborghini joacă bine de base. Oh, îl prinde pe Levis, rău. Nu are ce să facă. Așa bine sporta rău de tot. Locul 2 pentru DX, deși cred că cu punctele astea sunt cam acolo. Dar câte kill-uri au avut de X? Un kill. Cine, mă? 2X? Cred că eram în spate, eram cu 5 minute în spate. Ce ai, mă, frate, mă? Au avut, cred că vreo 6-7 kill-uri au avut. 6 au. 6, 12 puncte. Și avea 101, la 3 puncte. Prea ok, fetele astea sunt cam așa emoționate. Dacă eram acolo și punea camera pe mine, eram... Te făcea baia lui Speed. Bă. Getting in late to that match blank. That's going to be great for their chase for the top spots. Towards the top of the tables. Remember, they are one of the few teams. Sorry? That frightened you? Yeah, a little bit. Me too, bro. Bucureu, ai reușit, mă, la fermă. A little bit there by the... Ce să reușesc, bro? Apicultor, te-ai pus costumul de apicultor, prostule, că te mănâncă albinele. It's a nice win for Nongshim Da. Red Force, so either way. Zi, mă! A lot of those top teams still Da, bro. really Dar need nu, to e să nu win. mergi pe They pilot got automat. point E hill să nu after să-l going încarce. out as early Miere, ore. as they did. Nu, mă! Opens things up. It is Nu merge. a massive battle towards Da, the top sport side așa, of the kill-uri singur. lobby. E pe mine mă întreb, băi, FBI-ule. Pe mine mă întreb, bro. No major moves, but as I Vedeți said, pe niște căști getting in late. gaming wireless? Bă, depinde, că s-ar putea, uite, de exemplu, astea le-am încercat pe telefon și n-au delay. Top of the table. N-au delay pe Bluetooth. E galben așa cu verde, o să mai las un pic asta. Everybody still Soia asta sau? looking for something, looking for anything really. Cum adică să mă mai lași? And what a way to Să kick opresc? things off to deny all of them. Bă, e galbenă sau verde? E și. Come with a chicken dinner early in the day. The last day of these grand finals. SUG doing Cum e something și? weird, though. I'm not sure I Păi are completely și agree verde și with, galben. which is this case of
Pe când e full galbenă. Sacrificing Stai position că să mai pot să mai las. elimination points. I think you can see the difference between them and Stalwart quite Da, clearly. trebuie să in mai the las, sense că that n-are. Nu e n-au galbenă, șanse. frate, full gen. Cred că durează vreo 3-4 luni, mă, să se which facă. allows them to win that fight against S2G in the end, whereas S2G is just so focused on E taking uscată? shots. Nu e, mă. Nu e uscată. Trebuie făcută la galben, e făcută. Uscat e el, uscat e Lazar. Right now does look good. Da, They sau have așa. good players on the team. Mă, de ce vorbește de uscat? Da, da, da. Maybe just a little bit. It wasn't enough to give them the power to win this one out. Nongshim Red Force hold the center of the circle. Cam puține grade aruncate meciul ăsta. E mișto arena, e mișto rău de tot arena. This might have been exactly what Nongshim Red Force and South Korea needed to get themselves in reach. Uite, bă, ce rău mi-a părut aici de bătaia asta, bă. Into first place, but obviously still a while to go, still a long ways to go for them, and still 5 matches left to play. Mamă, cum i-a prins pe IHC, ați văzut? Eu acum am văzut de fapt toată bătaia. Mamă, ce rău i-a prins. We're going to be very critical in this game, and we talked about, now of course, some of the teams that we're looking at in this tournament. A fost random meciul Mamă, ăsta, a ce- fost Alpha 7 in particular. Da, chiar a fost mega random, mă jur. And drop do they typically go for on the eastern side of the map? E foarte tare arena, bă. Îmi place arena de la Istanbul. Cu acest Pmgc. Și ca în viitor e în UK. N-aș crede. O să fie în UK. Bă, da, în Anglia. Unde se dă ora exactă, în Anglia. La știri. And it didn't end up happening. Actually, it got me a little bit worried with what we were talking about earlier. Okay, if they do have a bad match here in San Jose, Vezi că a crescut ăsta, soia, e 1900 acum. Vezi că e bine 1900. Da, hai să cred că și la 2000, nu? Da, 2000 și ceva. Mi se pare că prin... Sunt în iulie acum. Cred că prin iunie a fost cea mai mare. 23 de puncte, băieți! Pentru NSR și 13 puncte pentru DX. Au avut 7 kill-uri, mă. 7 kill-uri au avut. Băi, dar e greu cu motul viitorul ăsta, mă. Nu-mi place deloc. Să intre Cristian și le fac astea. Gentlemen, Xavier. Ei, nu știi că el e apicultorul. Am burdat și un palet cu cara și în sus. Nu, mă, ți-au niște oi, ți-au niște de-astea, niște vaci, niște cai, porci. Elefanți, dacă vrei. Ăștia sunt head-to-head-uri și am fost și mai bun de pe harta acum, meciul ăsta, miticul Ste? Nu. Cu top? Nu. A, cred că da. Porta a avut 7 kg și mai mult damage. When they could have very easily jumped ahead of the road and have that high ground position that allows them to get extra intel and hopefully also X pe 1, nu. Nu e pe 1, dar e pe 2. E pe 2, e pe 2, e pe 2. O să fac cu cafea. Cum și mie una. Cum o vrei. Asta pune o travă în ea, bro. Cu lapte și cu zahăr, frate. Lapte de bărbat? Dacă ai... Bă, da. Da, oare... Ce mei sunt? Amândoi de stânga? Ce? Nu mi-am cumpărat papușcări astea amândoi de stânga, bă. I can talk about them in a negative sense. That's okay. I'm allowed to do that. I don't know what that rotation was in the late game. E amândoi parcă tot așa dau câși spre stânga, așa. La un singur punct, băieți! Un punct de Alpha 7, bă! Destul de echilibrat și la placement și la kill-uri de X-ul. Ei acum sunt foarte demoralizați și alții sunt foarte motivați. Alpha 7 triști ceilalți. Mamă. Mamă. Haide, băi, Alpha 7, băi, dai drumul la brațe, bă! Ia, Bucurie, să văd ce faci pe fermă acolo. Să ne uităm să vedem ce faci un pic pe ferma aia. Da, unde e header, gata, n-am găsit. Cât au scăzut de sugiu, mamă, sunt jale. Sunt pe locul... E așa, pe cât erau? Pe 10, cred. Nu. Pe 11! Mamă. Până și lupi s-au luat, mă.
Aplaudați de la Bubble primarul! Te pup, primare! Mersi frumos pentru un euro, Bubble primarul! Începem meciul 7 minute aproape. Mamă, dar ce... Mamă, sunt pauzele mari, mă, între meciuri. Te plictisești să mor eu între meciuri. Pauzele prea mari. Am pus ferma pe 240 FPS-uri, bucurie. Dar unde vezi FPS-urile? Păi, de la... din meniu, dar trebuie să ieși din fermă. Te mișcă ok acum, mai? Da, da, se mișcă mai fluent așa un pic. Dar cum? Da, atent și mie cum să fac. Păi ieși din meniu, intră în meniu și de acolo la setări. Așa, mă, bucure. Ce e așa greu să iei paleții ăștia de aici? Bă, trebuie să-i pui frumos, bă, mie nu-mi place, e foarte greu, prea greu să mișcă, nu-mi place. Ce e așa greu? Ce nu-mi place, nu-mi place, bro. Uite-l, mă, mâncaiești gura lui. Băi, nu mai călca iarba aia, mă. O, mă, că e iarba noastră, ești bun, ai ce face cu ea. Cum ești, bă. Na, uitați-vă și voi ce vă învață de copii. Uitați-vă și voi. Na, ce vă poate învăța de ce, na. Uite, frate. Așa, și zi-mi acum ce trebuie să fac. La opțiuni? La opțiuni, frate. Da. Și setări de afișare sau de care? Bă, da, e un pic greu. Păi știu acolo, mă, la setările alea cu very high, cu alea, vezi că acolo ai ceva de alea. Băi, e un pic greu, da. Parcă e un pic greu dacă mă întrebați și pe mine un pic așa. Te-ai făcut la fermă? Păi ți-l dai tu foful, frate, din scroll. Din scroll îți dai zoom-ul, frate. Bă, ești retardat? 240 ai? Da. Maxim ce n-am pus. Bă, tu ai răsturnat mierea, mă, prostule! Mi-a căzut de pe remorcă, bro, când am plecat cu cealaltă. Hai, mă, coaie! Asta e coaie, nu. Ce să fac? A, mă bucure, mă, ce fermier e ăsta, mă bucură ăsta, mă? Păi, bro, ți-am spus că e greu. Nu e, mă, chiar de greu, ești nebun. Da, după ce ai 3 unul lângă altul și mai pus și 3 lângă altul, nu mai trebuie să lipești perfect acolo, să fie bine. Și nu-ți merge și te enervești. A, mă, bucurie, mă, ce dracu, mă. Ne-am luat miere, ne-am luat, suntem apicultori, ce-ad acum? Al dracu, apicultori, să-mi luați subvenție, bro. Ia uite câte de-astea avem. Ia uite-le. Ia uite câte de-astea de miere avem, ești nebun? A făcut bine asta, soia, nu? Îi dau drumul la recultiv. Ia o mână, verifică. Da, mă! Ia uite ce terenuri avem aici. Da, bă, da, poți să dai drumul la combina dacă vrei. Hai că iau mierea de aici eu. Dacă nu ești în stare, o iau eu. Am pus și eu 240. Nu se mișcă mai mișto, mai fluent, așa un pic. A, da, merge. Era pe 60 am eu. Păi și armă la fel. Așa. Da, mă, ce chiar așa greu să iei cu motociclitorul să pui mierea aici? Mamă, dacă manevrezi în first person, nebunești. Dar n-ai, mă, cum să te uiți ca realitate, mă. Dar vezi că e mai bine așa dacă mai uneori din first person așa. Depinde de situație, cum. E comod. Era bine dacă îl puteai pune pe auto să încarce singur. Bă, dacă trebuie să mai faci să singur, mă. Păi... Aia zic, mă. Lasă-l aici și am ieșit. De ce agață? Că nu înțeleg. Ah, că-s cu roțile în Benis. Uite câte de-astea avem, că urcă câte una, gen se umple câte una, așa? Da, că nu a putut să pună mai mult în spațiu, gen, știi? Mamă, și una și mai apare câte una. Păi până se termină, că a dat timpul înainte, și până se termină mai e.
maps on the cards for this map. And we are going to be going once over the grassy pastures to kick it off. Nu pot să zic că e cel mai ușor, dar e catenică cu motosivuitorul. Da, gen unul trebuie să se ocupe doar acolo, gen să fac chestia asta. Da. Mai ales când ai Uite ce bine e din FPP. Uite ce bine e de la volan, prostule. Vezi că e chiar bine că bagi creștia cum trebuie. Paleți nu se iau așa, mă. Tu iei invers. Ce, mă? Invers trebuie să iei, pe partea cealaltă, mai îngustă. Pleacă, mă, de aici și cum îi pui pe ăsta îngustă? Că faci 25 de rânduri, ești nebun? Cum e, mă, e ca mine sau ca MDC? Că mă enervează și ăsta. Nu iau paleți. Că eu lucrez cu paleți. Și tu ce, al dracu, ești pe motosivuitor tu, știți tu să comentezi. Nu sunt motosivuitor, da. Că așa poți și să rupi paleții. Lasă-mă că nu-i rupem în joc, ești nebun. Și cum iau, are dreptate MDC? Bă-l dracu, uscat. Păi așa îți iau paleții, cu ăștia cum? Păi stai așa, duci să mai... Păi pui acolo pe în față și te urci cu Liza și duci cu Liza, nu cu viitor. Dar eu că n-avem Liza pe joc. Păi cumpără-ți, frate, e ieftină. Păi nu avem, nu există de cumpărat. Ai dreptate MDC, bă? Atunci MDC-ule, de adevărat, ia să stai tu de paleții ăștia atunci. Băi, am încărcat cam jale, da, ce-i drept, da. Ce încărcat. Eu am încărcat un pic cam jale, ceea ce-i drept, da. Eu am încărcat un pic cam jale, ce-i drept, da. 3 rânduri a pus frumos, Cristian. Mamă. Da, îi lași ușor pe platformă, da. Mamă. Number 14 of 18 as the end draws inexorably closer. Blank Erangel, a major points earner for the top of the tables, trying to keep that consistency. A Mongolian specialty. Nu e că mai sunt, alea sunt. Bă, da, bă, se spawnează, bă, ăștia, bă, lăzile. Băi, pentru una fac asta, îți dai seama că albine, sunt și multe. Da, și a fost da, și timp înainte. Până... A, da, eram pe acolo că... Voi vedeți câți bani avem? Se aranjează automat? Nu se aranjează automat, nu? Nu, ne putem doar pune chingile. Pare că pe N era sau pe L, pe care era? Pe L. Le punem chingile, mă. Le punem chingile, așa. Dar lasă mie Bucurea asta, că mai fac eu în pauze. Motosivuitorul. Bun. Eu oricum am pus fața cum îi dau plan în rău. Bă, dacă se umple remorca, o să mai pun și peste. Dar la cum sunt puse de mine... Hai că pui tu peste, da. Se termină jocul? Nu știu. Probabil că te plictisești tu, că le-ai cumpărat toate terenurile, toate nebuniile. Oricum ne avem multe de făcut, noi putem să ne facem fabrică de ciocolată, de nebunii. Și intră și mai multe așa, MDC-ule. Intră și mai multe, uite ce frumos le pui așa. Adevărat, bă. Adevărat, bă, uite ce frumos le pui, bă. Față de mizeria asta. Bine, asta oricum era întoarsă la lui Bucurie, n-am avut ce să fac. Asta e pe dos paletul ăsta. Când o să pun paletul peste, o să se compreseze borcanele, ești nebun? Aia e, băieți. Bun, la drumul la Erangel, mă. Hai să plece meciul. Uite acolo vreo 50 de paleți de ea. Păi avem vreo 11 de la de alpine, ești nebun? Ai bun de încărcat așa? Păi stai, mă, frate, că mai bagi și tu un pic să te încălzești, că sunt minus 2 grade afară, ești nebun. Cu motosivuitor n-ai căldură. Îi aranjăm, până se termină meciul astea, îi aranjăm noi cumva paleții ăia. Eu n-aș avea încredere. Bă, crede-mă, bă, MDC-ule, că-i pui și peste. Hai să vezi tu. Ăla cu fundusul trebuie să-l întorci, că nu se vinde? Nu pot să cred! Dar știi cum îl întorci? Îl pui gen deasupra la alt palet.
Dar nu de tot, ca să, când cade să se întoarcă. Dacă înțelegi, practic. Tu așa făceai cu paleții? Tu așa făceai? Băi, eu încercat să ridic cu mâna. Dar tu poate n-ai forța. Bă, ăla e plin, are 400 de kg, ești prost? O întorci 400 de kg cu mâna? Cu jumătate de mână chiar. Ce ai făcut, mă, Kirpă de X? VBG-ul! Ce, bă? 13 limbs on that day too. Opa. Honestly, fairly similar average damage, so it just feels like that contribution rate and also Opa. translation of that damage into eliminations looks to be a lot. Pasăre, mersi frumos, bro, că ai vrea să te implici la ne și că nu e așa de prieten, bro. Oricum avem doar 6 locuri pe server. Mersi, mă, tot că vrei, bro. Dar nici că nu e așa ăștia care suntem. Ai căldură motosivuitor? Hai, că era el trebuie motosivuitorul dacă e, cred că. Ce e roteră, mă, băi, și unde conectezi? Umbli cu prelungitorul pe tine? Bă, și la mașină tot aeroter, bă, se numește, băi, BDC-ule. Aia care dă căldură ție la mașină, când intri în ea. Ai înțeles? What a lot of these players start to be maturing towards, which is great to see that development coming on through. On board with Nongshim. Dar n-aș vedea la viitor așa ceva. Ba da, bro, ăs care au și căldură și climă. Climă, dai pe 20 de grade, stai în tricou. To be able to conquer that top spot, one of the Mongolian teams. We kind of have to consider Nongshim if they're able to complete another strong game here. This match going well for them. At this point, if it's a bad match for Nongshim, probably for 4MV as well, I would start to be trimming that 6-group team that we were talking about at the start of the day down to 5. Yeah, there's certainly possibilities still. I mean, 24, 25-point games have been coming through fairly regularly. Eu nu cred că terminăm SPG pe prima pagină. Nici eu. În top 8, nu? Nu. Nu cred, nici eu nu cred. Mult tare nu e, dar nu-i văd să avanseze. Quite a few of our other squads within the lobby. But it's still very close. I think that's what always makes Pmgc so exciting, so fun, so delightful to watch here. With really those points dropping by a mere margin as you head down. Realistically, we will see in most other tournaments, like some certain teams towards that league stage, around 180 points at this point in time. It's nice to see our first place team with only 100. Se mai aude de Nexus? Păi așteaptă primăvara, bro, Nexus. How fierce the competition here is. Că în iarnă nu prea sunt competiții astea oficiale. Doar ce sunt e Pmgc-ul, dar atunci unde ai calificat? Dacă nu mă știu, cred că mai e și regional clash undeva prin decembrie spre sfârșit, cred că după Pmgc-ul ăsta. Mai e un regional clash, parcă. Yeah, you weren't far off, basically. Dar yeah, for Nongshim Red Force, I would like to see South Korea. Dar nu știu exact dacă se mai ține. Representative here towards the grand finals have a, you know, flair finish, right? I think it's to be said that some of their games have been pretty poor, right? I think that the few games that they have won, it's been a little bit of circle look. Okay. Been able to get towards that center side, trying to prove me wrong, apparently. Fair enough, I'll take it. There's the rundown onto Bamboo. Iar te bate ăștia care au câștigat. Just over towards Potato Hill, east side of Pachinki, of course. Locul 7. Moving out further east. Dar tot costume de la ei? The presence that sits atop it. Nongshim Red Force with Potato, it is already a central position on this first circle. We'll see if they're able to make that maneuver, make that transition to the center of the next, because that's really what we've talked about a lot, how central positions are being taken away from them. I think it was Max who really started to highlight that on the desk. MDR-ul, MDG plus TEDEREU, MDR-ul. That we have been observing over the last 2 days. Certainly in yesterday's matches, more so than the first. We'll see if teams start to move back towards the edges after that analysis of yesterday's matches. See if they have that sort of similar idea and maybe try and play a little bit more
edge focus to get a little bit more done. Ia, mă! Iar că și-a Caridios. Castana, mă. Dar pentru ce s-a oprit aici? S-a oprit la dubița aia cu magazinul? Nu a fost atent. Cred că nu l-a arătat de la început. A bad start means a bad day for Alpha 7. And day 3, Dar unde sunt trei? the day of chokes coming through. Dacă astea de la Jorgo. Le vezi acolo, movu. Alpha 7. Păi ce căutați la acolo, Steve? Nu știu. Poate lua zona, habar n-am. So quickly. Da, el fiind aici el. They said, they talked about it, that they've addressed their ego. Mamă, și de X și Alpha 7 în 3 oameni. This is the true test for me. Yeah. Keeping it in check when they are not doing so hot. It's so Da, e, îți dai seama că în ultima zi toată lumea e amenință, toată lumea, cum zic eu, îi stresează un pic, știi, pe Alpha 7. Keep it together, keep your cool. Brazilian fans. Te stresează toată lumea, îți dai seama că toată lumea vrea să scazi de acolo, să cobori. Sometimes it just bubbles over. Yeah, I think it's difficult to really. Acum tot joacă pentru loc. Loc mai mare, bani mai mulți, faimă mai mult. Contracte mai mari, probabil, cu branduri, cu nebunii. Sponsor, da? Taking cracks. Taking on water. Uite, mai tot aici, cu tu câștigi mai mult. Da. Te explică. Da. Joacă 3 zile, adică poți să fii concentrat maxim 3 zile și pe urmă ești asigurat mult mai mult timp. O să fie un turneu intens mâine, abia aștept turneul. Abia aștept ce turneu mâine. Uaaaa! Dacă pe conturile lor, bă, cred că da. Bă, cred că da. Nu cred că și-au schimbat conturile sau ceva. Nu cred. N-aș zice, acum nu știu exact. Oricum joacă pe telefoanele alea și... Deci am înțeles, cred că ei când joacă la competițiile astea pe telefoanele astea au alt client. Trebuie să schimbe, trebuie să-și mute setările sau să-și facă setările din nou, nu poate să-și ia cod sau de-alea. Da, ce faci la LAN-uri, gen? Ce chinuiți! Da, joci pe un client alt gen, cred că cu antici cu nebunii. But they have the presence to do it. And now is the time. Și așa cu așa. Where there is that slight appearance. In fate, Alpha 7 down player, DXavier down 2. De ce? Intră și el aici cu noi, coaie. Cum? Intră și el aici cu noi. Nu știu, să se scriu. Mafioso, Senab, Revo. Stai unul intră cu noi. Vreau mă gata de Alpha 7, băi, nu știu. La momentan sunt bine 3 oameni, sunt mai rău de X sunt 2. Au făcut și 2 kill-uri. Patru mă văd ce fac, 90 de puncte, au rămas la 90, a? Da, și cam bate... Ce zonă, uitați unde s-au dus Alpha 7, în dreapta de Aznaia! Cum au ajuns bă acolo de unde erau? Păi toți joacă cu același costum, bro. Toți joacă cu același costum, așa e la competițiile oficiale. Toți joacă cu același costum. N-au voie să joace cu altul, că altfel se penalizează bani. Minus 10%, minus 20%, depinde de cât mult abuzezi. Uite, dar vezi, uite, ăsta are costum de Pmgc. Nu știu exact, cred că au, la Pmgc cred că au allowed gen la, nu știu, 2-3 costume, știi? Au voie la vreo 2-3 și care vor ei alea sunt. Deși la PMPL și la astea-alte aveau voie doar cu unul singur. Am văzut că joacă, de exemplu, uite, ăsta care, Doc de aici, joacă cu costumul care e în cutia nouă de la Berilul, mitic. Adică cred că ori joacă cu Crystal Banditul ăla, ori joacă cu costumele care sunt, să le facă reclamă, gen. Costumele noi, gen, de la cutia de Pmgc. Deci tot au un pic de relevanță, oricum, știi? La Pmgc nu cred că au, ba da, sunt prea mulți cu Crystal Bandit pe ei, 100% au o de-asta. Debup, Andreea, debup. Taking time to do this though. 4 V will be pushed by the blue first, so Stalwart hoping to make this one. Să-și revină în sârâu, mă, de ceule! Nu.
Nu, a? Nu. Au 30 de puncte până la locul 1. Se pare mult 30 de puncte în 5 meciuri? Ce faci, Savule? Păi cum adică? Au făcut meciul trecut 23. Pune-mă pe mult că se mai auzi sunetul de la mine, te-am pus pe mult. Dar ce, e aici? Da. Dar nu vorbești, e prost. Bună, Nicol, bună, bună, bună! Vreau cu bără, nu e orbita, e bună. Bună, Nicol, bună, bună, bună. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Lasă că am văzut, prostule, eu. Nu zic aici pe live, dar am văzut eu. Ce? E, las că să zic eu nume de ce. Ce mă? E, las că am văzut eu. Nu mai întreba ce. Am văzut. Că a plecat motor de 30.000 la Nicol. Eu un motor de 30.000 de la tine n-am văzut în viața asta. Cum? Ia uite-te la pui cât am dat de fie până acum. Păi da, dar nu dă la. Ia da motorul, Nicol. Da, motor de 30.000 de pui. Mânca mea e curul și tu faci help pe chat acolo pe grup, help. Hai să ne uite cât mi-a dat ea mie și cât mi-a dat voi mie. Cât ți-a dat ție? 200.000 până acum. 200.000! Da. În 2 săptămâni, 3. Băi, e nebună, Nicol, la mie nu mi-ar da și mie un leu de ăla. Tot nu merit. Auzi, nici pe Bucureleu, mă, vrea el. Am văzut așa, am văzut, dar n-am apucat să văd. Am văzut notificarea, dar n-am apucat să intru. Un elișcopter de ăla de 125.000. Păi pierdea, da, și dacă pierdea... Au voi Nicol, n-au măsat așa Nicol aici în viața mea, că era angel normal, mă. Nu era angelul cu mod, era angelul simplu, ăla clasicul. N-am Alpha 7 cu SUG-ul. Ai, mă. DVD urmă, nu? Da. Dar nu știu de ce a vrut Sena să se bată aici, de ce s-a oprit. Ce, Savule? Vor puncte. Uite, nu se rămoare. Nu se rămoare, mă. Un punct. După un win. Un punct după un win, dar nu contează, MDC-urile că au făcut win data trecută. Oricum mai sunt 2 Erangel. Da, mai sunt 2 Erangel, 2 Miramar. 2 Miramar. Mamă, Miramarurile alea. Au și Nicole, mai spărează și boți uneori. Da, depinde ce are nevoie de puncte, bagă boți. Dacă dai help. Da. Trebuie să dea doar help, bro, trebuie doar să spameze ei help-ul. Ca să plece boții. Ia să vedem MPO cu IHC-ul. IHC-ul în 3 oameni. Îi bate. În 4, scuze. 4 oameni. Îi bate MPO? L-am încurcat pe Dino cu demo. Pe Dino e la Magic Pride, demo e la IHC. Gândea ce dracu are culoarea e roșie. Oh, 2 knocuri deja, băi! Ce le faceți, băi, frate, cu grenadele astea? E clar că nu. Naomi vs Godless, 2 jucători foarte buni. De la fiecare echipă, cred că cei mai buni de la fiecare. Alo? Dino campează? În sfârșit, bro. Pune părul că-i dă grenada în gură? La mulți ani, la Să mulți vede ani. ce. La mulți ani mie. La mulți ani, MDC-ule. Mulțumesc. Na, ce înseamnă DBS-ul, na? Ei, nu mai merge să... Joc eu mai bine cu DBS-ul, să mor dacă nu joc eu mai bine cu DBS-ul. Cât ai la sută? Mamă, cu de ajutor, Dino, bă, ce înseamnă, bă? Dino, nu te dă revive, coaie! Tu te coaie și dă revive! Naomi, ești prost? Ăla-i Sav, nu dă revive. Lasă, pardon. Tu te coaie și dă revive! Tu fă ceva pe ăla, mă. Uite-l când se urmează, dă revive! Fă ceva pe ăla. Pe mine? Nu, mă, pe ăla de la PMP, erau 3 loc și el nu s-a dus. Storm! Da, Storm! Storm, dă, bă, revive! Uite-l și tu, bă! Doamne, bă, și bate joc! Ăla e în zonă și stă cât...
as Dino Oh, mai looks zic to cu aia. fossilize No, IHC s-a certat towards the top of cu the ăsta. table. Băi, e terminat, coaie. And it's a breakout wide. A survival instinct kicking in for IHC. Fii A atent. apucat în sfârșit că țipa ăla în căștile, nu mai lăsă să mai joace, ești nebun. In the vehicle, the glass of water in the front, trembling Mamă, free in kill the pentru... footsteps of the Tyrannosaurus Rex STG. Dino himself. Hai că nu a dat, n-a luat kill-ul pe el. A murit. Este de la Major Pride. Doamne, bolnav, bă, Dino. Da, a făcut de brângă. A făcut-o de sangre. N-a făcut. Bă, avea timp de 25 de minute să dea revive, frate. Bună, nena, bună. The good news for IHC is they've got 4 eliminations already. Alpha 7 have 3 eliminations already, but we're going to be looking at Weibo Gaming and 4MV this match to see if they can Și close jucător that gap. bun, mie Weibo mi se pare Gaming cel have mai bun de la taken a ei. knock. They're Ce on efecte bun, the ce efecte bun. struggle position to E get on fake, dar through. nu. As S2G keep getting these pickups. Ce dă nocul ăsta pe Revo? Yeah, from that Sau shack, calți? it's got some really nice sight lines, in fact. These Nu cheap știu. little Mamă, ce-aș mânca din nou un dăla, mă, acum. Ce? Un chiurtoș. for an unfortunate Supărați între ei, că s-au certat între ei, way mă. to play this game out for Solo team. Ciortoș, colac. Phase with the nade over towards Bobo, but it's not going to make its way through the window. Another nade goes forwards, and there it is. Mă, Picks up Morph, they will go ăștia down. sunt cam în plus aici. Nu știu când au calificat în marea final. Băia, Cine? Another point for S2G. They've got 3 on the Mereu board pe so X? far. Da. Phase. Venturas goes down, Mela's already out of it. Demo's still active. Sunt un fel de unicorni la PMPL. Bă. Terrifying presence of Dino for Major Pride. But they have been cut Ce down to să mai faci, size. Dimo? Demo open ground Te against pupăm. Phase. Not gonna last too long there. Ia pe Umsens Sav, încearcă să pune able cu to take him out viitorul. IHC. Bă, Sav! Lasă-te viitor acolo, coaie! Că o faci de sangre! Lasă acolo mă distribuitorul, coaie! El știi că lucrează pe de asta, știi? Păi că n-ajung A pus în rampă. Știi, da, a pus în rampă. That is a resounding ego check there. Mamă, Nurse Sav. is nated, tries to post it, doesn't Băi, quite Sav, work. lasă bă acolo, bă, că o faci de sangre, bă. Through the Te slit bătu there, joc Chua de toată trying marfa to aia, hold her around the Savule. side, taken almost down entirely. Nurse N-am mai mâncat de still 5 de acolo, ce anume? 12. Cum de this is acolo? gold from Chua, but it pays off. The Xavier still going. It doesn't matter how much HP you've Hai, got. You've Chiurtoș. still got a DBS in hand, and that Chiurtoș, is crucial. colac. Finally, it's put De to X bed. una, 0 puncte. Stalwart, though, N-am VDC-ule. the price as Nurse Alpha has se văd gone în viață down. cu 3 They'll kiluri. keep that res. In the meantime, Moare Weibo Alpha, have se been văd. Stai looking așa, to Valea. try and take that aggression, but Wymouse down. Phase are starting to roll through this Teu. one. 3 players alive. Eu vreau să Teu. știi că Close with that DBS again, În 2. but back into the smoke, has more to deal with. More man up the Mamă, top. ce goes se down. întâmplă, Now frate? Johnson's in the vehicle. Ming wants to challenge out into the blue zone. He has to roll around, and here comes at 6-2-8 for the third party. Da, pe eu 2 alien și pe mără pe X fac puncte ăștia free să mor eu dacă nu sunt care de tun. Pe bune, doar care de tun sunt aia. 6-2-8. Momeală. Da. Solid elimination count of 8 here. Au-te-l pe mic ce a plecat de acolo. Îți, dar la omorât A Hamzi. plecat de tot, a plecat Bă, de cât tot. să în e loc. SUG-ul aici, frate? They don't want to be left behind here. And push further forward, but it's S2G. Încă trăiește Wow, SUG-ul, mijlocul băieți, sunt zonei, 2 cât de oameni. bun are SUG. Da. 4MV who stalwart Alpha te vând doar Evo, mă, Da, doar Evo și e 6-8 acolo. A lot of teams taking heavy Exact, nu s-a calificat, nu. With 4, it's 6-2-8. Over on that northwest side, Exact, să am și un sweeping. capăt și apoi. Și Iudel Dar nu este vin. bine. O băgăm aici în ăla, în bazină aici la noi. Nu vindem very încă. tricky to make that move. They're more than likely going to have to crash onto that S2G shack in the very near future. Ce bine, mă, se ascunde, mă. Still alive, and with 3 eliminations, if he can rack up a couple of more placement points, Alpha 7 are going to be happier with this performance than maybe it would have seemed towards the start of this match when they were down on their players, when they lost quite a few. Au plecat smocurile. Stalwart, in the meantime, Le numărăm? Iudel este, mi se pare că stau cei mai bine cu their heads SUG-ul. bowed down by Cluck, who's going to sit Yeah. top. And now Nurse at the last to stand, but there's an answer there coming through from 6-2-8, who still have that high ground position. Yeah, stalwart right now, just keeping their head out the action. Da, nu are, nu contează și dacă dă top mulți, tot așa face. Nu, ca real. Poți să mergi, să mă pui aici, te dai jos. Ce face, mă, ăla?
Credea că dacă se umple în mașină trece pe și trebuie să mute remorca. Credea că se umple remorca și trece pe și dacă pui trotul într-un... Ce mă, din combină? Da. Nu, mă, nu. They tried to descend blank. They tried to get across the road and they're denied. 5 eliminations and an aid is going to follow it up, but in comes the remnants of 628. Kelsey's down and Hamzy is going to be... chiar joacă bine de la... E bun. E bun, e bun, e bun, e bun. Hamzy moare. Face iepurile. 1 HP și ăla moare și ăla. Moare, e bună. E bună, a aruncat-o bine, a aruncat-o perfect. Au gazul astea, chiar și în Elveția, la trecut de care ceva bune? De-ai văzut reacția. Nu. De-ai n-ai ce tu la reacția lui când i-a bătut pe Adrian. LOL, ce-ai mă? Ce-i mă, ai bătut și tu? Că n-aveau șansă băieții ăia. O, dracu, se spără cu 14, ați nebunit. Ce suferințe pentru locul 14. Ce de acum aveți? Cum e zona, bă? Vreau și o hartă, vă rog să deschideți. Producția. Mersi. Ăla te când i-a deschis-o. E ieșită cineva. Ei, bravo, mă, nu sunt și eu aici să fac live, adică cum? Ia să vedem cum e zona. Mamă. Da, win step. Da, e bună zona. Ăla, e semânță în ăla, e semănat. Pentru 10 franci elvețieni, cât înseamnă 10 franci elvețieni? Mult. 50 de lei. 50 de lei? Da. Da, vezi că și la noi e vreo 25-30 de lei, adică comparabil cu salariile de acolo, cred că e tot cam acolo. Sincer. Cred că tot cam așa e. Că meciul au fost până acum, au fost ăla mare, un remorcă. Un singur meci. De la mare, ca și cum să fac unde. Da. Ayala spots over towards Titans and 4MV. And now have to make a rotate of a lifetime. TEDEREU ăla de semânță unde e? Cred că l-au fi dat Coco înapoi, că nu era al nostru, era închiriat. Dar puteți să cumpărăm unul de semânță acum, dar vezi? Dar trebuie să se termine meciul și iau eu unul care și fertilizează în același timp. Bun, se dea lăsat să facă ceva, că stai degeaba și eu plătesc degeaba cu pare mie. Da, bagă pământul distribuitorul la savule, hai, te las. Mai bagă câteva acolo. Sau aranjează un pic paleții pe remorca aia, că sunt cam nearanjați un pic. Dacă aranjăm mai cred că mai câștigăm un rând. Dracu par stechile. Hercule ești tu. Mamă, ăștia te bat între ei, ăștia de la Tech. Tech, bă, 3 oameni, mă? Și Judo Aliens sunt 3 oameni. Mamă, ce poziție bună au Judo Aliens ăștia, bă. Predict Judo Aliens, sincer, dacă o știi cum să joace, Judo Aliens au cel mai mare avantaj. Dacă știu cum să joace. Te pup, Lazar, nu știu că te salutate. Salut, frățior, te pup. Wow, ce grenade i-a dat. Mamă! Wow! Vezi că 97 ăsta e bură de tot pe grenade. E bun, e grenadier rău, dar au murit deja Judo Aliens, a? Da, mai unul. Nu, am murit, cred, sau? Nu, uite-l acolo. Da. N-am știu cum să joace, mă, n-am ce să le fac. Nu mai da acolo, mă, ascultă-mă pe mine. A murit acum eu. I-au rămas Tech versus Tech. Care, mă, Tech versus Tech, mă? Versus TE. Aste? Da. Îi bate Tech. Da, și eu cred. Stau bine rău. Dar Steu are zona. Și ăștia pot lua... Da, n-au abilitate, mă, Ste. Dar ăștia pot lua locul la Judo. Da. Mamă, ăsta are KD 03.
They've managed to get Suki into that forward position, and that Cum merge ferma pe un volan de ăla și niște pedale. Mamă, ce șmecher ar fi. Find an angle, 97 to follow it up. Shadow regroups as well. They are stacking as 3. Only the 4 nades in hand for Stalwart, so if they can get in range, they might be able to blast this one through, but try to get the resupply of Da, da, s-ar putea să nu mai aibă următoarea zonă, dar au... crucial pickup here. S-ar putea să aibă... S-ar putea să meargă cu măcar ei merg repede cu mașina la șecul ăla. Never count Stalwart out. Dar nu cred că... E în zonă, mă, șecul, ce e? În următoarea zonă o să fie șecul ăla. Da, da. Te ducă cineva acum, ești nebun acolo. Eu așa aș Cred că mai face-o. durează mult meciul ăsta. O, top are baghi. E greu meciul, nu e terminat pentru Tech. E o mișcare foarte bună a tuturor de la... Hai să începem să numărăm smoke-urile. Deja au 5. Doar Tech-ul. Da, da, pe ăla ar trebui să-l audă de acum. Uite-l pe Nirzed unde e. Pe Nirzed ar trebui să-l audă. Ce să-l audă, mă? Nerzed's got the majority of the nades here on side. He's got 3. Tops the distraction. Nerzed's the firecracker. Nu trebuie să arunce, nu arunca, Nirzedule! Top takes some damage, but he can suppress. He needs to spray into the smoke, and they're still worried about the shack. I don't even know if they think Nerzed's here. Shadow is there, looking for the angle, but they're not finding it. Suki crawls back for the res, but Nerzed's got another nade, and he's looking. Mamă, și-l știe pe Shadow acolo, că l-a văzut. E bună! And there he is, the damage, the forward throw, and it's going to be 97. Mamă, îi văd pe toți, Nirzed îi vede pe toți acolo, mă! It looks good. There's a Mamă! crucial juncture here in the finals. Bă, ești prost! They are on a mission Am luat locul întâi, cred. to Cred că au give urcat pe unul. Mongolia the victory, to give them such a Mamă, long bă! denied Asta da, joacă, bă! finish here. Ce vrei, mă, bun și Make ei! some noise for 'em, 'cause this could Bun be și the bă, start. cât au gândit-o, bă! Au gândit-o frumos, rău, tot la să ducă la șec să-i zăpăcească pe ăștia, să se ocupe de el. Și ăsta să-și facă mersul, așa. Băi, ce mișto au jucat, ce frumos au jucat. Mamă, bă! Așa, da. What a circle shift for them as well. Te cunoaște că eu sunt coachul ăsta. Da, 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 da. An unbelievable play as well, top as the distraction, hands off all nades to Nerzed. Chiar joacă bine. Cu By seara ăștia. 3 nades, I mean. Makes the run as fast as Bă, ce-au possible. jucat-o, bă! Frumos rău Nirzed ăla. Și atunci vorbim de Tech, băieți. Câștigătorii de China. Câștigătorii PMPL China, gen. Pel, pardon. Made of pure gold right now, and that's exactly what they're chasing. Ăla-i puci. Coach happy. Praising the Am ales seama că îi bagă la balabuca acum coach-ul. Zice, băi, terminaților! Dați drumul la brațe, că avem șanse foarte apropiate acum. Dați drumul la brațe, nu faceți mai dracu acum. Faceți mai dracu acum. Mi s-a ridicat și forul la uiul ăsta. Nu au victuri multe și cred că sunt la un punct de alta ceva. Da, arată mișto, bă, sunt mișto. Sunt mișto așa cum arată ei, gen... Cum vine toți îmbrăcați la fel, cu șachete, cu traininguri la fel. Nu știu, îmi place, îmi place, îmi place, îmi place. Nirzed, omul meciului, clar, ești nebun. Nu de multe grenade pentru Stet, totuși. Uite-te la ăla, Iudu Alien. Da, 33 ăștia. 33 de smocuri. Mamă. Adică full squad time 6 minute pentru Tech. Au dat atât de multe grenade. Nu e posibil. Cu ce ții? Cu Alpha 7. It's a different level of PUBG Mobile than we see from any other team. Alpha 7 mi-aș dori. Ei mi-aș dori să câștige meciul. Bă, turneul. O stic. Din partea mea. Max, man. I'm not even introduce this. You do it. I will take a stalwart win like that. Na, bă, uite cum i-a intrat capul fix ultimul hit, mă, fix lângă perete a intrat hitul ăla, mă. Nu, dar ce frumos i-a bătut. Ted, nu pentru... Ah, dar timp au fost în full squad. Ah, ok.
and especially holding on to that utility when the entirety of Titan Esports Club were pinched by the... Le-a făcut Dino aici, păcat că a fost paralizat, ești nebun. De aici, de când a dat al doilea knock, fugea la revive, ești nebun, nu mai avea ce să aștepte. Nu mi-e foame, nu. Nu mi-e foame, dar aș mânca o pomana porcului, că ieri am fost la târgul de Crăciun și n-am găsit pomana porcului, mânca vaci groasă. Cum să nu găsești cu aia pomana porcului la un târg de Crăciun, mă? În rest erau băiețile pe grătare, pe mici, pe cârnați, pe cefe, pe friptori. Hai, mai zi. Și-aș fi vrut o pomana porcului, de-aia o chitură de-aia. Mamă, dar astea 42 și 41 sunt mari rău terenul. Vai, Mamă! Cine e pe combina? Eu. Hai să-mi iau mașina, să văd ce fac muncitorii. Eu să admir aici, eu șeful. Tu ești șeful astăzi de lucrare? Da. Bă, unde bagi mașina aia? Strici tot la ea. O, mă, un pic așa. Salutare, bucurie! Salutare, colego! Ai dus o pâine prăjită aici, ceva, o bere, o brânză, o ceva. Sav, nu mai zic, Sav e... Doar dacă ți-a bronzat, bucurie. Da, Savulei! în august aici, vezi? Ai chelie, mă, al dracu! E rășcat. Ăsta are chelie, mă. O babană. Câte tone ai făcut? Câte tone are remorcația din astea două terenuri? Mamă, vezi că avem supervisor-ul. 22 de tone. Nu e rău. Aici e mult, 41-42. Da, la astea aici și 40. 40. Hai, mă, astea cred că astea sunt de vreo 4 jetoni, așa. 1 miliard aici, 1 miliard, băiatul. Își duc ceva la muncitorii. Îți dai seama, le mai duc și lor o babană. Da, la turnul ăla. Mamă, 10 minute începe meciul, mă, frate, prea mari reclamele. Mă rog, reclame, mai dau stațiuri de-astea, dar... Uitați-vă și voi ce team contribution a avut NIRZ. E cel mai mult pe care l-am văzut până acum într-un meci. 61%. Mamă, cum arată clasament! Vedeți-le! Înebunești, mă! Ce? Am crezut că la un punct, la 3 puncte. 3 puncte de Alpha 7, vine din nou Steu. Nu ia nimeni totuși locul lui Alpha 7. Dar de Isu și Steu se apropie foarte mult. Aceleași skill-uri. Vezi că dacă începe să facă IHC-ul win-uri, s-a terminat. Acolo s-a terminat. Au 21 de puncte de placement. 21, tu vezi? Cu alea 21 au 100 de puncte total. Până și Persia sau S2G au mai multe puncte de placement ca ei. Da, bun, pe kill-uri. Au 21 la fel ca Udu Aliens, ești prost? Uitați-vă, băieți, 21 de puncte de placement IHT-ul cu Udu Aliens care au și tot 21. Mamă. Hai să mă bag un pic pe motosivuitorul ăla, mă. Bag un pic pe motosivuitor până... Să pună în picioare, băieți, să mai pun... Să mai pun în picioare. Să le întorci, să le pui în gât. Ce se întorc, mă? Alea de puse aiurea. Nu le mai întorc, mă, dă-le în gura. Mergi și așa. Orga face de top 5, pe bune? Nu știu, mă, sunt top 8, mă. Top 8, mă, sunt loc 8, mă, face, mă. Au 79 de puncte, 40 de puncte până Alpha 7. 4 meciuri. Da, nu putem zice că e rău. For the likes of DXaver to keep things close, realizing Alpha 7 went out early, that could have been their moment to really claw back some points, but for Stalwart's sake, I don't know, man. I'm still not 100% convinced they're going to take on the trophy here, Max. We've seen some chokes just yesterday in some of the positions. Bun, poți să le pui și aici, mă, pe remorcă, oare? Sus, aici, MDC-ule. Da, cum? Ce are? Îi pune una și vezi dacă când îi pui King-ă, îi se pune și ei, dar nu cred. Și dacă nu îi se pune așa, o duc.
Ai, hot. There you go. I don't know if that's going to work out possibly, but Ce are, mă? Îți ia testatul. I think they're going to dominate. I feel like right now. Cine mi-a mă testat? Players like Zed is popping off. I feel like they. Da, Uite, mă, că e Kinga și aici, ce ai? Este CTR-ul, Utilea. Tu nu vezi că la Pmgc? Bă, Reaper n-a vrut MDC și Bucurie să joace cu, adică n-au... MDC a zis că nu poate să plece de la muncă să vină în Turcia. MDC n-are pașaport. Eu am interes în Turcia. Trebuie să punem pe partea alaltă și cred că puteți să punem și peste, mă. N-a vrut ăștia să jucăm, dar fraieri, adevărat fraieri că n-au vrut să jucăm. Da, care erau astea, becul alea galbene, ia să aprindem. Homo. Homo? Ești homo? Na. Ai zi adevăr la oameni acum, și mai. Da. Merge, mă, perfect, mă, uite-mă cum le așez, mă! Uitați-vă, mă, și voi, bine, altă o parte să așa de mine, o parte le-am găsit așa. Dar totuși... Se poate, la început, oricum se poate. Oricum, e prima mea zi la muncă, frățior, mă, pe motosivuitor. Da. Hai să dăm pe băieții cea mai încet un pic. Bă, să cumperi de alea, să lucrez sav, terenul 38-39. Ah, chiar, da. Stai așa un pic, Savule, să pun... Un pic am prost luat-o ăsta, dar merge. Și-mi place lui Bucurie să-l pună pe stav la muncă. Bă, dar merge, mă, să... Merge... Mamă, dar chiar, bă, Bucurie... Cred că trebuie să întoarcem alea, cum a zis, bă, MDC. Are dreptate și MDC, bă. Trebuie să asculti un om bătrân câteodată. Da. Așa e. Așa e, eu n-am luat paleții bine cum a trebuit, băieți, prima oară. Cred că bag furca în remorcă, ești nebun. Dă-te și tu un părț în pătii. Vezi mai bine. Nu văd, ce văd aici? Nu prea văd. Trebuie să le dăm jos, să le aranjăm ca lumea, mânca vaci că dacă sunt multe... Ne-am dus, ești nebun. Bun, las-o acolo, tăticule, las-o acolo, bun. Mamă, dar paletul ăsta, ce ți-i fac, mă, la paletul ăsta care e întors, mă? Bă, așa cum ți-am zis, dată-l jos, pe marginea la remorcă și când cadi s-a răsturnat. A întors. Așa. Nu prea văd furcile de aici, vezi, în first person, nu prea le văd. Le văd puțin, așa. Și ce zici, mă, tu? Așa, și să lași așa, da. Să lasă cadă așa? Mhm. Păi n-am cum să lasă cadă așa. Cum scot furție dacă el se... Îi lași pe margine cât de mult se poate, după aia scoți furca și el cade. Lasă-le jos cât de mult se poate, așa, și acum scoate furcia. Da, lasă mai jos. Nu, dar nu scade, că e mai mult... Nu prea încade, bă. Lasă furcile jos. Păi eu l-ar jăsa, ești prost, dar nu merge. Nu merge mai mult de atât? Așa, trage. Nu merge. Mai încearcă o dată. Lasă-mă că-l pun așa. Sau Dă-l, bagă furcile, dar nu le băga de tot. Le bag așa puțin, a? Aha. Bă, e te rupe paletul. Bă, nu se rupe, mă, se rezistent, mă. Uite-l pe ăla, ce burdă pe acolo. Ăla n-ai de treabă, mă. Uite-l pe ăsta. Deci am că trebuie pus la treabă, vă, nu... Ia, mă! Marș, bă! Bă! Așa facem, mă, de ce la muncă, ca să vedeți și voi, da. Așa facem, mă, cu toate alea pe acolo. Nu mai, aia e. Ăștia suntem, băieți, românii. Românii, mă, inventează ei ceva. Aoleu. Românii, mă, mâncavaș. Mă, că e bine, ne descurcăm. Păi, trebuie, nu? Băi, da, te scula pe picioare una, te stori pe mierea.
Nas-o jos. Cred că acum îți cumpări de aia să faci terenul 38-39. Da, așa, deci hai să cumpărăm semănătoare, Chad, lui... Semănătoare. Gen de asta direct, mă. Asta nu fertilizează, mă. Uite, asta și fertilizează. Mă, 200.000 mâncați și. Ne trebuie dat de 300 și are 15 metri. Sau asta de 6 metri și are 5,5. Nu, bă, nu, avem trenuri mari, mă. Avem trenuri mari, mă, cumpărăm, că avem bani. Totuși. Da, uite ce iau, mă. Investiția cheie. Da, vezi că trebuie pe ăsta să-l iei cu John Deere-ul, Savule. Ia John Deere-ul. Ăla verde. Nu clasul, John Deere-ul trebuie să-l iei pe asta. Nu ăla, nu ăla. Zi-mi mie, Sava, da. Asta de aici. Bun, vezi că ți-o cumpăr, te duci la shop și ți-l iei. Lasă-l. Și vezi, îți cumpăr și... Nu știu dacă ai fertilizator acolo, bă. Dacă nu, cumpără-i tu bucuria alea. Fertilizator și semințe. Trebuie investiție? Păi da, ce facem, frate? Avem 700.000, nu ne permite 200.000 să facem o investiție? Păi cumpără de alea, gen, dacă e tu, acum. Dacă te duci la shop. Îi cumpăr? Păi da, de la mari, gen paleții aia mari. Nu de alea mici. Păi paleții aia mari, ce faci, mă, cu ei? Că tot atât au. Casa aceea. Și să mai scump paleții. Ia. Saci mari au o tonă. Paleții cât au? Au 2, mă. N-ai văzut? Dar este fertilizator lichid. Fertilizatorul lichid merge și pe terenuri, băieți? Da, de ce nu? Eu din ăla mare am dat. Din sajul ăla am luat. Am dat, cu sav, data trecută. Dă ăsta, mă, așa mare. Eu de la mare, paleția am luat 3. Și semințe luăm de-astea, ești nebun? Semințele cred că astea sunt bune. Sau nu sunt bune semințele astea? Bun, atunci luăm 2 de-astea, mă. Păi să luăm 2 paleți, încarcă-i pe amândoi, Savule. Și... Da, mi-am luat de trecută. Dar nu știu cât era în el. Să mai luăm puieți. 70%, cred că. Da, pe R, da. Și ți-am luat vreo 5 paleți de alea, mă. Da, să-mi iei 400, aia zic. Sămânța 4700 de lire. Ai 500, pardon. E bine ce cum am pus ăsta aici, mă. E bun, mă. E bun, mă, e bun, bun. Bun, hai că începem meciul. Am răsturnat și eu un palet și atât am făcut în 10 minute. Mamă, ce trece timpul pe farm, mâncați și. Trece rău, că ai multe de făcut. Da. Ai, m-am și apucat să facem un live de la bomba, așa. Ce traiectorie, bă. Ai, dai gen. Era bună pentru Nexus. Depinde de folosești lichid sau solid, cred că e același lucru. Nu cred că contează. It really is, honestly. It's a struggle to get towards this northern edge, especially with the way the plane path has. Cred că mai intră încă 3 pe rând așa. De ce nu poți? Ce anume? Nu ți-e plin. Nu ți-e plin. Ce mă ăla? Nu știu. Auzi, te rog că nu merge ce ai cumpărat tu, nu merge să încarce. Ia dă-te, mă! Îți că da ce am cumpărat eu. Iei și un pic din tractorul ăla. Du-te mai aproape. Mamă, TEDEREU. O, mă. Da, nu cred că merge lichidul ăsta, bă.
with the parachute. Acum ai încărcat 2%. Păi am avut eu cumpărat. Nu merge, mă, nu merge ăsta chat, cred că merge ăsta solid, mă. They would have spotted the parachute, you're right. Well, they should have spotted the parachute. So if they got their wits about them, it'll be good news. However, Bagă saci ea, bă, Sav. that's not always the case. Even at this level. Și penalti nu poate vinde acum? Lasă-i acolo, că o să ne trebuiască. Lasă că o să ne trebuiască, ce să da. Eu văd la liceu pe profil agricol, foarte tare ești, bă, sunt puțini băieți care mai învață la de-astea agricole și astea. Chiar se fac bani din agricultură, dar trebuie să mai... Depinde și de zonă unde stai. Depinde și de zonă, clar. La mine n-ai șansă. Păi da, tu poți să crești cocoși de munte și capă de munte. Capră, da, cu 2 picioare, cu țiți în piept, da. Da. Foarte multă muncă, dai seama. Ajunge. Rangel top 4 raid, deci DX au cele mai bune staturi pe Rangel și Steu. Alpha 7 nu i-am văzut pe acolo, nu? Nu. 4MV și VPG-ul, mamă. Și fiind 3 Rangel în fiecare zi, fiind 9 hărți de Rangel din 18, practic jumate din hărți sunt de Rangel. Pentru federator, lichidul se vei utila special. Ah, gata, știu, Kid, da, așa e. O să-l avem și el într-o vreme. Poate după sărbători vine mult cu niște bani și ceva. O să luăm. Da, până atunci. Astăzi îmi bag dar fertilizatorul lichid o să avem nevoie, că putem să băgăm în aia, mă, de fertilizat, mă. Oricum trebuie să mai fertilizăm o dată, că fertilizează 50% acum când seamănă. Da, și după... Și după bagăm cu aia și cred că n-aia intră din paleția aia. Că de-aia știi tu și a intrat din... de-aia a mers. Îmi bag astăzi liberul sau la ăsta concediu. Până prin ianuarie. După aia vin în forță. Mamă, o lună? O lună, bro. O lună concediu de fermier. Da. Mai duc să văd niște... E perioada moartă, intră în șomaj tehnic. Mă duc să fac niște combinații, iau un utilaj, un alta, mai... Iau o capră. Te pupoace, te salut, bine venit! Am plecat dintr-un sat cu agricultură, unde cu agricultura se ocupa toată lumea, absolut toată lumea de acolo. Bă, tare. Ce, mă? Ce să faci? Unde este așa? Meciule, Alpha 7, 5 puncte în 2 meciuri. Îți dai seama? Îți dai seama? Presiunea! Îți dai seama ce presiune au ăștia în funduleț? Ce presiune au pe ei că n-au făcut nimic 2 meciuri și că ar trebui să rămână acolo și că s-a apropiat Că meciul ăsta nu mai rămân acolo, 100% dacă nu fac nimic. Oare ei au acces la clasament? Nu cred. Poate are pe ceva care le calculează 100%. Căuci. De ce, bro? Ia. Bro, nu, du-te, dar ți urma. Te orientezi după asta din margine, nu știu, ia, vezi? Să-ți marg un pic mai încolo. Sau dacă vrei apasă 3 și te duci el drept, doar trebuie să faci stânga-dreapta, un pic. E pe pilot automat, mă, gen, și merge... Hai, Savule, vrea să fii fermier, nu știi să conduci o mașină? Bro, te dau afară, bro. Auzi-o. Mie nu trebuie oameni de ăștia care nu știu să pornească un tractor. Deci de cățeluși? Păi ăștia nu pe chat. Ăștia nu are cățeluși pe chat. Ai văzut, bro, cât mi-a cerut salariul? 60 de milioane. 60 de milioane a cerut salariul, Dar ce știe să facă pentru ei? Nu știe nici cu motosivuitorul, ești nebun, are nici... Nu știu să meargă drept cu tractorul. No, nu putem. Animale, ce faci? Începem cu 30 de milioane dacă vrea și pe urmă îl ridicăm la 60. Să-l vedem că vrea să învețe, că vrea să... că știe, că
Vrea să muncească. But into the buggy they get. You Alliance just want to get out of this one with all 4 of their players alive. Try and move further north. The Malaysian team, though, might not be so lucky. But fortunately for them, Suki doesn't quite connect the full spray. Suki said attempts to get Cluck down. Na, mă, ce revival într-un HP, ești nebun. Quite meant to be here. You Alliance getting away. On skin of their teeth. Major pride on your screens. Weibo Gaming. Bună ziua, domnul doctor, bună ziua, la mulți ani. 5 milioane pe an dacă vrea. Bun, da. 5 milioane pe lună. Zona sus, de ce eu? Nu, Giorgo. Giorgo! Marș! Marș! Stai aici că următoarea tură poate o de sus, pe shooting. No, dă tot pe Giorgo. Nu s-a mai terminat de mult pe shooting acolo, la shelterele alea de la shooting. Naomi trebuie să învețe de la Capi să tragă cu M16 ăsta. Nu vreau să lutați, frate, merge Pride-ul, veste de 1. Cască 2, puține gloanțe pe M16. Vă joacă car. Oh! Spots Naomi standing still as a statue. Carved of marble he is. Gonna have to be melted down now though, because Gap has another angle onto Naomi, backed off the window. I think that was Effect returning a volley. Trying to keep his team alive right now, Naomi. A valuable asset for the Blues on the north side of Rozhok. They're going to have to get across the river fairly soon, because Rozhok is not in and is most likely ending north of this river with, I would say, probably about 10% of the circle south right now. And that 10% is already pretty heavily occupied. Stalwart have moved into the central island bridge crossing. They've got control of that area, so moving west a little bit less opportune right now. Naomi nu și-a luat revive. Deși ar fi putut. On Major Pride. Naomi at least does get that res. Da, și-a luat, mă, ce-i? Weibo Gaming harassing right now at the moment. Phase down towards the central position in the lobby. I sort of felt like no, dar te bat ușor, ăștia prea încet. Da. Au și zona, mă, de ce? De fapt, n-au zona. Nu. Și-a plecat zona deja. It would be difficult. N-au loot, n-au echipament, n-au gloante și nu te grăbești deloc. E zona bună pentru Alpha 7, da? Wow! Nu, n-a avut timp să-și ia de best în brațe. Nu-ți trage. Na, e bug. They were able to keep all 4 of them alive. The fact that Weibo now has lost one of their players, maybe a little bit of an unexpected turnover in Rozhok after the res on Tsunomi. Effect crawling along the wall. There is an opportunity. Sug de acolo, mi se pare că trebuie să facă ceva. There it is. Wow. More than likely falling with the blue coming in as well. Man. Though towards Gap. Bring him a little bit lower. 3v3 acum. 3v3, da. Nu, dar ce, pe bune că se bat greu rău de tot ăștia. Zi zona, se păstrează pe Giorgo sau merge pe dreapta? Zic Giorgo. Shooting. Și. Da, și. E bună zona pentru Alpha 7. Sunt în centru, Alpha 7. Da. E decentă rău. E decentă. Ce faci, domnul fermier? Eu? Toate bun și frumos aici, în cabină. Uite ce am luat lui Savu, mâncați-și. O, cât seamănă cu asta, dar ce-i semăna, Savule? Tot boabe de soia. Am strici recolta. Un pic așa. Uite ce mare am luat-o, ești nebun? Ăsta merge de pe teren pe altul, bucurie. Vreau să iau, să pun tractorul la mic, de fapt nu mergi cu la mic.
Nu arată că Merge e... să pună ăla, să strângă pietrele de pe... Merge de pietre. Stai că-l pun acum. Dar nu stea degeaba aici, că l-am cumpărat degeaba, dar e cam murdar, dar nu e ok. Eu să rămân de la să le... Da, să le spărăm, îl punem pe asta să curățe mașinile. Da, asta e ce am, bă, de suc, bă, că trebuia să facă, bă, ceva suc, bă. Avea poziție prea bună să nu facă ceva. Ia uite-i. Lei. Ce stau lei acolo în casă? Băi, da. Mulțumesc frumos pentru pe 400 de like-uri pe care le avem. Încă 16 bărbați să dea acolo pe butonaj de like, băi, dacă vă faceți ceea ce facem noi aici. Încă 16 like-uri, mai avem nevoie. In the ears of Loops. And Fine Mythic get that knock. Cardo's in further on down the hill into the tower. Chief wants an answer, wants some retribution. Asuki's low. Nade high into the air, but there's two split. Whoa, mamă! Knock onto Suki, puts another one in as well. Looks like it could be an airburst. Nearly takes another. And here's Udo Alliance. This is what I was talking Îi vede, frate, ăsta! Îi vedeam, ești nebun. Asta zic și eu, trecea pe lângă. Oprește apa aia și vine un pic aici. Pe dacă poți să pui pe auto pe asta. Poate mai era vreun smoke și noi nu-l vedeam. Da, nu știu. Eu nu-mi explic de ce trăgea așa. H de la haină. Unreal airburst. Coming through on the nade from Luke. E băcuit. Lasă la mine. Certainly got his money's worth in terms of damage from that nade, despite the players being fairly split. Another one comes through. Just goes a bit far. Burst a little bit too late. Cardo's in. Mamă, ăștia n-au tras un glonț. Mai îngrenat de pe bat. Zi zona, VTC-ule. Alfa Teva, în centru, asta e centru, e clar. Oricum Alfa Teva luau zona indiferent. Indiferent cum era. Poate putea să fie și maxim în altă parte. Tot o luau. Na, mă, uite ce au murit, bă. Angel Pride-ul. Păcat. Mamă, pe 13. Aproape echipa a doua de la State. Până și ăla, New Alien, poate îi pot dobăru. Da. Jale merge Pride, bă, dar oricum felicitări lor că au ajuns până aici, în finale, ești nebun. Ei au luat parcă rău Pmgc, nu? Nu, Medpur s-au luat. Major Pride au luat pe merit și pe Urban Grupe au fost pe primul loc. LOL, cine l-a tras, bă, așa, mafioso? Și Carinio! N-am văzut. Ce? Cum am văzut? Nu văzut în fază. Da, efectiv, bă, i-a luat din easy rău, din zocuri prin tot. TEDEREU, când ai timp ia pune ăla pe auto, că nu pot să-l pun, să meargă singur. Are, e băguit. Eu nu-l pot. Ce anume? Ăla să strângă pietrele. Tractorul ăla mic, nu pot să-l pun. Nu mă las. Că n-ai timp. Nu mă las. Are draj pe el. Nu e bine pus, mă las că-l punem după. Hai să vă meci. Hai să vă meci. Mamă, dar e nenorocită ăștia, bă, grenadele, bă, păte, că ăștia, bă, nicio echipă nu i-a lăsat pe ăștia în pace, mă. Mamă, ce i-au spart grenade. Get his team back to his feet, a crawl away, a reposition now. XZY still available for a res, but with the Xavier pushing in, with IHC potentially just over the hill, this could get messy. Messi? Așa mă Messi? IHC, that will be a battle to behold in the coming future. Wings, though, wonderfully well, hasn't been really rewarded all that much for it. Da, chiar au potențial meciul ăsta. Chiar au super mare potențial. The hold he's had, miraculous, if anything. Adding a point to the tally. Ar fi păcat, mă. Chiar ar fi păcat. Tot e încă la 2-3 puncte de ei. Da, și e full squad. Dar nu i-a arătat deloc meciul ăsta. Nu i-am văzut deloc meciul ăsta. Da, nici eu. Adică bine, amândoi ne uităm la aceeași perspectivă, dar... Na. Da, și Dick la... Câte? Oho, la... 5 puncte.
Care Cica au 4 kill-uri. E la un singur, la 3 puncte mă de Alpha 7. La fel ca ST. La 3 puncte, da. Mamă, eu zic pe munte zona, pe muntele ăsta de aici, din mijloc zona. Looking to lay claim to this space. S2G get a bit of the circle, but not too many players remaining for them. Alpha 7 will be forced out of that build. TEDEREU IGL. A difficult crossing to make, but they can get into cover fairly shortly. There is a lot of tree line in this location. With Loops right next to them, DXavier could reasonably rack up 8 eliminations pretty quickly, but Loops are trying to get out of it now. They'll have to move past. Se pare comentatorul ăsta e comentatorul ăla de FIFA. Got Cardozen staying as a backstop. They get across some open ground, but DXavier are right behind them now. They're worried. They hear the. Nu vi se pare și voi, băieți? Și mi se pare că e comentatorul ăla de FIFA. Din meciuri, așa. And the rest of the team up high as well, taking shots to Cardozen, who goes down on the back foot. Loops on 2. There's no way they go back out for him. DXavier maybe pick up a point, but no way. N-am cu cine să joc la astea. N-am cu echiperi frățiori cu cine să joc. Sunt slabi. And the rest can come through for DXavier. Sunt slabi cu echipierii mei, frate. The Rezoff and Loops is unable to finish him off. Fifth circle though, DXavier has to make a mad dash into the circle with the vehicle burning. Difficult times ahead. Close spotted by Lamborghini, but just has to send pass. Dacă se pune aici, e Pagani direct, ești nebun. O forțează, coaie! Mamă, forțează mai... Bă! A forțat-o și chiar a avut noroc, ești bun, a tras nimeni după să-l bubuie. Că la zonă mai bună acolo. Bine, el a bubuit acum, Doc. Cu grenadă. Dar stai că nu-i singur. Da, nu-i singurul, nu. Doc holding it down all on his lonesome is pretty grim. Levi's, luckily, now looks to finish. Has to hit the shot to DBS and does. A massive not coming through. It is Stalwart to find Levi's, and now DXavier in a very troublesome position. Mamă. Mersi frumos, Azere, mersi mult, top, frate. Te pup, frate. De ce nu vii pe Discord, mortule? Te joci? Ești obsedat de PUBG Mobile? Se joacă PUBG cu Teia. Non-stop. Măcar acolo se joace chiar dacă în altă parte. TEDEREU, dă-te jos din tractor. Senab attempts to pick up some more. We're already down to 9 teams, barely in the 6th phase yet. Nu, concediem. DXavier trying to hang on. Morph versus Stalwart. Players rather low here from the Stalwart side. There's a huge amount of teams all chiming in. A Molotov goes over the top. That will be Morph leaving the game with help of 4MV there. Action sends in. Da. And that's Doc taking a knock to phase. There is a lot Au cam prea mult pe harta asta. Chiar fac prea mult contest. Chiar au foarte mult contest, bro. Stalwart have all 4 players there. Alpha 7-2-2 split. 4MV a little bit lower on the flank. You can see Baron at the back line there. DXavier they. Da, unde sunt ăia doi? Wow. Mafiosul cu Crazy. Cu auzi, doamne, cu Crazy. Stai, mă. Cu Revo. Adică vin și ei acum. Sper, adică nu mai am mașină, de fapt? Cred. Nu știu să zic dacă mai câștig Alpha 7, băieți. Deci așa probleme au.
Store want to convert on their previous chicken dinner blank. There's 6 eliminations. Încă de puncte. Da, au mai multe placement, au mai multe placement, Alpha. Da, SUTE au mai mult chicken dinner, mai multe winuri. Nu, au 2. Nu 3? Nu. Cum? Îi bate Steu, îi bate Steu, rău de aici. Și-a mai făcut unul acum pe Ranger. A terminat acolo. Wow. Și-ai pus și pe ăla mic? Din cu ăla mic, tu ești, nu? Mamă, le-a dat mucu, ești nebun. A, vine cu ăla mare atunci care ai semănat pe asta la 41, 42, 40, ăsta mare. Și să încep și tu. Mamă, ce castană le-a dat, ești nebun. Da, și au probleme. Îi bate și pe IHC. Greu. Mamă, nu i-a dat de mic deloc. Da, da, nu-i mai bat. Mai e unul care-i low. Nu poate să profite prea mult, băieți, nici Steu de win-ul ăsta versus Alpha 7. Vine IHC-ul acolo, care și IHC-ul de asemenea și ei au nevoie de puncte. Și cred că va câștiga meciul IHC. Ce că ți-am zis eu? Da, dacă fac win-uri ăștia, wow. E chiar e strânsă finala asta. Da, sunt vreo 4 echipe care meci de meci mai depășesc una pe cealaltă, gen, știi? Nu e ca la PMPL când Red Bull sau 100 de puncte în fața la locul. Mamă, ce frumos se joacă, bă, îmi place. Place mult, se vede că mai că sunt globale. Da! Se vede că sunt globale, ce ai, ești nebun? Dacă era și Nexus aici, cum era? E și pe... gen să fie locul la mână pe X ăia. Nici nu contează, ești nebun. Cam cele mai mari șanse au IHC-ul, dacă nu mă înșel. De ce utilități au? Sau alea-s date deja, cred că-s date. Tasty, mighty fine. S2G, they've been fighting valiantly. Got only 3 elims this match. Suppressing IHC's position, but with the circle cutting IHC in, they're not going to have to move, and S2G is. Mongolia at the moment seems to be... Cu ăla mare, gen cu tractorul ăla mare, care ai semănat. All in its own. Și îl fertilizezi. Bă, Saf, nu merge 60 de milioane, mă. Nu, merită, bă, 10 milioane dau. Și pachet țigări pe zi și o cafea, așa e. Și o bere, așa. Bă, după ce bea berea îl mai lăsat. Da, bro, de ce? Este un rajon de mor, pentru placa lui Bucurie. Te pup, John, te pup. Prea dracu, auziți, bă, bucur, bă, băieți. El vrea să dea cu placa, bă. Iarna asta, auziți-l, na? Pe Bucurie. Dacă nu-ți rup tu găoața cu placa aia. Da? Da. Tare, îl pup. I-a scris acum, și bă, nu mergi, că am vrut prin special și nu am mers. Nu mergi, Looks like that prediction is getting a little bit better, but IHC now freed up by the lack of that S2G off angle on the west. Deci alea sunt date ce mai iau ei, nu? Om aveau 21 de smocuri sau 21 de grade pe ei, face-ul. 21 de grade avea pe ei. Da, ăsta e IHC chestia. Mamă. Uite gloanțe, încă mai are asta. Mamă, mai poți, mă, frate! Are cutia lângă el, mă, și mai lutează. Mai tragi un încărcător, mai lutează unul. Phase though, I mean, you talked about this team blank as looking like they might have a little bit of a resurgence. Maybe here's where they can find it. The team from Pă, după-te pe lui Saf, mă. Poate pe aia știe să o conducă. Și ce vreau să facem după, nu? Am văzut la alții. Camion cu remorcă de aia mare și bagi, nu știu, mult în ea. Bagi vreo 80 de tone. Bagi vreo 80 de tone, ceva genând camionul ăla pe tot. Mamă, și n-apuc să merg cu camionul. Dai seama câte pachete de țigări de contrabandă poți să bagi în camionul? Sau așa, da.
Dar mai ai sămânță savul în ăla. În ce? În el? Nu în el, bă, nu sav, în utilajul ăla. Credeam că în el, dacă mai are sămânță. IHC-ul e că va câștiga, băieți, au și utilități. Au și flash-uri chiar. Atenție mare, IHC-ul joacă cu flash-uri. Când ați mai văzut voi să joace cu flash-uri? Băi, dar nu începe de aici, bro, du-te din capăt. They need value for it. I mean, we saw what value a nade can have in the previous Erangel match, where Stalwart were able to launch those nades, 3 high values on that engagement. Apex looks for a shot. Păi dacă ăștia te bat între ei, IHC-ul Da. Dacă nu urcă pe 3, cred că mai sus. Păi cam o să urce IHC-ul, dacă vede knock, urcă, 100%. That's the second nade. I think that's the Goblins run unless they've got a crate that they were sat on to pull it back. Apex looking for the hold, but the flush came through, and FaZe only playing on with 2 players now. I see not likely to let this one slide. They hear the fighting. Dar ce vă nu mai recunoaște pe 4 sau ce face? A urcat ăsta. The legendary player finally taken down. Raid boss out of the way. Joel looks over towards when the 4MV. Nu-i trăgea prima oară, ai văzut? Mai bun nume pe nu trăgea. Patru V2. Da, 3v2, mă rog. Da, 3v2. Dar uite-l pe Alex, unde e? Ma! I-a mutat mașina. Ma! Ia vezi. Se joacă fade-ul azi. Wow! Godless, hai mă că e cel mai bun. Let's go! A venit Sion acolo cu BP-ul, bravo, bă. A început IHC-ul. IHC-ul până acum, băieți, gândiți-vă că ei sunt pe locul, erau pe locul 3 sau 4, aproape de egalitate cu ăștia de pe locul 1. Și gândiți-vă că ei n-aveau nici un win până acum, sunteți de buni, și foarte slabă placement. Pe 2 au urcat? Păi acum cu win-ul ăsta au câștigat. După primul loc. Sau pe locul 1? Cred că pe locul 1. Și eu cred. Cred că pe locul 1 IHC-ul acum, chat. Bă, dar ce-mi place, bă, scena. Savule, mă auzi? Vezi că revin în câteva minute, cum invite la să trimit pachetul acasă. Dar de ce văd că sunt doar 14 mese? Ia uitați-vă ce, nu sunt 14 mese? 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3 cu 3, 6, 8... Da, 16, nu, e bine. A, 8 pe parte, 8 pe parte. Dar pentru mine că-s 14, nu știu cum le-am numărat. A dat drumul da, și eu numărat 7 pe parte. Și-a luat un cap alfa, dar nu știu, bă, cel puțin până în momentul ăsta s-au scurs deja 3 meciuri, mai sunt încă 3. Bă, frate! Dar poate vând pe 3 acum. Da, n-au jucat absolut nimic în 3 meciuri. Salut, băi, salut, vă pup toți! Ce să fac? Uite la marea finală Pmgc, bro, la globale, la alea. Mamă, cât au mers! 53.000 de metri, mă! Au meritat win-ul. Dar văd că și Steul la fel, mai mult Ste chiar. Da, un pic mai mult Ste și mai mult de grenade aruncate decât către Ste. 20 de grenade, 32 de smocuri. Gândește că în media au aruncat fiecare câte 8 smocuri. Mamă. Nu știu de ce nu controlizează și flash-urile, că uite, IHC-ul chiar aveau și flash-uri la ei. Sunt bune flash-urile, mă, uneori. Dacă le iei un flash de la direct, și ai, frate, pe că te ține flash-ul la 5 secunde. Salut, Lazar, salut, frate. Mamă, ce mai ești nebun? And they put themselves now in contention for that trophy. Yeah, one of the best rotations we've seen from this team by far, this entire Grand Finals. Going for the western bridge on George Bowl, and they know it's a very southern playing path 7. Acum e pauza mai lungă, nu?
Ia uite că Sulani, mi se pare că au mai crescut, ești de bun? Pare că au mai crescut că Sulani, fraierii. Ia, dă că ți-am trimis pe WhatsApp. Pare că chiar au mai crescut, mă jur. Nu au mai crescut? De ce mi se pare că ăsta în primul mare e mare rău, nu știu, a mai crescut fraierul. Edge of the circle, not being able to set up, having to push on fights. We saw them being able to push on Alpha 7, we saw them being able to eliminate them very quickly without losing any players, and that was quite impressive. Sadly for them, IHC... Întâia de PUBG n-a fost atât de utilități cât odată ea într-un meci? Bă, ce vrei mă ăștia? Sunt la alt nivel, mă, chat. Bă, totuși și 4 MV-uri cu puncte, mă, bă, zic bucurie, MDC-ule. Păi și puncte și 4 MV-uri. Care cred că erau pe acolo cu ei la puncte. Nu erau 7, 6, 8. Nu știu, 7, 8 pe acolo. Dar oricum și 4 MV-uri mai au șanse. Nu cred. Ce bă? Ăsta este arată clasamentul. E că arată clasamentul acum, să vezi. A 7, 4 puncte. But with Alpha 7, I feel like they're playing a little bit too patient. One of the big questions that we had here was with the quick rotation from Lipovka to Sarki is were they going to have enough loot? Let's draw it back, right? Because that whole rotation was set in stone based off of Xavier. Pretty much. Like when you're looking at the playing path, of course, you know that Alpha 7. Uite ce damage a băiatul ăsta, 100 damage. They're going to go to Lipovka, and Xavier was so quick on the pivot 7. We were looking like, wow, that is so quick. They didn't even take time to loot. They want to go for Northern George, and it. Dar ce înseamnă băi semnul ăsta așa? Ce înseamnă chat semnul ăsta așa al lor aici așa? It really feels like Xavier and a lot of the other teams now have put their focus on Alpha. Am văzut că îl fac mai mulți. Yeah, if that was another team's drop location, I don't think they would have went for that rotate to cut them off. Yeah, not worth it. But here, super worth it. Yeah, and with that. Bă, Antonia! Bă! X-Factor! Gânditor, gen, da, 100% gânditor. Bă. 54 de grenade, MDC-ule, noi 54 de grenade n-aruncam în toată seara de live. Ai idee? Toți 4. Tot squad-ul. Tot squad-ul în toată seara, da. Da. Noi maxim 2 smoke-uri aruncăm când dăm revive și grenade să aruncăm, atât. Dar nici pe alea nu le dai. Nici pe alea le dăm bine, le dăm pe noi. Noi doar le aruncăm, dar nu se știe dacă sunt bune. Bun, 1000 damage să dai pe un meci de Pmgc e ceva. Da. Respect, pe bune, pe bune. 1000 damage nu dă de ce în 4 meciuri. Eu nu dau un... pe clasic. Deci un TDM nu dau 1000 damage, vrei să te mint? Ia uite! Steu au rămas. Wow. De fapt i-au depășit. Că n-au rămas, n-au fost pe locul 1. I-au depășit, practic l-au luat locul 1 cu 6 puncte față de Alpha 7. IHC-ul la egalitate cu Alpha 7 și 4 MV 111, mă, da. Sunt 18 puncte de locul 1. Da, dar vorbim de echipe bune deasupra lor. Da, de X, IHC, Alpha 7, ST, da. Da! Bă, sunt 3 meciuri, mai sunt 3 meciuri, băieți. 3 meciuri cam puternice. Acum după al 3-lea meci joacă ea iar identic sau ce drept se joacă? Bă, văd că începe meciul în 5 minute, nu cred că mai fac ceva, vreun show mai sau ceva. Am văzut la început de live la ei. Hai să mai punem un pic astea, băi, să mai muncim și noi un pic MDC-ule, nu? Vezi că te chinui la paletii ăștia, dacă munceai la normă, veneai tu cu bani de acasă în ziua Hai, lasă-i, mă, MDC-ule, că n-au nimic, mă.
Caute ceea ce sunt. Expiră dracu mierea aia pe Oliver. Bă, mie nu expiră niciodată. Expiră paleții. Păi, Chiriu, la mierea asta... N-aveai 7SK? Am luat semănătoare, bro. Să sudează frânele pe plăcuți. La prework aia până pleci tu cu el. Nu-mi place Stash. Trebuie să luăm pe ăla de acolo ca să le aranjăm, ca să-i aranjăm frumos. I-am luat semănătoare lui Sav, băieți. Să semene Sav, mânca aia și gura lui. Am investit 200.000, dar semănătoare cu tot care și seamănă și fertilizează. Păi nu seamănă ea? Păi nu seamănă? Sau cum se zice? Seamănă? Hai că plantează. Plantează bomba în bece, mă. Plantează și fertilizează. Seamănă cu mine sau așa, da. Ia uite, bă, cum le punem, bă, frumos, bă, MDC-ule, mă, nu mai comenta, bă. Că se pun frumos, bă, paleții ăștia. Ia încearcă să pui unul deasupra și după aia să pui Kinga. Merge, mă, merge. N-ai, vezi că n-ai... Sus acolo n-ai covor de la antiderapant. Antiderapant. Bă, cum la paletul ăsta? De nu vrea să mi-l ia. Ce-am? L-am pus așa, mă, la limită, gen, ca să intre mai multe, MDC-ule. Faci de treabă? Că de preferate, bă, pe 8-urile sunt acum preferatele mele, băieți. Ei, ca să faci bani mulți, trebuie calitate, nu cantitate. Nu, invers. Invers? Nu. Borcanul de miere în cap. Nu, invers, dacă vrei să faci bani în cantitate, frate. Uite cum le pun, da? Una lângă alta. E, cine e manager la voi, Bucurie? Până să scoate și niște fonduri europene, niște ceva. Ia uite, bă, cum le-am pus. A, bă, că sunt frumoase, bă, sunt la limită, bă. Alea două, da. A, bă, că alea, da, bă, păi dacă mă pun de ele, prima zi la munca mea, bă. A, uite ce frumos le iau. A, mă, că știu și eu. A, mă, că nu sunt chiar așa, sunt fermier. Fermier caut nevastă, cum era aia. Am dat mai încolo un pic, dar n-are nimic. Că le împing cu alea alte pe urmă când mă întorc. Pe partea aia altă. Opa. Bun. Nu chiar la limită. Le-am făcut un pic de sangre, dar nu merge. Este și un pic. Nu pot să mă urc pe rampa asta. Să le mai împing un pic. Mă, cred că pot. Nu, cred că mă bagă în aia. Dar cum vrei tu să urci? Ia vezi. Deci așa trebuie să fac și eu în parcare, când o mașină e parcată prea așa. Intră omul, nu? Nu fac eu la Vezi că le-am pus, frățiorul meu. Ia-i, doamne, spargi borcanele alea. Lasă-le, mă! E scumpă sticla, e scump nisipul. Bă! Bă!
Acum chiar că le-am făcut de sangre. Pune încingile că... Ce să mai pui, că nu mai pot pui nimic. Ridiculeacă de aia. A făcut de sangre. Lasă-mă că le urc una peste alta, așa, mă. Le urc una peste alta, așa, n-are nimic. Dacă bine Pmgc, mă, mongolezi, Johnny, cred că e foame mare, mă, la ei acolo, mă. Mamă, dar ești ăsta aici. Punem așa Nix, MDC-ule, ca să... Nu, punem peste. Punem peste, facem două rânduri. Pune pe tractor, pune pe cabina tractor. Pune. Bă, ne batem joc, mă. Hai să facem test de la de durabilitate, de cum îi zice. Ne batem joc totuși? MDC-ule, totuși, băi. Da, te-ai bătut, deja nu mai... Ce mi-am bătut, mă, în joc? Ce se mă, merge eu Kinga, frate, pe ei. Ia uite, mă, na. Merge Kinga, frățiorul meu. Bă, trebuie să mici repede, mă. Bucur, MDC-ule. Mă, niște bucur ăsta. Vrei să rămâi pe PUBG? Stai, măi, cu minte, măi. Haideți, băi, Sveciu 4, băi, frate, băi. Haide, mă, să vedem ce se întâmplă, mă. Când vin paleții la TEDEREU cu culeretul de jos? Nu, că mi-am eu de aia de motostivuitor. Vai. Mi-am atestat. Le-am făcut de sangre pe alea. Bă, cât timp n-au căzut borcanele din ăla, respect. Ce-ar fi, bă, să facă următoarele gen, chiar să cadă, să le pui cu mâna din nou. Vai. Șmecher. Ar fi tare rău. Manopera mea scumpă. Ar fi tare rău. Cel mai bine, bă, IHC-ul, bă, Rangel. Bine, asta e ultima hartă de Rangel pe care o avem pe finala asta. Totuși, pe urmă o să avem Miramaruri. În care pe Miramar vezi că Alpha 7 nu joacă rău. Mamă. Cred că IHC-ul în momentul ăsta a ajuns aproape de 100 de kill-uri. Aproape, că au vreo 90 ceva. E pe 3 Alpha 7, dacă nu mă înșel. Nu, pe 2, că au mai mult placement decât IHC. Contează și placement-ul, mă. Hai că mai câștig Alpha 7 astăzi dacă e. Acum a jucat până acum. E greu. Going into match 16, the last Erangel that they will play here in Istanbul. Bă, nu avem? Bă, da, uite pe mine. Uite pe și pe mine de ce? Sau uite pe Alex, da. E din Buzău. She's really cool to see because I think that Ziol, Godless, these are the sort of players that you expect big things from. Alex was sort of in the shadow of both those players, really, in the background, and I think he's definitely come to the Și trebuie să pentru chiar și WBG-ul, dacă au un meci bun acum, au șanse mari și la locul 1 și ei. Sunt 3 meciuri, 3 win-uri dacă faci. Da. Matematic sunt șanse pentru multe echipe. Da, e greu. Și pentru SUG, bă. No. They'll be trying to continue that trend now. As I said, 6 points behind. They're losing the tiebreaker with Alpha 7 at the moment. But it is just that 1 point that separates. That's all that you need, really. Ia. Inch or a mile. Mini 14. You can win by anything. Salutare, bine ați venit la ferma TEDEREU. Salut, frate, salut. Really
really Savule, ce taxing to faceți? have that weighing Faci on joc? you mentally. And it's coming into these final sets of matches Vei Aici bucurie. where it ce really mai does start to să mount that zicem, pressure, where you have Tu only pleci 3 așa bucurie, opportunities. n-ai You adus don't tu un have that panic, n-ai adus runway nimic. ahead of you Avem cineva în anymore. You răsturnat fall alea și behind, gata. you get left behind. It's the Da. pilot's code from now Au on. încercat să fure remorca. Să te uiți tu la stup ăștia. Doar că avea frâna La trasă. stupă. Da. Te uiți tu la astea, bro. A tras Kinge, nu știu ce a vrut să facă. A dat doi palezi de miere pe jos. să dăm la cioc atunci. This is the difficulty for these teams in the lead, is that although they are in the lead, Așa să-l they've had îmburde some very și good satana averages, nead, cu îmburdat el ăla. they need to keep that up. Because they're not so far ahead that they're uncatchable. Îl bate at joc this de point in munca time. noastră There's aici. definitely an ability to have that second wind in you at the end of the day and really push as hard as possible. to Ce ai făcut, fly out Chinese-ul? L-ai băgat pe towards the A7? back. Nu mai băgați-o, frate, la pariuri, băi, frate. Currently on the roam, but it's DEXAVIER on his screens. This is the team that we are watching this match, keeping our eyes on. This is their best map as well. Sincer, cred That's că where they vrea să found nu the se majority of their points. They like to set themselves apart here at the end of the day with a angle to keep themselves in the running, to keep themselves in that conversation. Băi, dar ce plouă, bro. Unde plouă în Anglia, mă? It's just so Mamă, close at deci the când top vine there. furtuna, Even tsunami, with, as uraganul, you said, țancă. Weibo Gaming. They do, however, need that chicken dinner. Să nu vă dărâme casele alea în Anglia acolo. Că voi în Anglia n-aveți stâlpi de susținere. Ce stâlpi? Bă, e făcut pe draghi și acum te vezi să construiești Minecraft. Bă, bune! Zici că au șanse mari, bă, păi, da! Da, da, da. Dacă s-ar răsturna clasamentul sau... Cred că și dacă s-ar răsturna clasamentul, tot ar pierde cumva. Ce zonă stai, mă, Bucure? În ce zonă stai? Cum? În ce zonă stai? Zona 4. În ce zonă ești? Ce zonă ești? Ce zonă ești? Lângă Stratford. Drăgoviște, mă! Pircu Raciuc. Yeah, still a large chunk of change to be found in terms of those placements as well. So getting a 5th place. Ce-aș mânca marmă acum? Niște nachos de aia cu brânză. It will be a really nice story for Mamă, FaZe. ce la film acum. Da. They have been living life on the edge Bun, și tu. of most of their tournaments leading Joacă up to Whist, mă! Mără pe ei, să trage la 0. PMGC. Imagine being the best performing E la team in the Orzello, e. region that includes Vampire. Yeah. I mean, they've already done it, to be fair, from Thailand. Oraș? No, Londra, frate. on that table anywhere, and because they weren't able to make it, so they're going to be going back Yeah, with a little bit of a. La ce punct a fost serul luat pe exactly, I mean, sus? for Thailand, it's Pe cine? really Pe regele considering. Bucur? I think a lot of the fans over there were really upset that Vampire didn't make it. I-a stat în looked casă, bro, very era pe shoddy fermă cu TEDEREU. over towards the league stage. Ce zodină ești? Zodină. I'm sugarcoating that as well. I was looking forward to seeing Satani, you know. Yeah, exactly. So for FaZe, Alpha 7 win match ăsta s-a it's zis. like that last bastion. Până să fie niciun eliminat, Alpha 7 win match ăsta, predict. Lost that hope when they saw how badly FaZe were doing in the league stage. Eu stau în Out of reading nowhere, și lasă-mă să te întreb, citești de fel? Bă. and get themselves into the PMGC finals on one hell of a run Reading? right at the end of things. So I Nu think înseamnă a the citi, read, Thai fans, they've răiadă. really shown up Păi, where it counts. And și reading ce înseamnă? they're flying the flag proudly for A, Thailand. raidui, ciocanul, bă. So effectively in this final day, maybe a little bit too Ce late zici? for the top spot, but Ce, certainly mă? right on the line. Nongshim Red A, bă, Force. să vreau și cu asta. Again, let's talk about unexpected ce zici? representatives of regions, right? South Korea, most likely, if you're a South Korean fan, you Auzi și pe ăla care greutate pe față, Bucuria, Fly târnă that limba flag după here. babe. E, măcar atând, ia târnă după ceva, și el ceva. Looked really comfortable, but they've Au bani mulți și Ce, zile să dai în puține. continuare. these circles for quite a while now, and that has been borne out in these results. But similar to FaZe, they are in a position where reasonably they could be jumping up towards that 5th place. Rezistă și că poți să sari dacă vrei. Te învăță să sari. Dar nu cred că a vrut să sară, cred că doar a vrut să-și ia... centers up Cea info. around Yas Fields. Still have school, apartments, Rozok involved. Only stage 2, just waiting for stage 3 to pop now. Afioso! Lot of teams Cam have alergă, centers băieți. Da, cam fug un pic. towards the center. Couple of players on the outline.
of the circle itself. Morph, Stalwart still making their way up from the Noia. A venit Alexa să spună că Alpha 7 sunt cei mai buni. Ne-ai nebunit, Alexo. West side of Yasnaya Field, the compounds that sit there, a little bit elevated up on the high ground. Sunt brazilieni. 6 to 8 away at the door there, but not getting a knock. Sunt alea, le face... Bine, Alexa crede că Carilio e direct Neymar, dar el e Vasile din Vaslui. Du-te, bagă motorină la combină, frățiorul. Ce crezi că-ți face o... E nu bailado, cum e mă melodia, că nu știu. Cum era, mă, că nu știu. Vezi că ai subtitrarea pe altă limbă, TEDEREUule. E nu baila, la tu popozau, tu șau. Ce crezi că așa-ți fac ăia din la Alpha 7? E nu baila, popozau, tu șau. Ați înțeles voi melodia, o știți voi? O știți voi? O știți voi, mă, melodia? Am văzut-o pe Pro TV. Na. Pe acolo poți să se ducă direct în Yasnaya pe la blocuri, acolo se duc Alpha. Alergă ca mult. Ați înțeles voi melodia, nu? Înțeles dacă suntem în Brazilia, da. Oooo, pentru Brazil. Cioca mare. Udo Alliance steal away that elimination from Stalwart. Loops ahead in the buildings, but we do get the circle heading onto Yas Fields. S2G. Parado no bailau, no bailau, like the popozau. Compound towards that south Hey, like the popozau, tu șau. Finish off Mythic downstairs. All doom and gloom, Stalwart, but losing that one player definitely. Tu taci, bă, țăran fermier ce ești. Alpha 7 making their rotate on the northern side. Se mănânc chihuahuele la țărani. Off towards the eastern edge. Bă, adevărat, bă, niște găini am luat, bă, și noi, bă, ce fermieri se, bă, noi adevărați, bă, fără găini. Păi, dar nu putem, frate, cu fără cocorico. Vă redolv eu cu alea. Bun, hai, cumpărăm imediat, după cumpărăm niște găini. Trebuie să te joci și tu, bro, să ai grijă de găini. Păi logic. Trebuie să fii pe ăla, pe forliftul ăla. Stivuitor, mă. Da, vezi că mai luăm un stivuitor după. Și trebuie să fii și la mine, trebuie să încarci un stop dacă dau timpul înainte și cum produc. Păi da, luăm două motostivuitoare, două remoși, frățiorul meu. Eu mi-au direct camion, mă. Da, și le punem, mă, direct acolo cu mine de ceară. Ne pui un sacoșe de la 50 de bani. Maria, ai pofte, ce ai, nebună? Da, uite că se le mănânci ouăle. O, nebună! Up and against that tree, might need a little bit of help there, but Boboho gets a lot closer here with Am that atras buggy. ăsta. Still bleeding out in the blue. Parcă a tras. Yeah, drops the smoke. Has to just run for it. Nurzet immediately in the grass, but he was spotted in the process, leaving Stalwart. O, de cine-i bat peste? Just two now. N-a respect. Top under pressure tries to roll straight into towards 6. Mor ăștia este un meci acum, mă. Primul meu mor. Almost immediately and Hero gets the flush 6-8 pick up the point. N-au soartă. Da, așa se întâmplă, frate. Cine e pe primul loc n-a de soartă. Da, mor. And this is the brutality of Yasnaya Fields, blank. This is why players will avoid it at all costs. All players except that S2G, who have managed to make themselves a little bit of a nest. Mam, și-a găsit poziție aici de a dat-o... A dat-o pe la Brăila, ești de bun? Și că stă pe podul Brăilei acolo. Tortura bidoului. Ia-o. Steu, eliminați în prima echipă în meciul ăsta. Un singur punct pentru ei, băieți. Ce? Rămân la 130 de puncte, băieți. 7 puncte pentru Alpha 7 și IHC.
Hai să facem Samuel, pare unde e tu, Samuel? Eu am zis, mă, Alpha 7 câștigă. Eu am zis la început de atunci. Eu am zis că Ste. Păi, la gara cu Ste. Au și bombă rău tot acum. Find a path, forge themselves a route on in, but it's just so hard to make it work. Levi's caught on the back line. You're down to 3 certainly. Mamă, unde s-a pus de X-ul, vere. Păi trage SUG-ul ca la Balabu când e pe urmă. Uite-l pe Hamzik! Încarcă cățeaua la 122. Cine este, mă, noi să-i judecăm? E așa. Oare nici judecă, nici nu jucăm firma? Nu, nici judecă, așa Sigur nu, bucurie. Sigur nu, coaie. No. No, 100% nu. Atunci noi ne uităm la ei. Prostie. Alpha 7, their neighbors on the back 2-2 split. On the south edge of Yasnaya phase are down. Ce să ai? Nu, dar mi plâng combine imediat și nu mi-am luat. Trebuie să golim. Stalwart being out so early. 4MV going down to 2. DXavia finding themselves in this position. Really, one of the two teams astăzi, dacă n-am de viață să ne fac, tot ziua joc. Alpha 7 on the north side of it could actually have a very strong game from Yasnaya. Absolutely. Te pup, Daniel, te pup, să merg cald. Mor, bă, cu bucur, n-ai cum. A fost să fie dor, bro, ca să ultima zi. Da. Dacă nu mă nervez, mă duc la TEDEREU în Bucuresti și mă joc de acolo. Au ăștia, da. Îl dau afară de pe live. Avem două calculatoare, ești prost? Cum? Avem două calculatoare, ești prost? Și laptop. A, da. Atunci da, vine zici. 4MV losing east as well. I think Doc is next up, and that is 4MV down. Fifth place. Mamă, 4MV-ul, locul 14 și ei. Mamă. 0 puncte deci pentru 4MV. N-aș vrea zice că nici 4MV n-ar mai avea șanse. Pune-l pe 3 și merge la... Merge pe pilot automat, mă, cu viteză maximă. Dar vezi că dacă e setat viteză mai mică, trebuie să dai el din 1 și din 2. Viteză mai mare și mai mică la tractor. Acolo se dă viteza pe pilot automat. Ce îmi place în gaura asta aici? Eu cred că o să fie 1 IHC, 2 ST, 3 Alpha 7. No, cred că până la urmă o să câștige Alpha 7. Așa, gata. Cleaning out some more of these members. Alex is down on the floor. La 4, la 7 puncte, pardon. Some good nades, trying to hold on position. Finds the first, now looks for another. And another, he will find Nomi able to hold it. Naomi's there as well. Just Ciol remains IHC down the blue. He's got he lines them up. Nomi on the deck, but the ankle's too wide. Mamă, bă, Ziol! Mamă, bă, ce bun e pe automate, Ziol, bă! Și meciul trecut așa bine cu MP-ul ăla. Să tragi în 2 metri cu DP-ul e ceva. La 2 puncte de loc întâi aici. IHC, 5 eliminations, likely to go out shortly as Zol is in no position to make his way in. However, Alpha 7 do have to leave their buildings. Move further towards the front side of Yasnaya on the wall. Potentially taking shots from these other teams, which might give DXavia in their current position nice little ability to pick themselves up some more points in this match and Alpha 7 full squad, încă nu au kill-uri. Încă nu au kill-uri Alpha 7, bă. Nu vor face. IHC-ul locul 12, doar 5 puncte. 128 de puncte pentru ei în momentul ăsta. Steu 130, iar Alpha 7 cu DX la 7, respectiv 10 puncte diferență de locul 1, mă. Mamă. Scris WPG-ul, dacă fac win ăștia, meciul ăsta, respect. Nu, dar mie nu-mi place de ei, așa că nu-i văd.
Ce vrei? Chinezoi nebuni. Ori subestimezi, ori... Only one player stands for Titan. Suki in the smoke breaks down low. Wimeout has the challenge. Gap is down in the meantime, fully flushed away. Suki in the smoke, and he strafes across with the spray down. Bamboo flushed away in the meantime. You do Alliance are on the top rope here. Flax looking at un smog, bă. for Weibo as Wimeout has got the challenge on the angle, but Flax is taken down. Quick side swipe, but Mamă, 4x în 20 de metri. To hold on alongside with the help from Bun, bă, și Suki ăsta, bă, nu e fraier, bă, de-aia s-a plătit, bă, $400.000 pe el, bă. Că nu e fraier. Ce te joci cu laser? Efectiv, laser joacă toată ziua, nu mai iese din casă. Joacă toată ziua. All day. All night. What the fuck? Aș mânca un nachos cu cheese, brânză. Aș mânca un nachos cu cheese. Da. Nu mâncare, dar nu mi-e foame de mâncare. Tavule, tot ăla, 100% ăla jos, din dreapta. Nu știu ce ai cu ăla. Că până se termină finala asta, așez și eu, mă, paleția, mă, pe remorcă, mendeceule. Ce să mai așezi? Îi faci... Îi dă rău pe toți. Cred că ai uitat cum ai lăsat ultima dată. 400.000 de euro sau de dolari au plătit tech pentru Suki. Cred că în dolari, e în China. În partea aia pe acolo, în dolari se... Și Sug din WMG a costat 800.000? Wow! Îmi place, mă, când e piața de asta, îmi place, v-am zis și ieri, parcă. Îmi place când e market value pentru jucători, exact ca la fotbal, frate. Yeah, crossing this road though is going to be difficult. More than likely going to have to make a quick send and try and crash 6 to 8's position. Good initial. Mamă, îți doi knock de la Alpha 7. Mamă, și pleacă zona. Bine, 2 minute 20. Au timp de revive-uri. Da. Bine mai încet. It's not going to be their choice as to when it happens because S2G make that move. Hamzi close by, Paragin is low, and down. Lamborghini trying to stay away, not so lucky. 5 puncte. 6x pe cățea. The roll up from S2G. All 4 of them are alive and behind the hay bales. Bravo, bă, S2G, bă, sare lumea în aer acolo, bă, pe arena aia. Cau 5 kill-uri. Cau 5 kill-uri, da, adevărat. Ce asta e adevărat. Tu vezi că nici măcar n-a plecat zona. Cosmin m-a zis ca la fotbal, bro. Era la o altă echipă și a plătit pentru el banii ăștia ca să le ia la el în echipă, bro. E ca la fotbal. E ca și cum e Mbappé la PSG și plătește Chelsea să-l ia. Și mergea Chelsea. Exact ca la fotbal. Se plătește jucătorii ca să meargă la echipe. Initiates with a quick little peek. Cred că eu sunt tare scump de n-a plătit nimeni pentru mine. Până acum. Tu ești priceless, bă, n-ai preț, tu, BDC-ule. Forced to go for it. Carrillo across first. Revo and Senab going to be breaching. Dau crește ăștia. Yoso tries to go wide, but Hero has the angle. Ce zonă bună are ăla acolo. Scoate de pe masă. Ce zonă bună are. There's a trade straight on in through the window and now Revo has to look for this heal. Close by as well. Hero drops down. Sunan is there. They're trying to put the nades in. Senab can get resin. Back here. Revo's low, but he hops away. There's no pressure in his back. The Molotov seals the deal. Another knock for 628. And Carrillo now has to hold it together. One goes down. Two face him off. And now one more is just too much. Alpha 7 fall. 3 eliminations. And it will be 6-8 to slow it down. Nongshim Red Force with 4 on the south side. Loops playing. Rămân la 3 puncte de locul 1, mă. But it's not going to be enough to shake up the top of these tables. Dă-te brazilienii, băi, ești prost? Vezi că și brazilienii au locul lor. But only when Alpha 7's finally done.
Mamă! Mamă! E bun 33 ăla, mă, de la SST. E bun 33 ăla. Dacă era unul mai slab pe care să-l bată, ultimul bătea. Dacă nu-ți lua la moliu, câștigau ei. Flamer ăsta, turbat. Au șanse în stără, dar nu mai au șanse de win. Adică nu știu, nu cred. 7 eliminations now for S2G as they mount the pressure from the northern edge after taking DXavia's position. Am dat echipele bune eliminate deja, mă. You do Alliance on the southwest now have to deal with Nongshim. The crash forwards starting to come through onto the position. All three players are there. There is that backstop of Nu știu, e mult mai diferit play-ul celor de la Alpha 7 astăzi. Hai să vedem Miramarul, că ar trebui să joace acolo. Da. Pe Miramar joacă brazilienii. Bine și în stără. Bine, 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 bine. Ce s-a pornit de ăștia? Coreni. Moving in along with the rest of the squad, a great position to take on the south side here. Looking more and more likely this is going to be an S2G win unless the Chieftain has something to say about it. Mamă, 61%. Păi sunt full squad aia. Hai că mai sunt doi. Sunt full squad și cam cea mai bună zonă. Stai asta că mai dă la o grenadă aia. He might have a little angle through the smoke, but Razy laying it down forwards, looking for the nades onto Chief, but they're not quite finding damage. They're not tagging on. Nongshim behind him as well. Providing a little bit of cover. Chief is there for the spray down. 628 still have the high ground on the roof as well. Au rămas un trio de... Mamă, 33 ăla în care zona acolo pe casă, sunteți buni? They are down to 3. They've been cut to size. Losing Kelsey. They'll want to continue. S2G will win? Eliminations for Nongshim Red Force. Nu știu. The only team that's left in it that Nu știu. in anybody's imagination have an impact here. I think they were about 20 points behind that 100-point barrier. And it's 120 something right at the top, about 130. So they would need a miraculous run, and it might be cut down here by Razy. Pitches the point away. Da. Ce este ăsta, bă? Mă rog, 33 ăsta din SST. Mamă, cât de aproape cât de telefonul ăla de... On his lonesome dealing with the majority of these players. No. A knock repositioned for a res. E vede și pe S2G. I don't think they're quite in nade range of S2G. As 33Z drops down, he has got a couple of vehicles in the back. O ia care o mașină acolo. Position out into the open. S2G have got that cover on the open ground. 33Z se pune la cupeul la spart. He's got a lot of terrain cover, and Nongshim are under pressure from S2G. They're trying to sweep it out. They roll on in, and it's good news for the vehicle. Goes up in lead. No way! Marș, mă! Holding out. 2 versus 3 on the push. The vehicle explosion takes it down, and a chance for 628 to slip on in the gap. The boys from S2G acted so kingly from the top side of Yasnaya, but the solos. Dacă bine să dai și sporta e bun. Mai are utilități, cei drept mai are utilități. A dat la mișto smoke-urile alea. Bă, ești prost, mă. This man is on a tear. The high ground played so well. Sport is in this next zone, but the inside track, has he been spotted? He knows the position. A lot of damage sent back to 33Z now. A reposition for Sporter has got the nade. Nu e bun Edu, nu e bun Edu. He's spotted and falls short of the hay bale there. An answer. Dar nici al lui. A lui dă damage. E bună la ăsta, ultimul e bună, grenade ăsta ultimul e bun. Bă, ești nebun! Ce spari, ce ciungheză. Ăștia nu prea sunt mulțumiți de el. Sunt cam așa, bravo frate că ai câștigat. Nu e ca și cum te-ai bătut de unul singur, ești nebun? Jumătate de oră.
Bravo, bă, chinezoiule, bă! Bravo, bă, ce-a jucat, bă! V-am zis că e bun 33 ăsta. Chiar e bun rău de tot fraierul. Ei, n-au vreo șans sau ceva, dar e mâinul lui, ești pune meritul lui. Poate să meargă la o echipă mai bună, poate. Și toți sunt cu SUG, cu SUG, mă. Moving into the Miramar section, they might have been able to find something, right? If they'd have been able to get that chicken dinner with the extra 3 eliminations they got. Ăștia doi broșcați și nu prea au chef de viață să mori, ai văzut cum sunt? Ce-o trecut, vezi, mă, că abia ați câștigat meciul. Nu-ți mulțumim de rezultat de final. It's a really good match though. 33Z, you can see there, 816 damage down. What? Supărați rău chinezoi ăștia. Ce aveți, tu? Chinghezilor, de ce sunteți așa supărați? Ăla a încercat și el să facă o inimă cu mâinile, dar i-a ieșit un benoc. But that's even fighting off versus Alpha 7 as well. So they did a really good job in this game. Bă, cât de frate, de ce, mă? Where they were in the leaderboard, that takes them around about to 110 points, roughly, let's say, which gives them a massive cât de frăste, mă, de ce? Right? With Alpha 7, Stalwart and Xavier, IHC all not having the best of games there. S-au urcat atât de multe grenade ca în alte dăți. Am slăbut meciul ăsta, da. Nu-i face statistică pe grenade? Double serving of desert dessert to look forwards to, because it is. Deci pare că se ceartă și că vorbesc normal. Stai, mă, frate, că n-ai văzut ciprioții sau turcii, ești nebun, mi se pare că se ceartă mai rău decât chinezăii. Honestly, bad performance in these last few games. I mean, it's just not quite adding up for anyone involved. Alpha 7 looking to chase. Acum două Miramar. Mamă, două Miramar, bă. Dar tot, cred că ultimul meci o să fie decisiv. Ce zici? Așa de strâns. Ultimul meci o să fie decisiv, da, bă, 100%. 100%, păi de la începutul zilei, tot așa ține. Ba ăia, câteva 3 puncte, ba 4 puncte, ba 1 punct, ba 2 puncte. Able to rotate back in and finish things off and potentially shut down any chance Nongshim Red Force have of getting back into this. But a big game out of the South Koreans either way. And not so big of a game out of quite a few other teams here, Seven. Yeah, one of the teams that I'm going to be thinking of, it's going to be... Mamă, ce se aude, frate, în tribuna aia așa? We felt like that was going to be the biggest threat at the start of the day, especially in regards to teams being able to challenge with what we saw. In regards to improvements from day 1 to day 2. Acum am văzut grenada aia. Cum cad grenadele la ăștia, mă. Prea bune. Mă, e super stres, super stres. Îmi place să fie așa, frate, că până la urmă cele mai bune echipe din lume, bro. Mamă, dar ce a bătut Suki pe ăștia, doamne, săracii coaie. A dat mucu, ești nebun. Bun și Carinio. Bun și fraierul. Da, dar de lucruri se plătesc și e logic, dacă joci bine, de ce să nu joci bine? Ești nebun, până la urmă. Mamă, ce a bătut joc, mă. West of Yasnaya, and then being able to rotate to Rosshawk, then the circle switch, they decided to wrap around north of Yasnaya. Great play by them, just ended up getting destroyed by 6. Era fericire, părea că ceilalți sunt așa. If they were even gonna try to make a push, they were gonna have to win 3 games in a row. So it's very unlikely for STG, but I did enjoy seeing them kind of take their future into their own hands. Alpha 7 6 puncte, IHC-ul 5, STU un singur punct. Deci probabil să vedem acum un clasament ăsta gen ceva gen... Cred că tot STU pe primul loc la 2-3 puncte diferență fiecare. Doesn't matter what happened in that game now. It comes down to these last 2 matches. Yes. Yeah, and I have a very interesting prospect for the last few matches. Hai no, și Leonardo, pot fi mai multe cauze, bro. Yeah, that kind of situation where the top teams aren't really creating that much of a lead for themselves, and it's really enabling teams like Nongshim Red Force to somewhat catch up. Like these points they just got maybe puts them back in a conversation again. I think it was done, but a big game like this, 7 might be. Și Sporta mi se pare că a jucat bine. Competing, and Sporta in particular had some great individual moments out there in the field. Yeah, and I think Nongshim Red Force is going to be kicking themselves. Salut, frate.
Mamă, intrăm în ultimele 2 meciuri, băieți, 2 Miramar la rond. Mamă! 10 minute de acum. 9 minute 50. Da. It's not one of the best performing maps. In the 4 matches that we have played, they've only been able to get 11 points. When we go to Alpha 7, they've been able to get 32 points. So you know what? Definitely a lot better. Bucurie, dă-te de pe motosivitor jos, bă. De ce? Uite ce fac le-am pus. Vezi? Te-am pus aici. Asta de aici. Asta e 3. Da. De ce nu le-ai luat și tu pe astea să le aranjăm? Păi, să dau timpul eu. Vrei să dai timpul acum? Da, că să facă să măcar să crească, știi? Hai, dă-le! Mamă! 130, 129, 128, 120. Mamă! Cred că dintre astea 4 în momentul ăsta, în astea 2 meciuri, în ultimele 2 meciuri, cred că între cele 4 se va decide. Da. S2G urcă pe prima pagină. Dar nu cred, dar parcă așa pare. Au, parcă au mai mișcat ceva astăzi, da. Da, și cade Face, o să fie Face de intrus acolo pe prima pagină, cu 0 win-uri. Uite că Steu au 3 win-uri, ți-am zis. Dar nu ce numai să bag parola, bă? Și că parola greșită. Pe patobaș cu caps loc. A, da. Nu m-am uitat. Sau așa, bucurie. Nu m-am uitat, sincer, să dacă... Dă un pic paleții ăștia, dau o parte, mă. TEDEREU șmecherul. Cu J sau cu Ș? Cu J. Te pup, Leonardo, mersi frumos pentru 2 euro, donație, bro. Trebuie să căști cu fir? Bro, nu neapărat să trebuie să căști cu fir. Dar depinde cu ce faci live, dacă faci doar pe tabletă, dacă faci, nu știu exact cum faci live, bro. Ce mă țin cu Alpha 7. Cu Alpha 7 eu. Which has happened quite a few times. Also, you guys have the Frost Festival currently going on. We had a great game of riding the reindeer to jump on top of gas station yesterday. We got to use, we didn't get snowballed luckily. We didn't get turned into snow. Oh, I didn't get turned into snowman. Did you get turned into snowman? No, I'm just using the snowball, like the blaster, to just create. Mamă! And we did open the magic crate. We won that fight. Yeah, we did. Zi-mi ce că nu te aud. Ești schilat. Să mor. N-ai, mă, am și talentul meu, mă, pe motosifuitorul ăsta. Nu sunt fraier. Am și talentul meu, mă. Mai sunt 2 meciuri mai sunt. Păi de ce scrie aici la crește recoltat? Nu făcut nimic asta sau? A dat buleală doar. Ce-a făcut? A dat buleală la teren. De ce? La crește recoltat. Nu are procente. Oh yeah, If I get it. If you get it, it could happen. I'll try. Will you? Will you try it for me as well? On your account? No, you your own UC. I thought you were a true friend. No. I carry you in game, okay? That's more than enough. De ce nu e pus adevărat? You know what? I'm gonna let you have that one. Că nu arată în curs de creștere, arată recoltat. Da, dar mașina are 99% din porumbul ăla ce ai pus. Și de ce? De ce? Pentru că e prost și n-a dat drumul la amândouă. A dat drumul doar la fertilizator și n-a dat de la amândouă. Oprește. Ce să facă, zi? N-a dat drumul și la semințe. Mai vrea și salariul el, mă. Mamă, bă, ce fermier. Ce fermier. 2023 Popularity Annual Gala event tutorial. Hey there, welcome to the 2023 Popularity Annual Gala. We've introduced a brand new fermier. rewards. You'll have to go through 10 rounds of 1v1 matches and compete to become the first ever PUBG Mobile Popularity Annual Gala champion. Nu e vina mea, pe uite-te, băi, și tu, Sabre, te uiți tu, frate, lasă-l pe Bucurie, că și Bucurie e aproape la fel de prost ca tine, bă. Utilizing a new ladder promotion system. Se dă el pe managerul, dar nu știe nici ăla de multe. Taci, că fac ce trebuie. Dacă mă arătau mai bine așa un pic. Hai să-l închidem pe vorul, să dăm un pic mai încet, că ne zăpăcește cu reclamele. Până începe meciul. Cât timp începe meciul? 5 minute. Trebuie să mai suportăm, băieți, 5 minute reclamele astea. Ce să facem? Măcar ne jucăm ceva aici de vân. Ai sport de noapte? Da, muncesc, frate, pe tot. Băi, e ferma noastră, știi cum e, dar când muncești pentru tine, n-ai sporuri, frate. Muncești pentru ferma ta, frate, muncești pentru... Asta ta, cum s-ar zice.
Da, asta e. Muncești și că muncești pentru tine, nu contează cât muncești, frate. Hai să fac o dată zi. Dar nu vă roțile de pe spate la 4 întunericul ăsta. dimineața, cum s-a făcut zi în brazdă direct. Uite și unde a pus bucurie, vezi ăsta sus aici. Acum eu reușesc să pun între. Tu ce zici, MDC-ule? Punem partea asta. Măi, o bagi acolo, faci puțin stânga-dreapta, să vezi cum intră. A, reușesc să o bag, ia uite. Perfect. Dar stă cam câșa de lângă. N-are nimic. Ia așezată, ia uite mă. Bă, nu am lucrat doar eu. Ho, că n-am lucrat doar eu. Mai trebuie 6 like-uri pentru 500. Mamă, că 6 like-uri să face 500. Bă, mă bucur că face măcar 500 de like-uri pe live-urile astea. Că sunt sigur că nu toată lumea e pasionată de competitiv și asta, dar mie îmi place să mă uit. Ce sămânță avem? Ce sămânță punem? Și mie îmi place să mă uit. Soia sau... Ia bă. Sau poți să pui și rapiță dacă vrei. Rapiță bună, rapiță bună. Da, 3 rapiță. Asta e rapița, nu galbenă, da. Așa, pornim semănarea, nu, că tu coboară semănătoarea. E V. Meciuri nu prea e raza drept la boloboc și ca de-astea eu zic formă să te duci cu alea, ori să le depozitezi undeva, ori să le vinzi. Că nu mai ai. Bă, lasă-mă mă, frate, că mai am loc, ce ai? Mă, de ceule, păi ce facem, frate? Păi facem 15 curse? Consumăm o trenă degeaba? La tractor? Economia asta nu-i bună. Uite ce face, ce vrea să facă, de ce, băieți? Mă, dar fac astea la miere de... Să moară băieți, de pe unul să stea să facă numai cu motul sivuitorul, ești prost? Mă, că n-am așa ce trebuie, mă, chat, nu e bine? Le pun și mai sus, mă, de ce, dacă nu-ți convin. Le pun pe 3 rânduri, pe 3 rânduri, pe 3 rânduri, păi da. Bai de cât. Opa. Dă-i până aud că face poc. Gata, a făcut poc. I'm not muted. There we go. I didn't like that. I didn't like that one bit. I've got to turn my microphone on. That was how Mad Max made me just then. Goodness me. Just wait until I get my impression. Zi, mă! Mă, ziceți, mă, băieți, că nu e chiar așa. E greu și cu tederică, e greu. Mă, ziceți, mă! Ziceți, mă! Ziceți, mă, că e greu! Cum selectezi să dai acum ăsta, să dai rapița? Păi, ăsta e acolo setări, frate. Da, dar nu-mi dă numai ăsta. Cum zice? Poate trebuie utilaj nou. Y, mă. Păi, Y, mi se pare că schimbi da, sămânța. Da, am selectat-o, dar nu mi-o dă jos, gen că vrea să seamănă. Dar fertilizează. Nu știu ce să fac. Cum dracu? Da, numai de acolo scade. Hai să o punem pe asta pe sus. Hai că vin eu imediat, stai așa. Băi, ridică și paletul ăla. Pe aia vreau să fac, vreau să-l pun pe ăsta aici. Că vreau să ridic paletul ăla, să-l bag acolo, în locul ăla, vezi? Dacă vine acum DSP-ul la voi și vede paletul ăla pe el. Păi da. Bun! Ia dă-te bucurie. Unde e aia? În primul rând că ridică semănătoarea. Pliază semănătoarea. Păi semănătoarea mai ridicată, mă. Da, da, nu dă asta rapița. Gen nu seamănă. Să mortul că nu seamănă. Seamănă? Scade?
Pornește semănătoarea. Păi trebuie să o și pornești, mă. Da, dar scade din fertilizat. Nu scade din rapiță. Scade din amândouă, mă. Fertilizatul costă mai mult decât aia. Da, așa a început și sap și nu i-a dat nimic. Poate mai dai și o lotură ca să degeaba. Nu, zic că scrie recoltat, nu scrie nimic că ai pus ceva. De ce mă mâncați ești? Nu scade, bro. No, eu zic că Sav n-a știut ce face, a scos vreo mufă pe acolo, vreo țeavă, vreun furtun, ceva și nu merge. De ce nu merge, mă? Cred că e chiar grea agricultura. Nu mai faceți mișto, că e grea agricultura. Eu am zis că e ușor să-i pice. Nu trebuie arat, nu trebuie arat, nu trebuie arat, nu. Camarat. Bă, mă, plugul ăla mai încolo, dă-l. Închide capacul, nu? Pornește semănătoare. Hai să o și culcăm. Și ce trebuie să faci, mă? Ba da, mă, am dat setarea aia. Am dat setarea aia să putem să punem. Păi și asta e cea mai scumpă, mă, băieți, mă. Semănătoarea asta. E cea mai scumpă, ești nebun? Da, mă, corect. Că poate să fie și de la sezon. Nu e, mă, că am dat aia sezonieră. Nu, am scos setarea aia, chat. Am scos-o. Nu știu de ce să mor. E bă, am pornit-o, mă, am pornit-o și eu și cobor, dar doar fertilizează, nu și seamănă fraiera, dar nu știu de ce. Doar fertilizează, chat. Dacă dau pe H, merge, nu vrea să meargă. Nu fi bună sămânța aia ce am pus-o noi, mă? Nu am scos arătura periodică, nu, Cristiane. Eu am scos aia sezonieră. Trebuie să cultivi terenul, deci trebuie să băgăm plugul, mă, chat? Din nou, ziceți voi? Trebuie să băgăm plugul ăsta din nou? Pe bune? Așa, un moment și pe urmă dăm drumul la meci. Asemănătoarea mea îmi scrie asta, băieți, asta e ultima asemănătoare, pe asta am luat-o. Păi și asta n-are, mă, și semințe și fertilizator, chat? Da, mă! Ne trebuie o de-asta, mă. Ne trebuie un cultivator de-ăsta, mă. De-aia nu merge. Trebuie să dăm cu cultivatorul, mă. Înainte și după. De la cum a avut înainte, el a fost închiriat. Trebuie să dăm un de-ăsta, cea, nu? Trebuie să dăm întâi cu ăsta și după ăla. Da, hai că îl scumpăr și ăsta. Dar merge semănătoarea aia, adică n-am luat-o degeaba pe aia, nu? Asta e bună, dar nu, ne trebuie 500 de cai. 320 de cai, dar pe tractorul nostru avem 300, cred că merge, mă. Sau o luăm pe asta.
Dacă are 320 de cai, oare merge? Nu, dar trebuie să meargă, da, aici nu. De care poți planta și fără să mai cultivi. Păi da, alea știam eu, că nu mai știu ce aveam înainte și... Ha, mă, lasă-o, luăm pe asta așa, cu 7,5 metri. Da, mă, aveți că v-am cumpărat de ăla. Trebuie să vă duceți să o luați dacă e. Trebuie să vă duceți să o luați. De acolo și trebuie să cultivați terenul. De asemănătoarea pe băutura. Las, că una mai ușoară să ducă, dar vezi că trebuie să luați cu gendirul, mă. Nu știu ce face Sav. E băceat. Azi că merg să fumeze, țigară, prost. Păi probabil fumează și stă făceat. Nu mai are voie, atât fumează, 2 ore. Înapoi la muncă. 50 de like-uri, vă mulțumesc frumos, băieți, să vedem ultimele 2 meciuri. 2 Miramar, șansă foarte mare și sunt super apropiați. Ste, Alpha 7, IH6 și 4 MV-ul. Să vedem, să vedem, să vedem, să vedem. Ba da, mă, Sav, cum dracu. Unde ești? Intră pe cameră și-ți dau. And this is the test of that mental improvement that we've seen from Alpha 7. Asemănătoarele mai mici merge fără să cultivi, deci semănătoarea pe canalul e prea mare, a? Respect. Wow. Right in the back of that chasing pack, 25 points behind for Weibo, and they've just put that first dent in it with the first elimination going their way. 3 players to face them from Nongshim. Și-mi doresc Alpha 7, și-mi doresc, chiar și-mi doresc să câștige Alpha 7, nu pe bune. The top performing Chinese team here wanting to keep that train rolling. Gap close by to Wings inside the building. The nade starting to come on through. Hai să vedem ce face Alpha 7 through the door. The M249 up the stairs. Miramar. Is it going to be able to withstand the full force of Weibo Gaming turning the corner? The answer is no. So goes half HP, but they get that. Mamă, ce au sărit VVG-ul ăștia pe NSR. They've drawn level. CG Evos here, we're fighting off against versus Major Pride, but you're right. The Weibo Gaming fight versus Nongshim Red Forces. Pretty big deal, honestly. That was one hell of a nade over the top side. Mamă, ce nade! Se merge final, mai e încă unul după. Uite, vezi acolo jos, meciul 17 din 18. Sorry, only Luxy left standing for Pmgc Evos. Major Pride. They have 3 players alive, but Luxy gets the first. A buggy over the top doesn't go for the full roll down, and a second for Luxy as well on Miramar. The old school performance for the Twins. Let's see if Nomi can be able to stand the test here against Luxy, because the flush onto effect looks close. In hand, the nade. The Molotov starts burning off the cover there. And another to follow it up. Close by now for Nomi with the SK-12 in hand. Luxy can't find the final shot. Major Pride. Mamă, de cât de frumos e că se dă așa un singur glonț, ce zic? Și e satisfăcător așa. Hai de ce zona Alpha 7. Mamă! Wow. Mamă! Că bătaia o să fie acum. Second to final match here on Pmgc. Jumătate de zonă iapă. Weibo Gaming in an excellent position to get across. If they go to the compound on the south side of this bridge crossing blank, they have a chance to have a magnificent game. Mamă, sau să fie meci foarte puternic. Mamă, Alpha 7 direct în apă s-au aruncat, mă, din zona a doua. Bine, mai sunt mașini pe partea aia, ce-i drept, da. Interesantă zona, nu știu Alpha 7 de ce abordează situația în care se meargă pe insulă. Nu cred că ți-ar da zona pe insulă. Ba da, mă, ba da, trece o apă pe insulă. Pe insula aia mică, gen, cu podul din dreapta. Că rămâne insulă. Dacă ți-arăt eu acum unde sunt. Sunt fix jos, fix pe bucata aia mică de pământ de jos, din cerc. Hai că ți-arăt acum.
Se duc fix pe asta aici. Wow. Ai înțeles? A, nu, ei au căzut aici în apă și se duc pe asta și probabil că vor să se ducă undeva pe aici. Că e cercul. Că e centrul cercului, gen. Și ce zic? Ei aici s-au dus în apă. Acolo să fie finala? Da, 100% cercul acolo. Da, 100%. Nu să fie sus, dreapta? Trebuie să se bat. Da, au și cu cine se bat. Bă! Vezi că scoate ăsta vreo 1-2 și nebunești. Nu joacă brazilienii ăștia așa de rock. They have got the top floor still under control. Senab Nah. dodges the nade once more. Boba low. The heal allowed to come through. Morph not quite fully coalesced now, but IHC across the bay looking to maybe have a chime in after this fight. Senab caught yet again. Upstairs he goes. He's allowed through and could look for the flush. Alpha 7. They're down to just Senab now, and the knock is bravo, bă, Sena, bă! Two players on the outside looking for this flush. L-a bătut pe care îl pe mafioso. Rămân în 2. Also looking for that chase. Aba nu. Two players on the inside and Yoru from Morph. The bottom of the tables could have an impact right all the way to the top. A resounding chance here for Morph, and all three of them are there. A nade from Cleon, blankets through the window. Good spell disaster, and Alpha 7 have more to worry about. The nade in doesn't find him, but there's Yoru to shut it down, and Alpha 7 out for the first of two Miramars. They make a good crossing, but Morph are just too quick. 16th place reverberates through the tables. Cred că au zburat niște telefoane pe sală acum. Certainly will crush the chance that Alpha 7 had here. Din zona nu e unde au zis eu ei că e oricum. Over towards that south side. Further up towards the north. Stalwart still out in the blue. Marș. Technically still ahead. Îi bate mără pe X. In the blue also. Down towards the south side of Los Egos. They prioritize. Dar nu știu, mi s-a părut ciudat rău de tot că gen, o să-i trapă direct din zona a doua, adică, bro, stai așa un pic că s-ar putea să nu fie acolo chiar atât de mult zona. Adică nu chiar din zona a doua poți să decizi care e ultimul cerc. Mama, adevărat fix ultimii au scos cu aia, incredibil. Ce căutau mură pe X pe acolo? Faptul că au venit din stânga pe drum direct. Cred că i-a trecut, da, dinainte. Nu e, vezi, ceva ce e STG-ul. Dă punct de bonus pentru IHC, STG-ul, bă. Dar oricum e bătaie mult acum, dacă zona e cum e. Da, e bătaie forță cu zona asta. Îi vede Elias, nu-i dă. Baron. Ce-a vrut să facă Lupus acolo? Mamă, jalnic au jucat Lupus, bă, păcat. Ce înseamnă, bă, vezi, bă, să ai o zi proastă, bă, și fix ultima zi, bă. Ai 2 zile bune la rând și fix ultima. E proastă așa, parcă nu ți iese nimic, nu știu. Acum nu mai au tragere de nimeni. Eu știu cum aș fi simțit eu. Da, mă, dar ei sunt mult mai ok ca și emoții față de tine. Că au mai trecut până asta de 25.000 de ori. Da, mă, dar să cadă pe 3 după 2 zile în care au fost numai pe 1, în ultima zi și să mai aibă un singur meci. Rașpa. Da, clar, acum șansă mare pentru IHC și STS să distanțeze, chiar și pentru DX, să vină și ei pe acolo. Adică DX au 11, au 9 puncte în față acum. Au 9 puncte de IHC, DX. 9 puncte le poți face meciul ăsta. Sometimes you got to roll the dice and hope they come up sixes. Pewebo, perhaps it's not come to bear here on Miramar, but there's still chance. Stalwart desperately needs Se dă sus zona, nu se dă jos. Stânga sus, da. Oh, mamă! Încă rămâne pe apă. Mamă, că rămâne pe apă și să sară multe echipe în apă. IHC floating down over towards Stalwart. Perhaps Icy gets a nasty surprise.
Am crezut că fac o... La început am crezut că fac ceva șmecherul de tot Alpha 7, dar din a doua zonă să sari în apă, să-ți bagi toate mașinile în apă ca să mergi pe jos, pe partea aia alaltă. Cam nebun, așa-i? Păi... Aici mașinile fac totul, mă. Ai cover, ai mobilitate, ai totul cu mașinile. Să ce prinde ei, mă. Bă. Ăla are mini 14, mă! N-are mini 14, mă, mâncați. E șmecher. We're looking to flow their way up towards the top side of the lobby. Now it's IHC, number 1 spot versus 4MV, dogs down. Trying to keep themselves alive here. 4MV, with that 4 position eliminated, they'd already lost another player. Mamă, cât tupeu, bă, să ai, bă, IHC-ule, bă! Cât tupeu să ai, ești nebun versus ăștia, să mergi cu bug-ul. Dar și joacă. Da, mă. Mamă, l-a băgat les. Mamă, a rugat Godless. Mamă, 7 kill-uri IHC-ul. Am zis, vedeți, că dacă dau ăștia drumul la win, să vezi cum rob. Bate locul 1 cu locul 2. Mamă. Chiar. And another knock, another flush. IHC starting to fall apart. 3v3. Both for this top spot. 7 eliminations already found for Da, IHC. 1 knock. And they are down to 3 with 1 knock on the forefront. Weibo taking shots over towards DXavier. Major Pride. Able to at least find a couple of knocks towards him. Here comes Silas. Mamă, vine SUG-ul. Won't go down, but he'll step up with the UMP. Au murit IHC-ul. Put him down. Mamă, cum e meciul ăsta, bă! Mamă, cum e finala asta, bă! Bucurie, bă, ești aici, bă, te joci fer, mă? Da. Uite-te aici, mâncați-și că e nebunie că joacă ăștia cu aia. Să duc și eu. They're going to be a little bit disappointed with this one because they also sit 5 points Asta, behind mierea the asta, top să spot cât going bani into the scot pe că am final încărcat match. acum e full. Unless Stalwart can take that from Bă, dar trebuia să mă lași, mă, să încar full remorca aia cu 3 rânduri. Da, de viitoare, frate. Nu, eu zic să nu faci ca el, Bucurie, că nu mai vinzi nimic. But it has just been the wildest PMGC we've had in a long, Mă, două long dată time sus here. stânga, unde este. S2G, În dreapta o dă. Acum ai SUG, dacă i-a stricat pe IHC, se zici pe ste, zic. Da, o dă. A dat pe stâng. A tot bine pentru ste. Here's the big money game. Unfortunate for the early rotation from WBG. I feel like it was heads up enough Te mai trebuie 5 punctele ăstora de to astea. make something of, but that's just how the circle Unul goes au deja, sometimes. 4 Two puncte, hard 4 kill. shifts up back to the north after that south. It's just going to be disaster for WBG on their chase. They were right down towards the bottom end of this chasing. Mamă. They've got 4 eliminations already. Nu cred că mai Alpha 7 nicio. Nici nu cred. Right up against you to Alliance, there's a chance, but it is slipping away moment by Și dacă moare Steu acum și de X-ul, vezi că și Alpha 7 nu are șansă. brings them closer to a sealed fate. Da, bro, și-am luat Cristiano, am pus astea de 2 rânduri, mai trage tractor, nu mai pot să merg cu ele. Fără mișto. Da. Dar cât are o remorcă? Are... Cred că are vreo 7-8 tone de miere maxim. Mamă, 7-8 tone? Da. Și nu e mult, nu? Nu e așa mult. Jerking your aim ahead, but not the second time around, so gets through and Flax not catching them. N-are, mă, n-are numai 10 tone 400. They're making sure they're being methodical about this. 26 de paleți. Avea trage asta verde, ești nebun? Cum, mă, bă, ridică, bă, remorca! Ca e hidraulică, se ridică! Ridicate. N-are cum să arăca așa încet, ce ai?
WBG making the cross, and it is being torn to shreds by UDO Alliance. Trebuie să spui tac shift-urile, da. Been made easier, but UDO Alliance's compound famously RRQ Athena's roots back in the day. Cred că mă încurci, Aura. Cred că mă încurci. Eu fac întotdeauna poze cu toată lumea, bro. Sau că ai vrut să scrii așa pe cea ca să citesc mesajul. Bă. Three players active. The blue zone now a major issue. You can see it creeping ever closer to WBG. Gap trying to reposition, but Olio just. Sau probabil că m-am încurcat cu Casim, da, e probabil și asta, da. Cu Hyman. Nu, cu Hyman nu prea semăn cu Casim. Dacă eram în Anglia, da. Da, ora, în Anglia, da. Îți dau bani că nu pot cu tine. Îți dau bani. Nu mai pot să... Nu mai pot să accept cuvintele astea. Nu mai pot. Avem români în finala asta? N-avem, din păcate, nu. N-avem român, dar aveți pe mine și pe BDC. Da. Suntem prezenți și fizic, și psihic, și spiritual, și... Și comentatori. Da, mai ales. Așa ceva, n-ai nevoie de dușmani. Tu nu mi-a picat glaciar din numai un card. Bă, nu contează. Nu contează, frate, că ești noob. Toți avem dreptul să ne jucăm, frate, jocul. Nu contează că ești... Full Miracle vibes. People expect them to do very well during this tournament, and they have. A fifth place is great. But Weibo Gaming want to go a little bit further here. I think a lot of hopes from the Chinese fans Am were in this încredere team. 4 eliminations found, and they have lived it. But for Stalwart... Nu, stai că o debanăm pe doamna Aura, să mai vedem ce mai zice. Doamna Aura, și unde m-ați văzut? În ce oraș m-ați văzut, doamna Aura? Că eu sunt din Suceava. Eu stau în Suceava, doamna Aura. Unde m-ați văzut? În Suceava, da, e zăpadă, da. Remember the tiebreakers as well. Stalwart currently 3 chicken dinners, the most of any. Știa că asta era mă și stai sau respect dama? Right now they do win all tiebreakers with that extra chicken dinner. That is the first tiebreaker. The second, placement points, which is bad news for IHC. So even if they get another chicken dinner, oricum au avantaj foarte mare cu zona aia, ești de bun. Avantaj super mare. Și cine mai oprește? FaZe-ul ce-i drept? FaZe-ul au jucat decentuți. Ok, s-au mai adică mai luat câteva fight-uri. Cred că și FaZe fac 100 de puncte și e mare lucru. E ultimul meci, e penultimul, bebe, e penultimul, bro. E penultimul, avem încă un Miramar după. Aceeași hartă, dar că încă un meci. There's also S2G on the high ground. Icy understands the position though and can hold him up. Hamzy under pressure. Yalla habibi, da. For too much longer. They're trying to break through. They've left Nurzid on the back lines for Stalwart. Mi s-a făcut foame, de ce? Ce-ai mâncat astăzi? Și mie mi-e foame. 2 felii de pizza din mall. Dar tu te cam plimbi în mall-uri, MDC-ule. Voiam să fac niște paste acum pe seara, parcă mi-e lene. Bă, să mă că-s bune pastele. Dar e târziu, până le fac. I mean, what a resurgence today. This team has. Am găsit în mall la afișe, ai scris și o faci, nu poți face cu mine, poza tot mă ia ora. Probabil m-ai încurcat cu altcineva, îmi cer scuze dacă n-a vrut cineva să facă poză cu tine, dar dacă mă găsești pe mine în orice mall, o să vezi că fac poză cu orice, nu refuz absolut niciodată nicio poză. N-am cum să refuz oamenii care mă susțin și care mă urmăresc. E probabil să mă fi încurcat, Aura, cu altcineva. Și probabil că de asta ți-a și răspuns așa. Dar
Dacă o să mă vezi la un eveniment sau dacă mă găsești undeva pe stradă, să știi că întotdeauna fac poze. In comes Stalwart though, they're just going to send across and S2G have something to say about it. They will take down top here up to 3 eliminations now. Top just under cover. Actually, potential to crawl back. The timer is ticking away. Adică eu n-am mai fost în AFI de foarte mult timp, că nu e în zona mea AFI Palace. Cred că mă gândesc AFI, zici. Dar eu merg foarte rar în AFI, cred că n-am mai fost, cred că anul ăsta n-am fost niciodată în AFI. Am fost de anul ăsta marmă în AFI? Cred că n-am fost anul ăsta numai AFI, ești nebun? Tot anul. Sau poate o dată, dar nu mai știu, random. Eu nu prea merg în AFI. Te-ai spawnat acolo, când greșeală. Da, nu mai știu. Cred că am fost anul ăsta, bă, bun. Te undoi oameni, mă! Au 5 puncte de placement deja de pe locul 5. Dar tot nu-i destul. Nu-i destul. iPhone 8 dacă e bun, Simona o să-ți meargă în 60 FPS-uri ăla, dar dai seama că dacă am portat acum 15, a fost 10, 11, 12, 13, 14, 15, că e de vreo 5-6 ani. Acum TEDEREU 10 era, Sergiu. TEDEREU 10 poți băga, bro. 16.530 am făcut. Ce rău? Nu merge la 60 de FPS-uri, în 45 merge. 8-ul? Da. Poate 8 plus merge în 60. Da. Deci probabil în 45, auzi. Și ia. Eu știam că nu mai știu cine avea, mă, Arsură sau nu mai știu cine avea de-astea, iPhone 8 sau ceva, nu știu. Cred că e de la... Păi cu steu eliminați, eu zic că mai are șansă Alpha 7-ul. Da, eu zic că mai are 100% șanse. Mâine vin pe 8-urile, bă, bă! Da, bă, trebuie să faci o comandă. Pactez 2 sau 4? 4. They can move forwards, but getting down to that roadside in the first place, really tough. You can see Cluck trying to Zi-mi de ce mai are șanse Alpha 7-ul. Get within that nade range. And as you say, you've always got to be worried about Shadow. Ne ține așa, frate, fix pe ultimul meci, mă. Că nu cred, în momentul ăsta că Steu nu are mai mult de 10 puncte. N-au mai mult de 10 puncte, băieții. Păi Alpha 7. Este că dau înapoi, dau un kill, ale 5 puncte. Păi da, și că am mai luat 4 puncte pe placement. Au murit pe 4? Da. Nu pe 5? Cred că pe 4, dacă rămân acolo sus. Da, aveau doar un punct. Un kill. Seeing that they've got a lot of util still on board, Mormon nails it once again. Meller and Mormon. 136 au și Alpha 7 cât au? This combo is 136, 135 au. Nading out the forward positions. Aveau 2 kill-uri, auzi. With all 4 of their players alive, this anchor that's keeping them safe on this flank, but Shadow is still there for Titan. If this goes, da, mă, să mai mișto pe 8-urile, mie îmi plac mai mult, David. 130? Mamă, 6 puncte, ce ai, mă, 6 puncte o meci. Ciuceana, ești nebun, e bine, rău. Cât au putut să reziste? Cât au putut să reziste Alpha 7 cu atât de multe meciuri proaste, frate? Olio, no nades available. U2 Alliance. Some good shots again from Flax, playing up on as high as possible. Circle will push him out eventually. Mai meciuri, nu? Sau mai unul? Mai unul în afară ăsta. Nice nade. Oh, huge nade. Olio goes down. Da, Suceava, da. E de padă, da. Ce premie pentru locul 1? $500.000, bro. $521.000. Acum nici nu pot să mă bucur dacă câștigă FaZe, sincer. Eu neapărat să fac pentru a face comanda? Nu. Nu neapărat, nu, Sergiu. Dacă îți face cont automat dacă dai comanda. To get towards the end of this day with a chicken dinner, a 13 elimination one at that. You would be happy. Că dai tu acolo, mi se pare că e o selecție dacă vrei să-ți faci cont sau nu. Da, nu e obligatoriu, bro. Nu-ți face. Mormon and Miller dancing around one another and 2 players from U2 Alliance are there. Olio flushed away and 10 eliminations for FaZe. Massive game for them. Mamă, Shadow încă e rămas în viață, mă. Respect, au omorât zona.
took that one away. An 8 over the top won't find Iftar for the play zone. Instead, Finala claims that he's forwards. The mischief maker himself. Are să facă flax. Sau? Ba. The road rash is strong and FaZe drag it to victory. Două winuri au FaZe, mă, și ele au făcut unul FaZe. They'll take the 12 though and a 22-point game. Nu se știe, băi, aș vrea să câștige Alpha 7-ul. It always is last minute for them. Aș vrea să câștige Alpha 7-ul, dar nu se știe momentan. Mai avem un meci. Mamă, încă un meci. Plăti cash, da, se poate plăti cash la momentul în care vine curierul, dai rambursă la ele, bro. Poate și la curier, sigur. Doar asta e singura modalitate de plată pentru moment. That is where things count. It is so tight at the top, tighter than a yoga store, and I'm honestly not entirely sure how this is going to pan out over on the last Miramar. Who's going to be able to pull out that FaZe jutsu and claim that final chicken dinner? A last minute resurgence. Cred că FaZe-ul cam păcălește top 8-ul, bă, de ce? Da. Merge înainte, George, dar acum pentru moment nu merge. Pentru moment, dar o să scoatem. O să punem din nou plată online. Dar erau top 8, parcă pe 8 erau top 8, pe 8, da, pe 8 erau. Și au trecut de 100 de puncte. Ce anume? Cred că au trecut de 100 de puncte. Au urcat pe 6. Bă, lasă-o acolo! Ia să vedem. Au avut win. Aveau 90 de puncte. Cred că au făcut 110 puncte, dacă nu încurcă echipa. Nu cred că o încurci. Mamă! Muncitul e ăsta, băieți! Da. Uite, 29 de grenade, 29 de smocuri, 25 de grenade. Te pup! Te pup, frate! Te pup, Pablo Chester, cel mai frumos bărbat din Istanbul. Te pup, frate! Știi cum e, ne-am fi dorit să fie Nexus aici, dar știți cum e. E greu, măi! There is an opening for FaZe to maybe sneak it on through for Thailand, but it is going to be stiff competition. It is all down to the final Miramar. Yeah. Hai că am crezut că ne arată clasamentul. Hai că da. Mai durează un pic până la clasament. Bă, dar mi-a luat bucurie, mă. Dar mi-a pus aici din nou remorca. Dar pune mai aproape bucure remorca asta, bă. Mi-a luat tractorul. Împinge cu moto. Nu, mă, nu, că vin cu ăsta, frate, că este, vezi că e electrică să ești prost. Ce autonomie ai? Nu știu, că scrie acolo, uite, bateria acolo. Avem stație de încărcare acasă. Ai Duracell? Avem stație de încărcare aici, uite. Da, uite. Două prize, nu? Două, dar dacă vrei să încarci două tractoare, sau încarci tractorul și motosivuitorul. Vezi că acum merge asta cum trebuie. Ce? Prostia asta să stame. Merge? După ce ați dat cu ăla, nu? Da. După ce ați dat cu cultivatorul. Împinge ăla cu paletul ăla de un picior. They were kind of set up in a bridge, and I don't know if they were trying to figure out if they were going to bridge camp. They just weren't. I-am spart lemnul. Are lemnul spart acolo. A rupt paletul, mă, uitați-vă la el, mă. Nu l-am rupt, mă, ho. E doar așa. Costă o grămadă de bani în palet ăla. Cu puțin 60 de lei. That was such a big gamble to go for the Lost Egos Island. I do not know why they went that early on. I think they could have gone actually for FaZe's compound instead. They just maybe swim across if it keeps going down on the island, but they just commit to it so early. Ce fluieră. Mă, ce de fluierați! Am 22 de puncte au făcut FaZe pe meciul ăsta. When you have Stalwart still getting points, I see Pop in the hell off, especially
That sets again a scary kind of situation for Alpha 7. 22 au făcut, mă. Then on top of that, you have our MRPAs crashing on them and being able to beat them. That was very. Vezi că vine factura la curent, adevărat. Adevărat, pe 380 ăla. Dar noi fără curent, bă. Și pune și tu frumos pe le pun, mă, le pun, dar trebuie migăleală frumos. Aveți răbdare că le punem, dar n-avem timp, avem timpul disponibil. Dacă ai intrat, Sav. Da, pe 7 la foarte puține puncte de 6, cred. Hai că încă n-avem clasament. Lasă-l Sava că merge automat. Dacă vrei el și fără. Sau du-te el pe ăla și... Care e celălalt? Nu știu că merge ăsta. S-a blocat. Că mă duc cu asta să alimentez, că nu mai am. Bă, dar câtă miere mai aveți? Bă, nu știu, se face miere continuu. Vreau că video ai 2080 Ti. As we said, didn't quite get the elimination, so maybe it's going to be a bit different. Oh, 1 point. Going into the last match. Mamă! Bă! Urca pe 6. Până și de X-ul, frate, au șanse. Da. Au 13 puncte. Dacă fac un meci de la senzațional, e nebunie. Procesor i9900K. Ce strâns între top 3. Dar oricum, eu cred că între ăștia 3 se va da verdictul meciul ăsta. Alpha 7, IHS sau ST. Între 1 și 2 un punct. Da. La ultimul meci. La ultimul meci. IHS-ul, bă, da, a jucat bine rău de tot IHS-ul. Au tempo bun IHS-ul. E posibil să câștige ei. Nu știu. Da, bă, uite-te și învață, da. This would be one of the biggest comebacks for IHC though. Like in the history of PUBG Mobile Esport, where they qualify from the last game of last chance in the league stage with a double MG3 push onto reject to qualify into the grand finals and maybe îmi puși frumos, mă? back into Mongolia. Chat? push to win PMGC as well. Yes. Give me the same circle. I would love that. Well, I mean, speaking of that, right, we've been harsh on Alpha 7 in the position they went through in those Hegos, but what about Xavier? They went down towards the island as well. They tried to swim across right to the open arms of FaZe. Îi dau TEDEREU moderator? Ia că a făcut 622 de lire. Ok, spămâtă-i. E ceva. Hai da, dar de când ne jucăm, n-am alimentat deloc în asta, în combine. Și am dat forjă. Bă. The thing with Alpha 7 though is that I don't even know, they were kind of questioning their own play because you saw them go circle, but they still stay within the bridge, very just hesitant, waiting to see what was going to happen. There was no actual, okay, this is what we're going to do. Am mușcat un pic paletul ăla, dar n-are nimic. And honestly, as much as I'm hating to say it, I think it's going to be between these two teams. Pune bucurie paleții toți pe dungă. I feel like they are going to be a tough spot to be in IC. Hai, acum vine bucurie când ne uităm noi la meci. Azi că vine bucurie, ești nebun să ne dea paleții în boală. Băi, am luat 6500, am luat cât am dus. Bă, ai luat, da. 10 tone am dus. Bă, respect, da. Și unde-s banii? În cont. Al cui? Totul e pe transfer bancar aici, MDC-urile. Al fermei nu. A, mă, că se pun frumos, mă! Bravo, mă, și eu, mă, agricultor, mă! Bă, dacă alimentez, cred că ți-o și spală, bro. Cred că e spălat ăla, da? Mi se pare prea curat, la cât am lucrat. Da. Asta ce face aici? Prea că Duda. Se uită la mine, cum pun paleții. Să tragă așa un pic, să-i pun la dungă un pic. It really is unpredictable, and also the other unpredictable factor is going to be which one of the other teams, right?
that are not fighting for the championship. Hai, mișcă, că iei bani degeaba, cu toți guta în bătii. Iei bani degeaba, prostul dracu. I wanted to bring it up, but I'm glad you did, and I didn't have to be the one to do so. It's very possible. Yep. Thing is, it's like it's a Așa, tough call, right? un cheat, să la ce vă plătesc. But you do have the ability in a battle Șef de șantier, mă. Bucurie. We could ruin the surprise. JCB-ul ăsta, îi dau ăsta JCB-ul, gentilul ăsta trage, băiete pe el. Trage, mă, ăla e regele. A, mă, se vede frumos acum, băieți? Se vede frumos? Ziceți voi, să nu zic eu. Zi, domnul motosifuitor. Eu stau acolo, supervisor, și de-aia aici. De ce ești jocul pe pauză, că nu înțeleg? Că aici e bucurie. Zice, dacă eu sunt, zice, pauză. Dacă tu ești adminul. Acum deconectez. Am ajuns eu cineva, mă! Fermier, apicultor? Bine, ăsta e cam strâmb pus și o să avem probleme cu el. Am luat un pic cam strâmb în cavaș pe ăsta. Nu le mișca pe alte ca le-a spus la linie, trăiască ție. Chiar să tăiești și cu IHN, nu sunt amândouă din Mongolia? Ba da, nu sunt amândouă, cea din... It has been incredible to see these teams take each other on so far, and I don't think it's going to stop there. Mai mergem un rând acolo. Merge, băieți, un rând oare. Puneți costumul pe tine, savule de apicultor. Prostule. Că o să jocul, bă, nu mai știu, că l-am luat de ceva timp. O spunem și peste, logică punem și peste. Eu cred că mai avem paleți. Îl îndrept pe ăsta, fii atent. Fallen off a little bit today, but they have kept up pace with the top tables. They are Ce la vale, MDC-ul, le vezi? Nu e bine. Îi pune și tu pe parte 1, pe parte 1. There may be a chance. I mean, it's 24 points difference, right? We've seen crazier things happen. Yeah, there's realistically still room for these teams to switch things up, to get towards that top 3. Realistically, it's sort of in that 5th place spot that have a chance at the trophy itself with 4MV, 116 points. Nu mai sunt și eu apicultor. Nu mai simt și nimic pentru ferma asta. Bă, dar trebuie să mergi să mă iau de asta. Fertilizator, că l-am consumat ca proștii, nu? Da. Măcar să faci 100% acum, ți da 2 tururi și nu mai e treabă. Stă un pic câși acolo, nu ție nimic! Avea patronul? Păi cam de patron are... Cam de patron. Ia, Savule, bagă și tu paleții ăștia, trăiască ție. Bagă și tu paleții ăștia cu motosivuitorul, bro. Ia să te vedem. E, nu! Trebuie să-l mai arăjesc pe ăsta un pic, să-l mai împing un pic acolo, dar un pic cu furca. Și pe ăsta la fel, că pot să-l împing și pe ăsta un pic cu furca, dar mai încolo. Ia dă-te un pic, Savule, dă-te un pic. O merge MDC-ule. Nu știu ce zic. Păi da, bagă-te și tu, nu așa în câș. Ba da. And guaranteed, no matter what, that they would beat Stalwart on the tiebreaker because they're only 1 point behind on that placement points. They would be even on chicken dinners. Get an extra. Marș, bă! Mă, că ești cel mai bun pe motosivuitoare și pe astea, mă! Mă, că l-am așezat, mă! Am pus King Upper să nu se... Bine, de fapt pot să o scot.
A, mă, că n-ai ce. Poți să pui savule dacă vrei acum, frate, dar dacă vrei, ți-mi întorc tractorul să pui pe partea alaltă. I'm getting flashbacks of the plane path to last map, Blank. Ooh, okay. Similarly cruel, diametrically opposed, other side of the map. Why not? We're going on a world tour for the global finals. Moving off towards our eastern side, El Azhar. Interesting place to finish this one off. A lot of high ground available. Teams Hai să mă întorc un pic. sending out that way. Chance for them to get towards that Pune frumos aici. During this game. And Alpha 7 looting up. It's going to be a nervous start to this game for a lot of players, for a lot of Savule, ai drum liber, frățiorul meu, la miere. S2G looking comfortable. Ăsta trebuie un pic împins, un pic în forcă, așa mai încolo. Și e bine, gata, e forță. Oh, haide mă, let's go, băieți! Ultimul match, practic în marea finală Pmgc, Global Championship, let's go, mă! Vreau beturile pe chat. Cine câștigă marea finală? Ia să punem aici. Cine crezi că va câștiga? Avem așa. Începe un sondaj. Aici trebuie. Cine crezi că va câștiga? Alpha 7. Ste. Măi, până în ordine, măi. Da, Ste primul. Da. IHC, Alpha 7, Ste. IHC. Alpha 7. Mai pune și pe DX? Au șanse și DX-ul. Hai să vedem sondajul. Votați pe chat, băieți. Votați pe sondaj. Să vedem. Bă, vezi că e ceremonia de premii, bă. Bă, de ce, ule, nebunești? Da, de seama ce mișto o să fie acolo. Da. De seama ce senzație vor avea câștigătorii. As DX find themselves one point further towards that top side of the lobby. Only 13 points behind that top spot. You got to start somewhere. Every single point will matter. Again, they're on 2 chicken dinners, meaning they still place behind Stalwart on that chicken dinner. de 3. Come behind anybody else on those tiebreakers. Hai să vedem. Steu 29%, IHC-ul 26%, Alpha 7 41% și de X-ul nu prea suportă lumea de X-ul 3% doar. Eu tot sper la un Alpha 7 în meciul ăsta. La 12 puncte de X-ul, de Ste, mă duc și pe la baie, revin într-un minut chat. Let's take a look at the teams moving early into this circle, though, because you've got Titan Esports Club and Nongshim, both in El Azhar now. Ia de o bucurie, cum merge treaba? Nongshim and Titans. Bucurie! Oh, that's right. Yeah. I've still been calling them Titans. It's unfortunate. They feel like Titans, honestly. Shadow does. That's for sure. Both central now towards that high ground. Alpha 7, though, I think is the main worry for me, personally. Pretty much on the opposite side of the map right now to the circle. Have a long way to go, and it's not a case of being able to do any of those cheeky rotations where they wide wrap round. No matter where they go on this wide wrap, they will run into teams. IHC underneath them in Monte Nuevo. Probably not the fisticuffs that you want to walk into, honestly. I'm most likely sensing a northern rotate. Stalwart making their approach now. Nearby to Loops. Off in the distance, you see their nameplates pop up. They are being so careful. They just want to maintain their course here, because 1 point behind them, IHC. Goodness me. These last few games for most people towards this top side have just not been what they wanted. That is going to be one hell of a mental fortitude test. Despre echipa lui Dorian Popa, mă? Lui Dorin. Like I said, just underneath the loops at the moment. Keeping a watchful eye on our current #1 spot team.
Xavier rotating in alongside Morph right Savule, tu now. aici pe tractorul ăla mic, Savule. Dar ce caută ăsta la el aici? Pe auto, ia-l tu. Mi s-a băgat pe ăsta teren și nu e terminat. Ia-l de aici, ăla mic. Și du-l pe ălalt. Ce caută aici? Că nu e terminat. Ahead in the final match because they're going straight through the middle of this S2G line. Carrillo close to Hamzy in the building. Are they going to take shots? Are they going to look for it? Now there's a response from S2G. Hamzy's close by. Has got that M16 and SKS. Not ideal to hold off a push in close range. He wants to keep them at arm's distance. Asta vrei. Big test for them. S2G's consistently been able to take down top teams. Alpha 7 versus S2G. Nade sent directly through the middle. Carrillo down. The start of a nightmare here for Alpha 7. Potentially at the hands of the home ground heroes, but IHC are on the south side as well of this blank. They are a little bit close by, a little bit too close for comfort. However, now the rally through for Alpha 7. Bravo! The high ground is dealt with. Dispatch to send up holds his nerve. Mama Silas! And now Silas has the chance on to set up. Nu mai au And it is șanse. going to be backed up as well. Alpha 7's dreams could come crashing down here. Brazil were at the top, moving into the final day. But now it's disaster. Razy with the nade. And Revo, the last to stand for them, wants the challenge. It's Razy with it. And Alpha 7 fall. Mongolia with the top two spots in hand. And they're going to fight off against one another. Brazil, right at the post once again. Failed to make it to the end. Ai mă, au sărit peste ei, bro. A cruel finish for Alpha 7 before the game even really has begun. We always knew that Alpha 7's major opponents were themselves blank, and it seems like they were victorious in that pursuit. It has been so unfortunate for them to get to the top spot and smell that winner chicken dinner and have it snatched away. No afters for them. Bune, bă. It's an early bedtime, but now Au mers direct pe ei, coai, pe bune că au mers pe ei. O meritau. De ce coaie meritau? Auzi, dar de ce meritau? Pentru ce meritau coaie? Da, coaie, și meritau și-o de-asta așa, da, meritau. Ce drept, da. Towards where FaZe are currently playing. Major Pride taking shots over towards Udo Alliance. Finn in the herd towards the center here right now. Da, ambii ăștia de pe unii de another team with that shot to get towards the top side of the lobby, but losing players now, not ideal, but again a team that can leave this game with their heads held up. Doamne, nu vine să cred, coaie. Taking shots over towards Udo Alliance and not quite over towards DXavier as well. One of the outside chances of jumping up those tables. 2 zile la rând pe 1. Acum o să pice pe 4. They want to keep themselves nice and tight together, but they are embroiled on the northern edges right now with Loops, with Morph, with Titan as well on that edge. Gonna have to be careful. 4MV picking up a knock as well. Can't count them out. Păcat, bă. Păcat. Paragen removed for DXavier. 123 points total. More au dezamăgit astăzi, chiar au dezamăgit, bă. Goes down a 4th place team. Goes down to just 2 with Levi's left low and alone. His teammate far away in the distance in the Lamborghini. But no matter the result here, Blank, Vietnam and DXavier can hold their heads high for the run that they've had. The impressive displays that they've given us so far in this tournament. Can they anul trecut top 3, nu? Stai sau IHC chat. Da, top 3 au luat anul trecut, da. Anul ăsta e posibil tot. Always that outside opportunity, especially when Levi's is involved, but unfortunately he's pulled straight out of the buggy. Seems like more of Că așa era întrebarea bună, cine moare primul, bă. Impact on the top of the tables today, taking down Alpha 7 last match, now starting to impact DXavier as well. It has been rough being at the top. Lamborghini needs 7 points. Sau de X? Chiar și de X au șanse, bă. Că nu uităm de ei. De X mai e
Lamborghini, care și mașina. Aoleu, da, stai că nu am uitat, scuze. Deci nu, doar între 1 și 2. That have changed PUBG Mobile itself. Eliminations is where it's at for them. Truly deadly. Speed, violence, momentum. IHC's 10 Mongolia, populația de 3,3 milioane de oameni. S2G. Day ruiners, year ruiners for Alpha 7. Now turn their attention to the other contender at the top of the table. What a way to play for the crowd. In the final moments, they challenge two teams who looked terrifying and looked to topple them off. No, mai este S2G making enemies of multiple countries right now. Jale. If we can't win it, no one can. That seems to be the mantra. IHC still carrying on though. They had a long journey themselves, just like Alpha 7. Circle moves far down towards the south. E frig rău de tot, mă. The water as well. E neocupat 70% pentru că sunt numai munți de aia nebuni. Sunt numai munți de aia mari rău de tot. Și de aia nu e ocupat orașul. Great stuff from this team. The Indonesians did need a little bit of something given over their way because this tournament has not been their friend. The grand finals here at the Pmgc leaves Indonesia at the bottom of the tables. They still have a chance to ladder up somewhat, but it's really not going to be that far, I don't imagine. Chiar îmi pare rău de Alpha 7, bro. Chiar mi s-a părut că ieri și alaltă chiar au jucat bine, bă. Da, și îți doreau să câștige, da. Da. Mi-ar plăcea mai mult dacă ar câștiga Brazilia decât Mongolia, bro, pe bune. Dar n-am zis că ești nebun, bravo că joacă și au câștigat. Dar mi-aș fi dorit mai mult să câștige Alpha 7. Nu știu, astăzi mi se pare că au fost și foarte mult presați, mă, de alte echipe. Alpha 7, chiar mi s-a părut că n-au avut liniște aproape niciun meci. De seama, erau pe 1 la începutul zilei, toți au tras pe ei. But remember the tiebreakers, blank. 3 chicken dinners. 4 stalwart. Exact, erau ca drincă Grigorane dacă erau aici, nebun. Ai văzut aici pe Octavian și pe Capahala cu Dorin? Mamă, nebuneai, mă! Bă, zone au mai avut, mă, de ce ziceți de zone? Că au mai avut Alpha 7 zone. Și pe Erangel au avut zone, au avut, mă, frate, zone, n-au avut liniște ei, nu știu. Au bătut prost, au sărit oameni peste ei. Well, the iron's hot on that northwest edge, looking for a third party. It's worse for Weibo Gaming in this position, though, for it. Mamă! Third party, IHC, the backstop to this. Ce zonă? South edge. Mă uitam unde-i HC, dar nu-i văd. În afară de Și WBG-ul juca bine până azi. Și uite cât de repede mor acum. Na, au uitat. Mulțumesc frumos pentru încă 23 de like-uri, face 600, încă 23. Da, era nebunie, mă, dacă erau next. Câștigătorii de anul trecut, anul ăsta... Over the top, Weibo Gaming looking to fight on, fight strong. The top performing Chinese representatives here in the grand finals. And IHC just looking to keep it together into the vehicles. They have to go further. Wow, dar încă ne arată clasamentul la ultimul meci. Da, zi, crezi? Cred că au și eu, era. L-au uitat. Stun grenade popped. Zol immediately looks away. Does not want to be blinded by the light and will instead look for the boogie out of there. Wymau though steps over the top side. Spots the retreating player, goes to this breakdown, but Zol on a swivel. Foarte bine a jucat Ziola asta, scoaie, incredibil de bine. Mi-aduc aminte de East de ieri, la 4MV. Mă jur, coaie, ce bine joacă copilul ăsta.
Cred că vine și Godless, că cam Godless e cel mai bun de la ei, dar eu l-aș jucat mult peste el astăzi. Godless n-are niciun Dumnezeu. 50, Grigorane, 50. În 3 oameni steu. Și probleme mari. E posibil să mai rămână în 3. Mamă, cât de bine a tras, frate! Oh. Indonesia did not catch the memo, Blank, that they are at the bottom of the tables because today they have been devilish to these teams looking for that chase. IHC already in the lead. Blank, they have a 3-point advantage right now. Haide, Savele, cu tupeu, cu tupeu. Așa mă, ce frumos le pune Sav. Bravo, Sav. Vezi, ai zis tu că dacă faci win HC-ul ăsta. Ți-am zis de ei, ți-am spus de ei că îi văd prea puternici, îi vedeam prea puternici pe bătaie, frate. Ziua le bate și pe top acum. Bun. N-are ce să trage asta de aici, de pe burtă. Nu știe, nu se uită aici. Action is down in the meantime, and it is all up to top. Nu, dar nu mai are ce să facă asta. Nu se știe. Dacă mai moare și pe demo. Up, running towards him. Shots are coming through. Top so low. A vehicle's over the top. And Alex takes him down with a vehicle. IHC campioni. IHC, the annihilators of the lobby. How can you do this at Pmgc in the grand finals? Over 100 eliminations. And with the rear axle, clothesline their opponents. Time and time again, they are into the battle, and they ride strong. They lose fuel, but they prove that they have depth beyond measure. These fights just keep going their way. Mongolia at the top. The only team that can take them down from here comes from Mongolia as well. A Mongolian 1-2 guarantee, but will we see that third? Pmgc Evos. Chiar dacă mor acum, nu. Looking to put to bed the nightmare that has been IHC. The demonic beast. Se duce oricum în zonă Godless că e... Pmgc. That has left teams ravaged. Au 140 de puncte. Spray over to Godless, the last player from what is very likely to be your champions here in the grand final. Băi, HC-ul meritau doar pe simplu fapt că au jucat foarte bine ieri și azi. Unexpectedly made it happen. Și chiar all the way to the top with a 7-point match. They take down și ideea e că nu... Zic, nu le-a fost frică de bătaie efectiv la IHC cu nimeni, gen. It's all up to 4MV. Can they push Alpha 7 out of the top spot? Și că vine survival și asta e adevărat, o altă șmecherie. They don't know if they've made it. Alex is unsure. But they'll be called up to the plate soon. Ah, a murit și HC-ul. 2 points on the cards for 4MV. Da, nu mai are nimeni. 141 de puncte. Means that those 14 points that they were playing at the start. Vă bune, Mario, vă bune, vă bune, vă bune. They were 15 with the extra elimination point that Alpha 7 were able to get. But they're down to just. Îmi pare rău, bă, de Alpha 7, chiar îmi pare rău, dar... Mai buni ăștia, chiar au fost mult mai buni IHC-ul și Steu. Astăzi, în ultima zi, chiar au părut că își doresc să câștige. Clasamentul cu mie așa rămâne. In these tables, in these totals, and you can see 4MV just want to find these reses. A banked nade, but Dino's in the stairwell. Puts it in through the other window. And there's a res onto East. The backstop is there. Dino with a DBS. Sees the window side and he goes down. Nice. More through an Apex adds to the tally. They are slowly dragging themselves tooth and nail for a Mongolian 4MV poate să-i mai întreacă pe Alpha 7 și pe 2X, mă, dacă câștigă meciul. Greu. A spus clasamentul. Effect out in the open here. East needs to be brought back up. Doc. The main man removed. Dai seama ce te oftică ăștia acum de la Da, coi, ce ai, mulți bani mă în joc, ești nebun. Băi, și-au fost la un pas, la câteva puncte.
for that third place. 120 de puncte au și aia 141. N-au mă cum să facă 4 nimic. Decât să mai întreagă pe Alpha 7 și cam atât maxim. The tiebreaker blank will go Alpha 7's way, should it come down to that. So they need it clear and free. They'll need everything right now. All your support. The Mongolians already happy, chuffed to bits. But can they get even more? For the first time, it is possible for one country to do it all. The three-piece will be... Dacă 4MV ar lua locul 3, să primi 3 toți din Mongolia, bro. Ești prost? Și mișto că s-a decis campionul în ultimul meci. Păi logic așa se întâmpla. Nici am emoții la asta, ești nebun? Și IHC nu așteptam. They need to deal with effect. Into the smoke, outbreaks through the smoke, and he will fell down in the face of 4MV. 121 de puncte au în momentul ăsta. Plus încă 3 au 124 legate cu DX-ul. Streaking their approach, but it is there. E posibil să ia 4MV meciul. Chiar e posibil. Redface taking shots, tagging away the vehicles, making exit hard now for 4MV. But his face, out of nowhere. From on the low ground, and Lynx is completely out of position. Pmgc Evos is going to have to regroup with them to help him, but Norman spots him out and will take him down. The final match coming to a close now for all but 5 of our teams. Mormon and Mela. Rightly so. The last 2 for FaZe. They've really gone for it. East up on high ground. Has an angle. Că pentru să mai mult era vorba de Pmgc champion. Da, frate, că $500.000 sunt puțin bani, ești nebun? Desigur că nu joacă pentru bani oamenii ăștia. Sunt 100% sigur, frate, că nu joacă pentru bani, doar pentru titlu, frate. Că puneau cupa pe masă și li se punea friptura în farfurie, ești nebun? Aveau cupa pe masă, frate, sunt sigur. Că nu e vorba despre bani la... până la urmă. Split from his teammate Apex, who gets that first aid off. Redface behind the tree, peeks out. It's dangerous. It's a full face. He needs that tick. He needs that last shot to come on through. Up on the top, it's Redface still taking the shots with the mini 14. Rămas în 2 oameni, 4MV, no, cred că mai poate, mă. Oricum au luat locul 4 totuși. Finishes off 33Z. A spray from East. Just pre-firing onto Redface's position. Tags him hard. One more shot would do it. Nu sunt bani real, bro, așa e, Marius. Nu sunt bani real, bro, sunt de Monopoly. And diving out of the way. Finally does fall. De Monopoly, Marius. And 4MV down to 1. Redface din Europolis, frățiorul meu. Looking for an opening there, and the spray down onto Redface from Sunan keeps Apex in the running. Sau V-Bucks, da. I don't know if there's enough points left in this lobby for them to make it blank, but by God, is it close. With only 2 players on FaZe, 3 on 628, and 1 over towards Pmgc Evos. They can certainly try ladder, but they would need eliminations here to make it happen. Sunan goes down to Misery. And it is going to be between FaZe and 628. The hero spotting out, Sunan down. Should just be down to 2 players. There's a possibility that we're in a very limited count of players remaining, but Apex still has to move forward. 4MV have the outside chance, but FaZe also there with the 3rd place potential for Thailand. Ce face? A little bit further away. Ăla mic. Pmgc Evos. Eliminations all down to Misery. Bă! 2 players. Pune-le mă ghingile pe ele. Just to move under the purview of Misery. Dă-i lui, Sav. Pushed off slightly earlier for Pmgc Evos, and Apex for a little while longer to make his approach. Am vrea să le pună și pe astea. Apex moving. Le pune și pe alea, mă. Pmgc Evos, Misery. A început 2 rânduri, mă. Healing up with the bandages. Păi locul 1 ia 521.000 și locul 2 222.000. Sunt $300.000 între locul 1 și locul 2. He's made the crossing. FaZe only on 2 eliminations. I don't think there's enough points in this lobby for them to make it.
Eliminations for 6-2-8. We're down to just the top 3 now. Câte pentru top 3? 5 puncte. Fiindcă 4 noi ne mă. iubim, 131 da, blank is the da. point mark that Alpha 7 sits at in third place. They need a chicken dinner. 1-2-2. 4 MV-uri, cred că dacă iau win meciul ăsta, 4 MV-uri. With that extra point. Sunt și ei pe locul 3. 6 points from the elims. A chicken dinner. They'd need 1 point after that, so they would need the final elim and the chicken dinner to make it. De persoană, nu de echipă, de echipă, de echipă. If they're able to get all the Cum way. ar fi fost de persoană să se bună cap. All up to Apex here. Încerc și eu să joc așa That I ceva. don't think anybody would have seen coming. Cred că bucurie. Has to get past Solo Phase, zicea he has to bucurie. get past. Solo squad ziceam. Toți primesc, toți primesc, toți primesc. Still on this side of the road. They Toți primesc, chiar și locul 16 primește, bro. 5 nades in hand for 100.000? Apex. 100.000, 100.000. Stai 2, 3, 4, 5, 6 ani, n-am găsit strângi. We'll continue crawling forward. 0 here for Phase. 6. Da, cu banii ăștia pe bune în Mongolia, cred că îți faci mare business, ești de bun cu banii ăștia. All the bells and whistles to get him through to the end game. It's just getting there. And with 6-2-8 with such an awesome compound, really hard to deal with this. If FaZe bring the aggression over to their side, Apex has an open. Adevărat, bă? De ce, cât o costa în Mongolia o casă? Nu, 100 de lei? Auzi, bro, 1 milion, 1 milion, bro. Very daunting. Needs to be careful, but it seems like he's managed to escape the first volley, but position now completely known. You see Shing is calling that out. Teammates readjust. 6-8. Prețuri ar avea ăștia. Ce PR-uri avea. Find those top 3. Apex not quite in yet. Mama, Apex încă nu e în zonă, bă. Prea Widow Apex. Yeah, pushing out with the nade. He gets on target with the end of Apex. Dar cam întârzie finalul ăsta de mici. Păi e mare șansă pentru 4 MV. Dar locul 3, locul 3 meciul ăsta, băi, este că locul 4 pentru 4 MV. FaZe, I don't think there's enough left for them to make that top 3. As the final moments close, blank, we see IHC rising to the top. The best team in the world, redefining what it means to play PUBG Mobile. Miramar to close it out first between 6-8 and FaZe. A good chunk of change between them. For both these teams. For FaZe, the last minute Andes at it again. Towards the final matches of the day. They did it in survival stage, last chance, and their league stage as well. Locul 16, un sac de cartofi. But they are still here. Apasă... Vezi că și-ți apare acolo la contract. Hai că la prețuri. Dai pe miere și dai pe ea. Să spui un pin. De sus de tot te duci. Aici, lângă terenul 7 îl duci. Sus de tot în stânga. The blue zone's the only thing that's going to take him down. Both standing in their own respective 1v1. Am mongolezi care lucrează cu mine și cu 10.000 de euro și au vilă în oraș? Mamă! Dar noi cu 10.000 de euro te-i... Păi de ce nu ne mutăm și noi acolo, băieți? 4 metri pătrați. Nu te iei cu 10.000 de euro. Asta s-a ocupat de toate. Adică e ca și cum dacă ai 300.000 în Mongolia, e ca și cum ai 3 milioane în Europa, nu? Ce s-ar vilă în Mongolia, Colibă? Vezi că nu e chiar așa, ești nebun? Vezi că nu e chiar așa pe stradă la ei. E un fel de... București așa pe stradă. Ce puțin în capitală. Bună aia, mă! Bună aia, mă! Bine, mă, și tu, Hero. Sau cine a dat? Hero, da. Obliterating their opponents. IHC are your champions. Hai seama, frate, ce ai? Yet another title, stomping on the face of Alpha 7. Ia uite ce costume au pe ei. Denied as well. It is IHC to claim the top. Caută ce-l pupă ăla. Ce-i pupă că au luat banii? Because this is a statement, blank.
Zeus Niște mongolezi. They just missed the net, but this time around it is a goal. Da, și plângeam mă mâncați așa acolo, logic. Not quite a hat trick, but there's still the duo up there. An incredible performance from this team. IHC, your frumos, bă. Da. Ladies and gentlemen, your 2023 PMGC champions, IHC! Frumos, mă, ce ai? Am venit cu cupa SG, o iau mongolezii. Respect! Sunt aici, am făcut multe kill-uri, nu? Mai așteptam să fie ceva mai special la ceremonie. Păi stai că nu știu că e ceremonia acum, stai că mai e. Gentlemen, come over here. Step with me at the front of the stage right here. Congratulations, what an incredible performance throughout this day, and what an incredible performance for the entire weekend. Congratulations. We're going to get some microphones over here for you so that you can chat with me. First and foremost, congratulations. Thank you. Now, I just want to talk to you right now how you guys, try and put into words how you're feeling right now and how proud you are of your team. Auzi cum vă simțiți și cât de mândri sunteți de echipa voastră. Танай баг одоо ямар хөө мэдрэмж төрж байна. Одоо ингээд өөрхөн багаар хэрэг бахарч байна. Багаар бол маш их бахарч байна. Энэ үртэл бас амархан байгаагүй. Маш их юм туулсан багаараа амар их бахарч байна. I am so proud of my team. We have gone through many things. So like we're like all proud of this moment. Takımımla gurur duyuyorum. Şu anki atmosferden çok mutluyum. Takımımın her bir birey üyesi için gururla bu anı yaşıyorum. I guess it's safe to say that you were fragging like absolute crazy. Bravo. Was that always the plan to go Bravo, for the băieți. gunfights? Așa e probabil să vorba adevărată, da. Vorba adevărată, n-ai înțeles pe Meciuri ce a zis? Ah, ba da. Ce a zis el? Ah, da, bă, da, n-ai înțeles? Da. Vorba adevărate. Și apa aia, te rog. Mi-a făcut o sete băiatul ăsta când a vorbit. Ăștia n-au cuvinte cu ei în vocabular sau cum? De ce vorbesc așa? Talentul lui, rizul lui. S-a făcut pielea geacă. Așa a vorbit, ești nebun? Voi n-aveți, bă, litere, cifre în vocabular. Dar ce vă gândiți oare? Bă, lăsând la gluma la o parte, cred că oamenii ăștia chiar nu cred că în Mongolia poți să trăiești măcar decent, ești nebun? Lăsând gluma la o parte, cred că pentru ei o bucurie enormă să câștige banii ăștia și cu siguranță se vor bucura de ei și vor face... Nu că se vor ajuta pe ei, ci că cred că își vor ajuta și familia. Așa fac ăștia de obicei. Așa ar fi normal și firesc. Și că pentru ei e ceva colosal să câștigi sumele astea. Bütün yıl boyunca, bütün turnuvalarda çok iyi iş çıkardınız. Yıl boyunca sizi destekleyen... Ia uite, mongolezi au venit de acolo, sunteți nebuni? Îți văd câțiva. Câțiva. Teşekkür ediyoruz. Bu galibiyeti hepimiz için aldık. Ce contează, mă, ce ai dat așa un picioare, mă, Rafi? Auzi, și ai dat așa un picioare. Ce contează, mă, frate? Au venit la parada aici. Au venit să joace, frate. We're going to head back over to the desk so they can break down the final moments of the PMGC Grand Finals. Vino spate. Vino pe aici, pe partea asta. Making history here live from Istanbul, putting Mongolia on the map when it comes to the Grand Finals. Să te poți încadra aici, să le ia pe toate așa. Uite, Maxim și încet aici. But you have to be damn proud of them. It's the right country, so I'll take it. But what a story from IHC, going from qualifying in that... Au Jordan nu și că duc rău. Păi dai seama, mă, că nu se prime bani câștigați de ei. Vezi că dispar, ia. Îți dai seama că nu se prime bani câștigați de ei.
Îmi dai seama că am mai câștigat până acum ceva. Dacă am găsit, bravo lor, ești nebun, bravo lor, ești nebun, chiar pe bune. Ia să căutăm așa un pic. Uai, ai. Unde sunt mă viețile mele IHC? Ia. Am mai câștigat până acum încă vreo 442.000 din competiții. Adică nu sunt fraieri. Plus 442.000, plus că ăștia 520.000, aproape milionul. Dai seama că am mai câștigat până acum, da? Dar nu, cum să zic eu, nu atât de mult precum, nu știu, Nova, SUG și toate alea alte. Au câștigat, Binișor. Au câștigat acum 520.000, bam. Au luat locul 5 la Pmgc 2022. Au luat, au tot luat ceva pe aici. Locul 5, locul 4. Au tot luat, băieți. Uite, PMCO 2020. Ia, vezi, mă. Locul 3 în 2020. Adică oamenii au jucat ceva. Nu sunt așa fraieri oamenii. Dacă din 2020 joacă, îți dai seama. Au luat mai mulți bani când au luat locul 5 decât când au luat locul 3. Mamă, MVP-ul! Ziol! Da, pentru toată ziua sau pentru tot? Cred că pentru tot, nu? Da, păi 37 de eliminări. În 18 meciuri ce ți se par multe? 2 pe meci? Păi dacă eu au avut 100 toate împărțit la 4. Hai că da! Mamă, dar cât de bine a jucat Zior, că Zior până acum nu era pe tabele. Lui Rafi încă îi se pare incredibil că ei trăiesc din PUBG. Și Finala Coba nu trăiește din fotbal, mă, viața mea. Și pentru ei tot sport e, pentru ei tot muncă e. Exact cum eu fotbalist, așa sunt și ăștia. Tot sportiv, se numește ăștia. Doar că joacă pe telefon. Mamă, mi se pare așa incredibil că pot câștiga din PUBG. E, da. Dacă stai să iei așa la prima, dacă te gândești pentru prima oară, da, e incredibil că dintr-un joc poți să te întreții și să faci bani. Dar sunt exact ca sportivii, băieți. Exact ca sportivii. But the big question mark for Alpha 7 always comes down to the last day. They seem to just not be able to get it together. Așa săracă Mongolia? Bă, eu cred că ești nebun. Mongolia. Eu cred că e, chat. Nu cred că e chiar așa, ești nebun. Uitați-vă cât de mare aici, are doar 3 milioane de locuitori. Dacă era așa șmecheră, credeți că nu erau mai mulți? Gândiți-vă că are 3 milioane și în 2006 avea 1 milion gen populație. De 4 ori cât România. Ce, mă? Cum de 4 ori? E mai mare decât de 4 ori. Ce aveți? Uitați-vă cât de mică e România aici. Uitați-vă cât de mare e Mongolia. Ce aveți? E de vreo 5 ori. But they weren't able to get it together in regards to the placement points. And then STG decided to put a target on their back and say, you know what? We're going to make it so you don't become the champions. If we can't become the champions, you are not going to become the champions in our house. Nu se poate cu el, ești de bun. Ia mă, cum e pe ăla, e pe aici. Mă, că în București se parchează decent, ești prost. Mă! Ferească-se Dumnezeu! Ăla era pe interzis, că văd că e cu sens unic aici, el era cu botul încoace. Mă, că e decent, mă, ce aveți? Uite blocurile alea cum fac. Da, mă, da. Mă, dar vreau să ies de aici, mâncați, și cum dau să... așa.
Hai că m-am pus cu ăsta prea aici. Wow, what a great finals. You guys at home are watching. We do have our play party now open. We have a chance to win up to 6,000 UC with top 500 getting a chunk of the 150. Ah, mă, că e un fel de... Un fel de Rusia, așa. Hai, dar nu știu. Așa mi se pare. You know what? I mean, I kind of want to go play it actually. I feel like, you know, IHC, they just won. Can they go back into that? They don't even need the UC. You know what? Take all the money they just won. Make it all the UC. Au istorie grea, bă, ce drept legat de istorie nu știu. Legit. Dar au o clădire mai șmecheră decât în București. Deci că e un pic mai șmecheră capitala lor decât a noastră. Au și drumuri ca lumea. 318 euro salariu minim, păi cam aproape atât e și la noi. Aproape. 400 de euro. Uite. Da. Nu 400 de euro și la noi. Deci nu e mare diferență. Dar faptul că e lângă China, cred că se dezvoltă un pic mai repede. Faptul că e localizat lângă China, că probabil vin și mulți chinezi. Bă, hai, pa, mult să-mi fac și tu. Pa, BDC-ule, pa, te pup. Te-am pupat, pa, pa. Și pare că au... Am crezut că au gen de-astea, ca și China gen. Dar aparent au ca Rusia. Vedeți? Gen... Cum se numește ăsta? Cum se numește... Kirili, cum naiba să zicem, mă, că nu mai știu. Ai taxe de 40%? Crede-mă, bro, că și la ei cred că sunt taxe așa mari. Ungurea aparține de Rusia? A, da? Alfabet kirilic, așa mă, alfabet kirilic, da. Sıra geldi bu başarılı süreci başarılı bir şekilde tamamlayanları ödüllendirmeye. Hazırsanız başlıyoruz. Da, da, parcă au... By recognizing our third place team. Please welcome Alpha 7 to receive their well-deserved award. Accompanying them, we have the general manager of Ce fac ăștia, mă? Davet ediyoruz. Ödülü almak için ödülleri Alpha 7 în locul 3, mă. Mobile Genel Yayın Müdürü Herman Jov'u sahneye davet ettik. Kendisi de geldi, ödülleri de veriyor. Bine, bucurie, hai, te pup! Premierea, băi! Congratulations to Alpha 7 for their remarkable achievement, a truly well-deserved third place finish. You may now exit the stage. Tebrikler Brezilya temsilcisi Alpha 7 güzel bir oyun ortaya koydular, istediler. Bu süreçlere de kolay gelmediler. Dar și pentru chirie, cred că nici Brazilia nu e forță, mă, pe bani. Next up, let's extend our appreciation to our second place team. Please Yeah. put your hands together and welcome Stalwart Esports to the stage. And to present their award, we have the producer of PUBG Mobile and Deputy General Manager of Lightspeed Studios at Tencent Games, Rick Lee. Sıra geldi turnuvanın ikincisine. Stalwart'u ödülü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Ödüllerini ise PUBG Mobile yapımcısı... Au pe de avion, da. Second place, mă, 200.000, mă. Am supărat așa un pic, parcă voiau și locul 1. Parcă e cam mai ăla așa fix locul 2. As you performed so incredibly well throughout this competition. Congratulations. Stalwart'u tebrik ediyoruz. Dileriz ki İstanbul uğurlu gelmiştir. Evet, kendilerine salonun dışına, Beach'in dışına alıyoruz. Evet, devam ediyoruz.
E frumoasă rosta la mă. Your 2023 PMGC champions, IHC. Please step forward and accept your well-earned award. And to present this award, please welcome back to the stage Rick Lee and the Senior Head of Publishing Business Division at Crafton, Raphael Lim. Kocaman bir alkış alalım IHC için. 2023 İstanbul şampiyonu IHC oldu. Moğolistan ekibi IHC'nin ödülünü vermek için PUBG Mobile yardımcısı Rick Lee ve Craft'ın yayın bölümü başkanı Raphael'im ödüllerini takdim ediyor oyunculara. $400, mă! Au luat, bă! Practic anul trecut a fost același price spre 3 milioane și SG a luat de 521.000. Çok teşekkür ediyoruz IHC ekibine. 400 Gerçekten mı? renk kattılar. İstanbul, Moğolistan ekibi IHC'ye ayrı bir şans getirdi. Kocaman bir alkış alalım mı onlara? You may now leave the stage and we will continue. Thank you so much. Thank you, thank you. You may now leave the stage, but wait there. We will see you very soon. Wait there. Eu nu înțeleg ăștia măcar repede engleză. Wait there, nu înțeleg. Finally, we come to our FMVP award, recognizing an individual's exceptional performance and impact throughout the grand finals. This prestigious award goes to Ziol from IHC. Congratulations. Sıra geldi turnuvanın en iyi değerli oyuncusunu seçmeye hazır mıyız? Ziol geliyor IHC takımından. Ödülünü vermek üzere PUBG. Cum rău de tot copilul ăsta, mă? Chiar aș ca bine rău de tot astăzi. Ieri și-a dat n-a rupt, dar astăzi chiar aș ca bine rău de tot. Bă, chiar e frumos trofeul, îmi place trofeul, mă jur. Chiar îmi place trofeul. Ăla mare. Jack l-a dat, mă. La nebuni. Congratulations to all of the winners and the teams who participated. Your passion and dedication have made this tournament a truly unforgettable experience. Congratulations. Ziol'u tebrik ediyoruz. Sadece takımının değil, aynı zamanda turnuvanın da muhteşem bir oyuncusu, en değerli oyuncusu oldu. Tebrikler Ziol. And now, for the final time, please welcome back to the stage your 2023 PMGC champions. Take your rightful place in the PUBG Mobile Esports Hall of Fame. Embrace this moment. This is your year. Make some noise, Istanbul, one more time. IHC, lift that trophy. 16 takım arasında şampiyon olan IHC kupayı kaldırıyor. Frumos, mă! Mongolezoi! Bravo lor, bă! N-am ce chiar au jucat național astăzi. Și ieri au jucat binișor, sau chiar bine, de fapt, că au recuperat mult. De pe 8 până pe 2. Da, mă, Suxer aici era, mă! Suxer, mă! Bravo, băi! Bravo, băi, Mongolia! Nu mă așteptam, voiam să jucăm la brazilieni, cei drept, nu mă așteptam, dar... Frumos și acolo, ești nebun. Frumos și pe Mongolia, pe partea aia. Oricum, 2 ani la rând, China, un pic Turcia în 2020 și apoi direct Mongolia aici în 2023. Ce să sperăm, băieți, anul viitor mai bine pentru Alpha 7, da? Cred că anul viitor mai au și 200.000 sau ceva aici de muncă, sau că am terminat sponsor, deci am înțeles. Vă pup, boys! Aveți grijă de corpurile voastre. Vă mulțumesc frumos pentru live-ul ăsta, 627 de like-uri pe care le-am strâns pe live-ul ăsta. Donații, membri, super chat-uri. Vă mulțumesc frumos, băieți. Ne vedem mâine seară
cu turneul de duo, prima zi de calificare, unde peste 400 de jucători vor juca împreună și practic vor mai rămâne undeva la vreo 80 după cea de-a doua zi. O să fie nebunie. Sper să vă distrați bun de la turneul ăla și abia aștept să văd cine sunt cei mai buni duo din România. Vă pup, boys, aveți grijă de corpurile voastre, ne vedem pe Instagram până mâine seară pe livestream. Vă pup, mă, aveți grijă de corpurile voastre, băieți. V-am pupat! Ciao, ciao! Boom!